Ramon Stase, am început cu IT undeva la vârsta de 15 ani, acum am 28 de ani. Și odată de-a lungul timpului, în ultimii 13 ani, s-au combinat foarte frumos aceste două elemente, ideea de IT și ideea aceasta de educație. Și în ultimii 7 ani am început să fac zona aceasta de educație. În latura IT-ului am început cu rețele de calculatoare, cu Linux, cu servere, cu securitate cibernetică, cu programare, cu web development, după care am tranzitat spre project management, product management și așa mai departe și am ajuns ulterior să fiu într-o zonă mai mult antreprenorială. Dar în IT-ul a rămas pentru mine pentru că cu asta am început și este un lucru pe care îl fac în fiecare zi și mă inspiră, în mod special pentru că mi-a oferit ceva ce nicio altă industrie, niciun alt domeniu, nimic din lumea asta nu cred că mi-ar fi putut oferi. Mi-a oferit un stil de viață care să funcționeze așa cum eu sunt construit. Probabil că unii dintre voi lucrați în momentul de față, unii dintre voi iubiți jobul, iar alții îl urâți, mai ales că trebuie să vă treziți dimineața sau trebuie să faceți anumite lucruri pe care nu le doriți. Din fericire pentru mine și mulțumesc lui Dumnezeu, aceste lucruri nu mai este un lucru necesar, să mă trezesc dimineața ca să ajung, să stau în trafic, să ajung la o anumită destinație, ci pur și simplu m-am trezit, m-am spălat pe față, mi-am deschis laptopul și am început să lucrez. Fac asta de acasă, pot să fac asta de la o anumită cafenea, de la un restaurant din centru, de unde vrea intenția și sufletul. Mulți spun: mamă, aș vrea să lucrez de pe plajă, de pe laptop. Credeți-mă că nu e atât de fain. Am făcut și chestia asta, dar nu e fain deloc. Când ești pe plajă vrei mai mult să stai și să te uiți și să te bucuri de apă, de soare, toate cele. Dacă stai și trebuie să și lucrezi acolo, îți bate lumina în display, nu vezi bine, ți se încălzește laptopul, te enervezi că nu poți nici să lucrezi, dar nu poți nici să te bucuri, deci e așa, e un mix. Ideea este că zona aceasta este foarte frumoasă și IT-ul poate să-ți ofere aceste lucruri și intenția cu sesiunea de astăzi și următoarele două pe care o să le avem, despre care o să discutăm imediat mai multe lucruri administrative, este să ne deschidă o lume nouă, o lume pe care poate am explorat unul dintre noi, o lume pe care poate alții nu am explorat încă suficient, de pe urma căruia, unul, să profităm din punct de vedere al stilului de viață sau din punct de vedere financiar, prin a ajunge să lucrăm în domeniul IT sau, dacă nu, atunci să fim mai buni și mai atenți și să evităm anumite riscuri care se întâmplă în internet. Mulți dintre noi, când ne culcăm seara sau când ajungem acasă, ne încuiem ușa. E bine, în anumite situații, când poate la fel stăm în apartamentul nostru online, în ghilimele, uităm să ne încuiem ușa pentru că pur și simplu nu știm că există una și nu știm că există o opțiune de a încuia. Iar intenția este să explorăm zona asta un pic mai mult. Acum, de-a lungul timpului, vă spuneam, partea de educație, am ajuns să dezvolt platforma Teachbit, o platformă care își propune sau prin care ne propunem să ajutăm cel puțin 10.000 de români să devină liberi cu ajutorul tehnologiei. Noi ca români, din păcate, avem multe griji care nu ne lasă să trăim la un nivel cu adevărat înalt din punct de vedere al stării emoționale și financiare și nu numai, iar tocmai de aceea cred că IT-ul este o soluție foarte bună pentru ca mai mulți români să ajungă să fie liberi din punct de vedere financiar, din punct de vedere al programului și din punct de vedere al grijilor. Să ne batem capul cu alte lucruri, să ne focusăm poate mai mult pe relații și nu atât să ne îngrijoreze faptul că nu avem bani să ne plătim facturile sau lucruri de genul. Și de asta sunt eu aici, de asta facem acest curs, ca să deschidem uși noi, porți noi și oportunități noi pentru cei care le caută și vor să intre mai în profunzimea lucrurilor. Acum, ce am reușit să facem până în prezent? Am reușit să obținem peste 4 milioane de vizualizări pe YouTube, peste 100.000 de oameni care vin anual pe site, peste 50.000 de abonați, peste 15.000 de participanți în cadrul webinarilor pe care le-am avut, peste 15.000 de cititori ai cărților pe care le-am scris din întreaga lume, mai multe cărți care sunt bestsellere pe Amazon, peste 3.000 de cursanți pe platformele noastre în 2016, sute de oameni care s-au angajat și alte mii de persoane care au beneficiat de pe urma materialelor, fie au avansat la job, au terminat facultăți de specialitate sau au trecut examene importante care i-a dus cu un pas mai în față în domeniu. De ce vă spun asta? Nu vă spun ca să mă laud sau ca să vezi, Doamne, ce grozăvie am făcut, nu, din contră, ci pur și simplu să vă ofer poate mai multă încredere că sunteți în locul potrivit, sunteți pe mâini bune și invitația mea este să vă lăsați ghidați și să vă lăsați
să vă dați voie să vă explorați curiozitatea. Cred că ăsta este un lucru foarte interesant pe care noi ca români cred că e foarte important să-l facem din ce în ce mai mult, să ne dăm voie să ne explorăm curiozitatea și să lăsăm la o parte acele dogme, acele polemici, acele cadre și structuri foarte sigure aparent sociale care ne spun tu trebuie să fii medic, tu trebuie să fii avocat, tu trebuie să fii aia, ci pur și simplu chiar dacă am mers pe drumul respectiv, poate acum mi se ivește altceva în care eu mă simt bine, în care eu mă pot regăsi și în care eu pot să încep un drum mai bun, un drum poate mai conștient într-o direcție în care vreau să merg. Bun. Acest curs este pentru persoane care își doresc să facă o reconversie profesională, pentru cei care vor să schimbe viața prin IT sau prin tehnologie anul ăsta sau în următorii ani și, nu în ultimul rând, este pentru acele persoane care poate n-au nicio treabă cu zona de IT, în sensul că nu își doresc neapărat să profeseze, ci pur și simplu vor să exploreze mai mult poate ca un hobby sau poate vor să se simtă mai în siguranță în internet. Poate ați avut anumite situații, anumite probleme în momentul de față, fraude, furturi, tot felul de lucruri de genul în internet și vreți să le evitați de acum înainte. Și foarte important, vârsta nu contează atât timp cât îți dorești și cât timp ești prezent aici și dorești să acumulezi mai mult, să faci o schimbare și să te duci în acea direcție care e cu adevărat importantă pentru tine. Bun, hai să vedem acum ce o să facem astăzi. În primul și în primul rând o să vorbim despre ce rezultate ne dorim. Pentru că unii dintre voi s-ar putea să vreți să vă angajați, alții s-ar putea să vreți să pur și simplu e un hobby pe care vreți să-l readuceți activ în viața voastră și vreți să-l faceți, să vă jucați, să explorați lucrurile acestea din domeniul IT. Iar alții pur și simplu sunteți în căutare, sunteți într-o etapă în care poate se încheie anumite lucruri din viața voastră și se deschid lucruri noi, dar nu știți exact cu ce se mănâncă și pur și simplu sunteți lăsați și vreți să vă lăsați așa un pic purtați de val și vreți să vedeți ce se poate întâmpla sau încotro puteți ajunge și cum viața voastră se poate transforma în mai bine. De asemenea, o să vorbim despre rolurile posibile în zona asta de securitate cibernetică și ce înseamnă chestia asta cu Red Team, Blue Team, care e treaba cu ele, de ce sunt importante și în ce direcție mă pot duce ele pe mai departe. Iar apoi, astăzi o să vorbim despre internet, despre adresele IP și o să vorbim despre protejarea noastră în internet, ascunderea identității și mai mult decât o să vorbim, o să facem. Pentru că o să fie o sesiune practică în care am să vă demonstrez, am să vă schițez câteva lucruri, după care am să vă ofer o temă de casă, iar acele de teme de case, rugămintea mea va fi să ne le trimiteți, să faceți în general screenshot-uri, poze, imagini și să ne le trimiteți prin e-mail la contact@teachbit.ro. Bun, cam asta ar fi lucrurile în mare. Spuneți-mi, vă rog, în secțiunea din chat cum e pentru voi, e totul în regulă? Îi dăm drumul? Da? E clar până aici? Hai să văd. Puțină energie, puțin entuziasm. Scrieți-mi, vă rog, în chat dacă e da, dacă vreți, poate nu teme, poate proiecte sau uite, explorări, hai să numim explorări în loc de teme. Bun, super, Mirel. Bun, ok, da, super. Apreciez, Ioana, Georgel, super. George. Super, mersi. No, bun, hai să-i dăm drumul atunci. Apreciez prezența și energia voastră. Energia voastră îmi dă și mie energie ca să pot să fiu aici activ și viu pentru voi. Și atunci hai să vorbim despre domeniul ăsta al IT-ului. Unii dintre voi poate sunteți familiari, unii poate mai puțin. Pe scurt, 2 sau 3 lucruri pe care le putem spune despre IT este: 1, că se câștigă bine, că românii câștigă bine în IT și nu numai. Cam oricine lucrează în domeniul IT are șansa să câștige bine. Nu înseamnă că toată lumea câștigă bine, pentru că am văzut IT-și care lucrează de 8 ani, se plâng și câștigă salarii de 6.000 de lei sau 5.000 de lei, și am văzut IT-și care lucrează de 8 ani și câștigă salarii de 20.000 de euro. Da? Deci diferă foarte mult de la caz la caz și de la cât de deschis ești spre oportunități și cum vezi lucrurile și cât de clar ți-e drumul încă de la început. Pentru că s-ar putea să vrei să intri în IT, te duci în IT și rămâi acolo blocat pentru că nu ți-a fost dată imaginea de ansamblu. Iar acum, la începutul acestei sesiuni, din seara asta o să vorbim despre această imagine de ansamblu a lucrurilor. Bun, deci salariul mediu se vorbește și în studii și la știri. Știrile zic undeva la 9.100 de lei net ar fi salariul mediu în domeniul IT net. Deci 9.100 de lei bani în mână, aproximativ 2.000 de euro, undeva la 2.000 și un pic de dolari.
Cam asta e salariul net din IT. La început 4.500-5.000 de lei, cam acolo te poți aștepta pe o zonă de securitate cibernetică, mai ales în latura asta. Partea faină sau interesantă e că 9 din 10 IT-și pe timpul pandemiei și-au păstrat joburile și aproximativ 1 din 2 IT-și nu au o facultate terminată în domeniu, nu au specializare în domeniu, ci pur și simplu au făcut reconversie profesională. Asta e un lucru care cred că ne poate da speranțe, ne poate da încredere pe latura aceasta. Și am văzut la un moment dat că spunea cineva: ok, dacă am 55 de ani, ce pot să fac? Mă mai gândesc la angajare și asta. S-ar putea să fie un pic mai dificil angajarea, dar există cealaltă opțiune în care poți obții câteva contracte, poți să devii un mic contractor, un subcontractor, un mic freelancer pe platforme cum este Upwork sau cum este Fiverr. Există acolo opțiuni prin care tu să poți obții clienți și să lucrezi pentru clienții respectivi. Am văzut persoane care fac asta chiar dacă au avut vârste aparent mai înaintate. Important e să te regăsești cu domeniul respectiv, să vorbească pentru tine și atunci o să vezi, odată ce îl simți, o să apară și celelalte oportunități de acolo. Bun, din punct de vedere salarial, creșterea e cam așa, începe pe la 3.500-4.000 de lei în domeniu, după care de-a lungul timpului ajunge să crească și să depășească lejer 10.000 de lei, 15.000 de lei. Nu mai este un lucru wow din punctul meu de vedere să câștigi 10.000, 15.000 de lei în România. Nu trebuie să furi, nu trebuie să faci combinații, ci pur și simplu ai nevoie să ai informația potrivită pe care să o aplici într-un mod practic, care să-ți ofere abilitățile și cu acele abilități ulterior să mergi să te angajezi. Ca să poți să ajungi, în experiența personală ce am observat, ca să poți să ajungi să câștigi mai mulți bani, ai nevoie să faci în general, să fii atent la 3 lucruri. Unul este să fii atent la abilitățile tale și cum poți acumulezi abilități noi pe care le poți monetiza. Adică dacă până în momentul de față ai știut să repari calculatoare și să instalezi software-uri, să instalezi Windows-uri, bun, super fain. Ai făcut asta poate acasă, mai veneau oamenii la tine și îți aduceau calculatoare și făceai asta. Foarte tare. Următorul nivel ar fi poate să înveți să te joci un pic cu rețele de calculatoare, să înțelegi ce e adresa IP, să înțelegi un pic ce e un router, ce e un switch și apoi de la a instala pur și simplu calculatoare care poate cereai 50 de lei pe calculator să instalezi un Windows sau să pui un anumit program, acum poți deja să ceri mai mult, poți să ceri poate 200, 300, 400 de lei pentru a instala o rețea, pentru o nouă cafenea care se deschide în oraș, pentru că știi deja să legi mai multe calculatoare la rețea și știi să îi oferi acelei cafenele accesul la internet. După aceea înveți partea de securitate cibernetică, paranteză, când spun înveți, probabil o să-ți ia între 2 și 4 luni. Înveți pe cont propriu, înveți la cursuri, plătești oameni care să te ajute ca tu să câștigi mai mult timp, cum ați făcut voi, de exemplu. Deci variantele astea sunt viabile și te ajută foarte mult să poți să ai o astfel de direcție, o astfel de traiectorie. Deci, cum spuneam, mai puțin să vă pregătesc ca să nu fie doar vorbe, să vă și arăt aici într-un format vizual. Pregătesc acum un Jamboard. 2 secunde să vă desenez. Sunt utile informațiile astea până acum? Să știu, dacă nu, să nu vorbesc doar așa vorba aceea pentru mine, ci să fie ok pentru toată lumea, da? Cum creștem salarial, cum facem un tranzit de la o etapă la alta. Da? Ok, bun, super. Apreciez, mulțumesc. Da, bun, am pregătit aici un board. Super. Da, bun, deci ziceam 1, să zicem că asta e prima etapă. Prima etapă este cea în care, nu știu, reparații PC/instalări Windows, da? Să zicem că asta este prima etapă în care noi ne aflăm, poate o facem de hobby, de mici, neapasionat și aici noi avem un venit undeva de, nu știu, să zic 50 de RON pe instalare. Acum vă dau exemplul ăsta general în care poate reușesc să-mi aduc clienți, dar același exemplu se aplică și în momentul în care te angajezi. Poate nu câștigi la fel pentru că nu trebuie să-ți aduci clienți și îți vin proiectele și tu doar lucrezi la ele, dar ca idee vă rog păstrați filmul ăsta și apoi vorbim un pic mai specific. Deci, 1. Reparații PC, toate cele. Apoi, ce fac? O să pun aici un plus. Plus, învăț rețele și internet, da? O să vă dau cursuri, toate cele le puteți intra să vă jucați cu ele, să zicem aici 1-3 luni, da? Cum învăț? Fie învăț eu pe cont propriu, îmi cumpăr o carte sau mă uit la tutoriale pe YouTube sau nu știu, parcurg un anumit curs. Unii dintre voi sunteți și pe platformă,
parcurg cursul de rețele de pe platformă, super. Ideea e că învăț cumva. Sau cealaltă variantă unde da, s-ar putea să trească să plătesc mai mult, dar am garanția faptului că o să învăț informația și o să știu practic să fac acele lucruri. Plătesc un mentor, intru într-un program de coaching, de mentorat, you name it, și acolo știu că la final o să pot să fac ceva, un skill anume. Super, o să am acel skill și apoi ce pot să fac deja este să instalez rețele, nu știu, rețele și partea de internet. Unde? Păi în cafenele, să zicem, da? Și aici când zic instalez, nu mă refer neapărat că mă duc, lucrez la Didi și vin cu acel router și le pun. Poate să fie și asta, care ar putea să fie o trecere foarte bună, da? Dar este un exemplu. Când zic asta mă refer, ok, se deschide o nouă cafenea, să zicem că cumva am ajuns să obțin proiectul respectiv și acolo mă duc și le pun calculatoare, le setez casa de marcat, le leg conexiune, să aibă conexiuni tot cu toate, să zic așa, fiecare să fie conectate. Le fac conexiune la internet și la anumite aplicații de care ei ar avea nevoie, da? Bun, și aici poate cer, nu știu, 300 de RON pe zi sau pe instalare sau cum ar fi, sau 500 de RON sau 800 de RON sau 1000 de RON. Ideea este că cer mai mulți bani sau eu pe piața muncii sunt mai valoros pentru că am abilități noi, am abilități mai bune în sfera aceasta de a adăuga mai mult. După care să zicem că învăț principii de securitate, cum ar putea să fie cele pe care le veți dobândi în urma acestui curs. Partea asta de securitate, apoi ce fac? Păi mă duc poate la un alt proiect, o altă cafenea, un restaurant sau ceva de genul și acolo le spun, bă, uite, eu pot să-ți ofer serviciile astea de rețele internet, calculatoare, update-uri, mentenanță, toate cele, și să te asigur că nu o să fii virusat de către vreun hacker, că nu o să-ți spargă cineva conturile bancare și că tu nu o să fii, nu știu, nu o să ai probleme în sfera asta, nu o să ai pierderi din astea cibernetice sau digitale. Și atunci omul respectiv îi compară, băi, vrei să ai pierderi de 100.000 de lei sau vrei să mă plătești pe mine cu 1.000 de lei în plus? Și din punctul ăsta de vedere e destul de ușor de comparat. Atenție, nu toată lumea e deschisă spre asta, sunt conștient, unii o să dorească, alții nu o să dorească, dar ideea e că tu poți oferi asta în plus. Și atunci mai adaugi, nu știu, securizezi rețele, infrastructuri și așa mai departe, da? Tot așa, să zicem la cafenele, restaurante, în general Horeca, da? Bun, și acum nu mai ceri 300 de lei pe zi, o să ceri 800 de lei pe zi, da? Cam atâta poate să dureze proiectul. Bun. După aceea poate mai adaugi o altă componentă și învăț partea de servere. Da? Poate deja mă duc un pic la companii ușor mai mari și poate deja lucrez cu un anumit hotel, un hotel care are 100 de camere și acolo deja e alt proiect și lucrurile devin și mai complexe și atunci ei vor să-și instaleze și să aibă și un server local, vor să aibă partea aceea de CCTV, adică acele camere de securitate. Și iată cum toate aceste lucruri, ce sunt de fapt plusurile acestea? Ele reprezintă skill-uri și aici poate cer 2000 de lei pe zi, da? Acum, scuzați-mi dacă nu sunt adaptate la piață, dar bănuiesc că înțelegeți ideea. Dacă aici poate eram pe minimul pe economie în jur de 2000 de lei net, aici poate am ajuns să fiu undeva la 3000-3500, aici sunt undeva la 5000, mai fac asta, sunt pe la 7-8000 de lei, da? Bun. Și apoi poate învăț puțin marketing. Învățând puțin marketing știu să am nu doar un proiect la 3 luni, ci să am un proiect pe lună. Bun, având un proiect pe lună, deja am, nu știu, mai multe proiecte. Și aici venitul meu crește din ce în ce mai mult, da? Venitul o să crească tot mai mult. Acum, ca să se întâmple chestia asta, vă spuneam că sunt necesare 3 lucruri. Sunt necesare skill-urile, adică abilitățile. Ce știu eu să fac cu mâinile astea, da? Și prin abilitățile astea trebuie să produc un anumit rezultat. Punct. Voi ați plătit aici și sunteți aici pentru că vă doriți un anumit rezultat, da? O să vorbim imediat care este acel rezultat pe care vi-l doriți ca să pot livra pe ce aveți voi nevoie. Apoi, pe lângă aceste skill-uri, mai am nevoie și de o componentă de caracter, da? Cu toții avem caracterul format. Unii dintre noi poate, nu știu, vă dau un exemplu cum eram eu în trecut. Eu în trecut eram o persoană care întârzia.
nu știu, aveam anumite ședințe, aveam anumite sesiuni, întârziam. În ultimul timp am reușit să mai rafinez zona asta și să nu mai am atât de mult zona aceasta de întârziere, să reușesc să vin mai în timp în cadrul ședințelor, în cadrul sesiunilor live și așa mai departe. Asta e o chestiune de caracter care pe mine o perioadă de timp m-a afectat foarte mult, care lipsea, și atunci eu la ce a trebuit să lucrez? A trebuit să lucrez un pic mai mult la caracter. A trebuit să văd, ok, ce mă face pe mine să nu vreau să fiu prezent la fix. Păi dacă sunt prezent la fix, o să mă întrebe lumea, o să trebuiască să vorbesc, mie mi-e rușine să vorbesc cu alții, poate sunt un tip mai introvertit și atunci prefer să vin după ca să nu trebuiască să stau cu oamenii respectiv să vorbesc. Lucruri care poate n-au de-a face cu cursul în sine. Asta a fost situația mea. Și asta, pe mine, vă dați seama că unii oameni când întârzi, de fapt marea majoritate, spun bă, ăsta nu mă respectă, nu a venit la timp, toate cele. Și atunci lucrul ăsta te afectează și percepția în piață este afectată. La fel, poate unii dintre voi, nu știu, caracterul. Băi, eu nu pot să vorbesc cu alții, eu nu pot să vorbesc cum vorbește ăsta acum la cameră, nu pot să fac lucrurile acestea, da? Sunt lucruri pe care, în timp, asta are foarte mult de a face cu zona emoțională, abilitățile au de a face cu zona logică, da? Rațională, logică. Lucrurile acestea, dacă vrem să ne ridicăm din punct de vedere social, financiar, avem nevoie să lucrăm la ele. Altfel este imposibil. Altfel nu putem. Altfel o să rămânem la un nivel foarte mic sau un nivel nu foarte mic, un nivel care ne frustrează, în care o să fim foarte mult frustrați și nu o să putem să depășim anumite blocaje. Iar apoi, în ultimul rând, un al treilea element important, beliefs, adică credințe, adică lucruri pe care convingeri. În ce cred eu? Convingeri. Uite, de exemplu, o convingere poate să fie oamenii sunt răi sau banii nu cad din cer sau lucruri din astea care sunt nu neapărat axiome, sunt niște adevăruri pe care noi le-am luat fără să le testăm, fără să le validăm și așa le creștem. Și aici astea vin din copilărie, de la părinți și mai departe, da? Tema cursului e mai mult axată pe latura asta, nu este axată pe asta. Dar de ce vă spun asta? Pentru că am văzut foarte mulți oameni care încep o chestie, sunt entuziasmați, sunt porniți, dar nu reușesc. De ce? Pentru că, în general, eu ca și persoană care sunt consultant, sunt coach, rolul meu este să îl ajut pe om, să-l ajut pe client, să te ajut pe tine să treci dintr-un punct A într-un punct B pe care tu l-ai stabilit. Păi, eu dacă livrez doar aici, mi-am făcut doar o parte din treabă, pentru că munca cea mai grea este aici, da? Munca cea mai grea este aici. Și aici poate să fie, lasă, nu particip live, că poate sunt mulți oameni și mă văd la cameră și mie mi-e rușine să fiu acolo. Mă uit la înregistrări și trec zilele și înregistrările nu le vezi și apoi s-a dus și ai plătit niște bani, dar nu te-ai folosit de cursul respectiv. Înțelegeți la ce mă refer? E un proces din ăsta și un mix de lucruri care efectiv nu ne ajută. Și toate aceste trei chestii trebuiesc puse cap la cap și ele trebuie să fie cât mai potrivite ca să fie așa o potrivire perfectă. Iar asta va face diferența între a câștiga 3.000 de lei pe lună, între a câștiga apoi, 7.000 pe lună, între a câștiga apoi 12.000 pe lună și așa mai departe, da? Pentru că cu cât creștem și cu cât ajungem să facem lucruri tot mai interesante, să zicem, pe o arie pe care noi ne dorim, e foarte important ca și aceste elemente să fie acolo. De exemplu, degeaba faci, uite cum a fost la mine. Inițial, pentru că în cadrul, eu am făcut facultatea de automatică și calculatoare la Politehnica din București și eram la secția de calculatoare și toată lumea de acolo erau buni pe programare. Prea puțini erau buni pe rețele. Eu eram cel mai bun pe rețele în zona respectivă sau printre cei mai buni. Și îmi aduc aminte că presiunea era foarte mare să fii bun pe programare și eu mă mințeam pe mine că eu trebuie să învăț programare și să fiu foarte bun pe programare și că doar așa pot să obțin internship-uri la Google, la Microsoft, la Ubisoft, la Bloomberg și așa mai departe, cum mulți dintre colegii mei făceau. Și pentru că asta era presiunea pe care eu puneam asupra mea, m-am dus cu toată direcția înainte ca eu să fiu foarte bun pe programare. Ghiși ce? Am fost super mediocru pe programare. Atât de mediocru încât când știam că am o materie nouă pe programare, eu mă pregăteam deja de restanțe din vară. Cam asta a fost experiența mea cu latura aceasta de programare. Și atunci, de ce vă spun toate lucrurile astea? Pentru că eu mă duceam cu
cu toate viteze înainte, cu forță pe o anumită arie, programare în cazul ăsta, care mie de fapt nu îmi plăcea. Adică eu vreau să construiesc mai multe abilități ca să am rezultatul de programator, să lucrez la Google și toate cele, dar eu de fapt, din punct de vedere emoțional, din punct de vedere al caracterului și al convingerilor, băi, eu în interiorul meu știa că asta nu e pentru mine. Dar eu vreau să dovedesc că pot să fac chestia asta, că abilitățile astea sunt relevante și așa mai departe. Dar eu de fapt la ce puteam să fiu foarte bun? Sau la ce eram? La rețele, la servere, la securitate, la zona asta care mă atrăgea mai mult. Iar în momentul în care am spus, băi, eu nu mai vreau să fac programare, am ajuns să performez foarte bine pe latura asta de rețele, servere și securitate chiar în anul întâi de facultate, în primul semestru, de fapt în al doilea semestru din anul întâi de facultate de licență, eu făceam cursuri de masterat pe partea de securitate cibernetică și pe partea de rețele de calculatoare, cursuri la care am reușit ulterior să iau note mari, mai știu, 9, 10, ce note am luat acolo. Dar ideea este că ce vreau să spun cu chestia asta? Nu contează ce am făcut eu, contează, cel mai important din punctul meu de vedere este să te asculți pe ceea ce vrei tu să faci și să nu faci ce se pare corect social sau că așa se face sau că așa trebuie. Adică IT-ul nu e programare sau IT-ul nu e doar programare. Da, programarea e cea mai mare latură, dar există multe altele. Dacă vrei să studiezi mai multe din zona asta de securitate, studiază, du-te înainte. Nu contează ce vârstă ai, nu contează câtă experiență ai. Du-te înainte, o să dai cu capul la un moment dat și o să fie o problemă pe care o vei rezolva și apoi de la o problemă la alta vei ajunge din ce în ce mai mult să te descurci tot mai bine. Iar dacă nu te descurci, cere ajutorul, da? Nu știu, investește în cursuri cum sunt acestea, investește în programe de mentorat, investește în acele lucruri care îți dau mereu un boost și te duc din ce în ce mai înainte. Da? Cam asta ar fi perspectiva mea cel puțin legată sau experiența mea de până acum de cum să-ți crești venitul și cum să treci peste un anumit prag astfel încât să simți că nu mai e o presiune financiară atât de mare. Da? Vreau să știu o notă, nu știu, eventual de la 1 la 10 fără 7, cât de util a fost pentru voi ceea ce am discutat până în momentul de față. Scrieți-mi, vă rog, încet. 7 e pentru mine, da? Deci de la 1 la 10 fără 7, vă rog. Haideți să vedem. Fiți sinceri cu mine. Bun. Întrebări până aici? De asemenea, vă rog să-mi scrieți. Bun, 8, 9, 8, 9. Super. Bun. Nu e chiar de 10, nu-s ca Nadia, dar acum, bun. Perfect. Asta e partea aia așa mai de mindset de început, ca să fim on the same page. Bun. N-am la cea mai bună notă, dar hai să vedem cum facem lucruri să fie mai bine. Da, bun. Mergem mai departe atunci și o să vorbim de zona asta de securitate cibernetică și inginerul ăsta de securitate în 2023. Cam ce face el și cam care e rolul lui. Înainte de asta, vă rog să-mi spuneți următorul lucru. Care este intenția voastră? Deci, înainte să mergem să vorbim de zona de securitate și toate cele, care e intenția voastră pentru acest curs? Și tot așa, eventual, să-mi spuneți, fie în cuvintele voastre, fie să-mi dați o notă sau nu o notă, o cifră, 1, 2 sau 3. Deci, 1 înseamnă, băi, fac cursul ăsta pentru că vreau să mă angajez. Asta este scopul meu. Deci, 1, vreau să mă angajez în domeniu pe partea de securitate cibernetică. Da? 2, pur și simplu, vreau să învăț să mă securizez mai bine, să fiu în siguranță pe internet. Astea sunt lucruri importante, nu vreau să mă angajez. Da? 1, vreau să mă angajez pe securitate. 2, vreau să fiu în siguranță pe internet, nu vreau să mă angajez. Și 3, sunt doar curios de subiect, n-am intenție nici să mă angajez, nici să profesez, doar pur și simplu ideea subiectului în sine. Da? Deci, angajare, vreau să mă protejez pe mine și 3, pur și simplu hobby. Care dintre acestea? Scrieți, vă rog. 1, dacă vreți să vă angajați, 2, dacă vreți pur și simplu să învățați cum să vă securizați mai bine pe voi și pe cei din jur și 3, în cazul în care doriți să pur și simplu din hobby, din curiozitate. Ok? Bun. Uite, George ne spune 1, super. Cristian spune 2. Vitalie ne spune 1, Cristian așa, bun. Adrian, tu ești între 1 și 2 pe acolo, nu? Bun.
Petre spune să învăț ceva nou, să leg cu rețelistica. Da, mi-aduc aminte, Petre, că ai fost la cursul de rețele și se potrivește. E o trecere bună de la securitate, de la rețele să adaug și partea de securitate. Și Mirel spune să aprofundez mai bine pentru a mă angaja în domeniul securității. Bun, deci cred că e un 1 clar la tine, Mirel. Bun. Gabriel spune să lucrez în networking și securitate și vreau să aflu cât mai multe de la tine. Ok, apreciez. Simona, reprofilare, super. Poate fi și 2, ok, avansare în carieră, super. Bun, mulțumesc. Deci văd că aveți deja intenții, știți clar ce vă doriți. Băi, vreau să știu să mă protejez sau vreau să lucrez 4, uite, ne spune Emanuel, dacă se pune opțiunea, lucrez în cyber deja, să aflu poate chestii noi plus networking. Super. Bun. Laura, să învăț din curiozitate și eventual să mă angajez. Adrian și el punctează aici la zona asta cu 4. Bun, super. Vă mulțumesc pentru răspunsuri. Bun. Atunci, hai să mergem mai departe. Vă mulțumesc că mi-am clarificat și eu lucrurile și știu din ce papuci acum să vorbesc despre următoarele aspecte. Deci, în cele ce urmează să vorbim de cam care e fișa de post și cam ce face un specialist pe securitatea cibernetică, în ce direcții putem merge pe latura aceasta și apoi o să vorbim un pic tehnic. Bun, hai să dăm drumul și să vedem concret cum facem lucrurile. Good. Moving forward atunci. Bun, unde se încadrează securitatea cibernetică? Mie îmi place să împart IT-ul în 3 categorii diferite. Unul este cel de development, cum vedeți aici, al doilea este cel de administrare și al treilea este cel de suport. Cam așa îmi place mie să aranjez lucruri. Development înseamnă programare, administrare înseamnă programare mai puțină, mai mult lucru cu servere și cu linia de comandă din spate și suport înseamnă programare spre deloc și eventual mai mult axare pe a ajuta pe ceilalți și mai multă comunicare cu oamenii. De obicei și din punct de vedere al skill-urilor, acum depinde foarte mult, ar putea să fie uneori mai complex development-ul, dar aici e pur subiectiv. Da? Pentru mie mereu mi s-a părut mai complexă programarea față de, nu știu, Linux sau servere. Sunt alte persoane care Linux li se pare ceva absolut foarte dificil și atunci programarea este ceva foarte ușor pentru ei. Zona de administrare. După cum puteți observa aici, pe zona de administrare, în zona aceasta mai jos, avem cyber security. Da? În zona de administrare avem network, system admin, cloud și cyber security analyst. Zona aceasta de cyber security analyst, asta include zona de securitate cibernetică, în mod special cea care are de-a face cu analiza datelor, analiza traficului, analiză în general, care apoi este raportată mai sus și o să vedem imediat care sunt joburile în sfera asta. Pe scurt, ce vreau să rețineți până în momentul de față? În primul rând, se câștigă bine din ceea ce înseamnă domeniul IT. În al doilea rând, securitatea cibernetică este la căutare pentru că IT-ul crește, digitalizare, foarte mulți dintre noi folosim tot mai mult zona asta de securitate. Ați văzut cât de mult s-a schimbat comportamentul după pandemie al nostru. Poate stăm mai mult pe device-uri, pe dispozitive, poate avem mai multe abonamente, subscripții online, suntem pe mai multe platforme și așa mai departe. Toate sunt predispuse la atacuri cibernetice și atunci dacă e un volum mai mare de utilizatori care intră pe aceste platforme, în mod cert oamenii și lumea, unde interesul mare acolo să vină și hackerii, cei care vor să abuzeze de consumatori și vor să le fure datele, vor să le fure informații bancare, vor să le fure anumite aspecte pe care ulterior să le vândă sau să le pună în anumite contexte online mai puțin etice. O să vorbim mai mult despre asta mâine. Mâine o să vedem exact care sunt tipurile de atacuri cibernetice, tipurile de hackeri și, de fapt nu mâine, scuze, la următoarea noastră întâlnire. O să vorbim în curând și despre asta. Bun. Când e vorba de securitatea cibernetică sau de rolurile unei persoane pe zona de cyber security, ar fi mai multe. Aici sunt foarte multe domenii. Da? E un domeniu super larg, super vast, foarte complex. M-am gândit de câteva ori dacă să pun slide-ul ăsta pentru că poate să existe foarte multă confuzie și pentru cei care faceți grijă, ok, prea multe, vreau să stai, nu da mai departe, hai să fac o poză, stați liniștiți, o să primiți înregistrările pentru sesiunea aceasta, deci nu vă faceți griji, o să puteți să le revedeți. Ideea este în următor.
securitatea cibernetică, dacă o spargem în 3 arii sau 2 arii mari și late, e destul de simplă. Și anume, avem cele două roluri sau categorii. Este categoria de Blue Team și categoria de Red Team. O să încep cu Red Team. Red Team sunt hackerii buni. Da? Sunt cei care testează de vulnerabilități anumite sisteme. Sunt acei penetration tester, acei pen testeri, care pur și simplu au un server, au un site, au o rețea și li se dă anumite instrucțiuni, uneori mai multe, alteori mai puține, și rolul lor este să găsească anumite vulnerabilități care s-ar putea afla pe acel sistem. Da? Și vulnerabilitățile respective, pur și simplu, ele există și mai mult sau mai puține, mai vizibile sau mai invizibile, și rolul unui astfel de individ este să testeze sistemul și să caute să găsească vulnerabilități, fie vulnerabilități mai vechi, fie unele mai noi care poate deja nu sunt documentate, nu sunt clare, pentru că există o bază mare de vulnerabilități. Când zic vulnerabilități, gândiți-vă ca la, nu știu, un fel de dicționar pe care medicii îl au și știe că ai, nu știu, boala cu tare, ai o boală de sânge, ai o boală de, nu știu, piele, ai o boală de whatever, ai răcit, ai nu știu, lucruri de genul, termeni medicali, da? Și ei știu că ai aia, super. La fel există aceeași chestie pentru zona asta de securitate cibernetică. Cum medicii au un astfel de DEX, dacă vreți, la fel și oamenii ăștia care lucrează pe securitate au un astfel de DEX. El de obicei se numește CVE, da? Common Vulnerability Exploits. Astea sunt niște vulnerabilități care există în internet. Pur și simplu puteți căuta CVE pe Google și după aceea o să găsiți foarte multe informații în zona respectivă. De asemenea, așa ca un anunț, în cazul în care aveți întrebări, le puteți scrie pe chat, în comentarii. Bun, deci ăștia sunt cei care atacă. Cei care sparg, cei care fac minunile alea pe care le-am văzut și în filme și le auzim la TV sau în media sau mai știu eu pe unde. De obicei, hackerii putem pune în alte două categorii, ăia buni și ăia mai puțin buni. Da? Sunt white hat hackers, care sunt cei buni, și black hat hackers, care sunt ăia care sparg și fac rău și fură și toate cele. White hat hackers sunt cei care de obicei lucrează la companii și sunt aceștia care intră în categoria asta a pentesterilor. Apoi, cealaltă componentă de blue team sunt cei care apără. Da? Sunt cei care apără, sunt cei care investigează, sunt cei care securizează. Acel analist de securitate, după cum am spus mai devreme, este persoana care analizează un flux continuu de notificări care apar lui într-un anumit sistem. Îi apare acolo notificarea care a apărut astăzi la ora 5. Hei, vezi că se întâmplă o anumită problemă și ar trebui eventual investigată, și dă un anumit nivel de securitate sau un anumit nivel de importanță legat de problema respectivă. E urgentă, e mai puțin urgentă, și acolo el mai departe sesizează echipa de pentesteri, echipa roșie, și echipa roșie se duce să investigheze. Da? Foarte similar cum este de exemplu tot în sistemul medical, când sunt la 112, îți răspunde cineva, este o sesizare care apare, persoana care răspunde este din linia aceea defensivă în care stă, ok, preia sesizarea și apoi trimite un anumit serviciu de ambulanță care merge mai departe. Serviciul de ambulanță care merge și investigează este un anumit serviciu care în contextul ăsta ar fi parte din echipa Red Team, în care ei fac pentesting și caută să vadă exact unde e vulnerabilitatea. Da? După care persoana respectivă este preluată și este dusă mai departe către echipajul medical, iar echipajul medical întrețin persoana respectivă și ajută ulterior la vindecarea ei. În cazul ăsta, medicii fac parte din acei specialiști de securitate, acei ingineri de securitate care vin și repară anumite probleme care ar putea să fie apărut pe drum. Și aici mă refer, nu știu, poate la un moment dat exista o parolă slabă care era compromisă, genul ăla de parole admin, dacă sunteți familiar cu ele, care sunt pe rutere și sunt pe toate cele. Asta este o formă de vulnerabilitate. Și atunci parolele respective
pur și simplu pentru că ele sunt afișate acolo în formatul acesta, sunt vulnerabile și vine medicul și medicul le schimbă. Da? Echipajul de urgență spune: aoleo, parolă vulnerabil, schimbă parola, pentru că se poate întâmpla X, care X înseamnă cineva să intre în sistem, să fure date, să pună sistemul jos, care este una dintre cele mai mari probleme care se pot întâmpla în lumea asta digitală. În momentul în care nu-ți mai merg serverele, nu-ți mai merg sistemele de plată, nu-ți mai merge baza de date, asta înseamnă că o companie va pierde bani. La un moment dat se poate ajunge la un nivel atât de grav încât compania respectivă să piardă bani, să piardă date și să nu mai poate să se redreseze și atunci ea să fie ulterior închisă din acest motiv, dintr-un furt digital al anumitor informații. Da? Și poate chiar ulterior să ajungă ca acea companie să dea faliment sau să nu mai poate să fie afișată pe piață din anumite scurgeri de date și așa mai departe. Bun, revenind, echipajul de ambulanță readuce persoana sau echipajul medical aduce persoana în incintă, unde acolo este tratată de către medici. Medicii aceștia sunt specialiștii de securitate care fac parte din zona asta de Blue Team și în latura aceasta ei urmează ulterior să fie întreținuți, protejați și apoi sistemul să își revină mult mai ușor. De ce insist pe lucrurile astea? Pentru că imediat am să vă întreb pe care dintre ele le alegeți, care vă sună mai bine. Și aici avem, după cum spuneam, acei pentesters. Ăștia sunt cei care atacă și testează vulnerabilitățile. Da? Sunt acei pentesteri pe un sistem. Acum, ce înseamnă sistem? Sistem informatic, sistem IT. Sistem poate să fie un Wi-Fi, poate să fie PC-urile dintr-o locație, pot să fie anumite servere, pot să fie nu știu, un website, da? Un site, o platformă, orice în zona asta, un telefon mobil, un wireless, you name it. Asta este rolul lor. Rolul pentesterilor de aici este să facă treaba asta mult mai ușoară pentru a identifica care ar putea să fie anumitele probleme din ograda unei companii. După care vine persoana care analizează, acesta este analistul de securitate. El se uită la un anumit panou de control, un panou de control care poate să arate similar cu acesta. Da? Aici vedeți că avem mai multe alerte și să spunem că analistul vine la job și-a băut cafeaua și dimineața când vine, ok, vede aici tot acest panou cu foarte multe alerte în care spune: ok, aici a fost un atac de tip TCP no flag. O să vorbim mai multe ce înseamnă asta un pic mai încolo. Adresa asta MAC a detectat un astfel de atac și a aruncat 7 pachete, ceea ce înseamnă că nu le-a acceptat și nu le-a răspuns la o anumită cerere care a fost. Asta înseamnă că este ok. Severitatea pentru acest sistem s-ar putea să nu fie atât de mare. Sau, uite aici, avem anumite alerte care vin la nivel de informație. Informație înseamnă, băi, severitatea nu este mare. La nivel de warning, adică, băi, e important să fii atent la lucrurile acestea. Severitatea e medie sau erori unde severitatea este mult mai mare și unde apar astfel de elemente. Și atunci specialistul de securitate cibernetică se uită pe astfel de rapoarte. E foarte important ca să poți să fii un special sau un analist de securitate cibernetică. E foarte important să înțelegi ce înseamnă lucrurile astea, să știi ce e o adresă MAC, să știi ce înseamnă TCP, să știi ce înseamnă aceste elemente pentru că apoi tu să le poți decodifica și să le poți transmite mai departe către următoarea echipă. Următoarea echipă fiind specialistul de securitate. Și aici când zic de specialist de securitate, ăsta face parte tot din Blue Team. Aici ăsta este echivalentul medicului, dacă vreți. Și medicul știm că nu este doar un medic. Adică, bun, avem medicul general sau generalist, dar sunt și multe alte variante de medic. Medicul pentru, mă scuzați, nu știu termenii medical, medicul pentru ochi, medicul pentru cap, medicul pentru, nu știu, aspectul fizic, dermatologul,
și așa mai departe. Da? La fel și aici. Există specialistul de securitate pentru rețele, există specialistul de securitate pentru servere, există specialistul de securitate care lucrează în zona de cod pentru partea de programare și așa mai departe, de wireless, de specialistul care se ocupă pe partea de Windows și vine și pune politici de securitate, specialistul care antrenează oamenii astfel încât oamenii care lucrează să nu aibă un anumit comportament când cineva trimite un mail, hei, ești în poza asta, să apese click și apoi să compromită toată compania și să viruseze toate calculatoarele de acolo. Deci sunt oameni de genul care sunt atenți la astfel de lucruri și care caută ulterior să vină și să facă o treabă mai bună, mai eficientă și mai sigură pentru toată lumea. Întreabă, cred că Mihai, sincer, dacă ești stăpân pe amândoi, stai foarte bine și dacă e sustenabil. Da, se poate întâmpla asta, Mihai, doar că asta se întâmplă în niște ani, aș putea să zic. Adică la început nu are niciun fel de sens să te duci să le înveți pe fiecare. Pentru că e super, super dificil. În timp s-ar putea să ai puțin de habar să faci și una și alta, dar nu foarte mult, pentru că dacă tu te duci și le știi pe toate trei, nu o să mai fii un specialist. Da? O să fii într-o zonă poate ușor mai generală și asta nu te vei putea numi specialist, decât dacă poate ai 20 de ani și în cadrul celor 20 de ani ai stat 3 ani aici, 6 ani aici și 11 ani aici și atunci da, știi cu ce se mănâncă fiecare bucățică, dar dacă ne raportăm la o perspectivă de 3 ani, de 5 ani, atunci poate ai unul, cel mult două roluri dintre astea, vei fi trecut prin ele. Da? Sugestia mea la început de drum este să mergeți pe partea asta de aici. Din păcate nu mă lasă să subliniez. Da, sugestia mea ar fi să veniți pe zona asta de aici. Asta este cel mai ușor de intrat în cadrul companiilor. Aici necesită mai multă pregătire, aici din nou necesită mai multă pregătire. În cazul în care vreți să mergeți pe o zonă de asta de joburi, vă recomand asta. Pentru cei care nu vreți să mergeți pe o zonă de joburi, vă recomand tot asta, pentru că o să știți să analizați și o să știți să vedeți în cadrul modul în care voi vă desfășurați viața sau activitatea și personală și profesională, o să știți să analizați niște lucruri și veți ști să vedeți ce e ok, ce nu e ok și așa mai departe. Da? V-am arătat mai devreme tabul ăsta cu aceste informații. Vi-l trimit pe aici în comentarii. Eventual dacă vreți să-l accesați. Da, exact. Bun. Adrian spune că pentru început ar trebui să fii pentester, iar după e foarte bun poți fi analist, așa cred că e normal. Da, numai ca pentester îți trebuie un pic mai multă experiență. Eu merg pe principiu foarte nu știu, obvious din punctul meu de vedere, nu poți să securizezi ceva ce nu înțelegi. Și atunci, clar că dacă nu înțelegi cum funcționează un server web, nu o să poți, în primul rând nu poți să-l creezi, nu poți să-l faci, nu poți să-l configurezi, în al doilea rând nu poți să-l spargi și în al treilea rând nu poți să securizezi. Nu poți să spargi pentru că nu știi cum funcționează și nu știi la ce să te uiți și nu știi ce înseamnă HTTP, cod, nu știu, 404 sau 201 sau 501. Nu o să înțelegi lucrurile astea și o să fie ok, dar bun, dar eu am dat aici niște comenzi că am găsit un tutorial pe net, dar nu știu ce sunt. Exact. Și în momentul în care lucrurile nu mai sunt ca într-un laborator pregătit unde știai că există vulnerabilitatea respectivă pe un anumit server care ți l-ai descărcat tu, că pentru aia te pregăteai, și te duci în lumea reală și te confrunți cu o anumită situație similară, tu după una, două comenzi pe care le-ai dat nu o să mai știi ce să faci. Și asta vine după foarte mult timp, să știi ce să faci, după foarte multe analize, după a înțelege exact cum fac alții și cum înțelegi ce fac alții, păi numai dacă analizezi. Și cum analizezi? Păi dacă ai rolul de analiză de securitate. Da? Și atunci, da, asta e părerea mea. Acum, fiecare face cum consideră. Bun. Ca responsabilități. Hai să vedem ce responsabilități ar fi. În primul rând, să respecti politicile de securitate. Fiecare companie, cum fiecare familie, fiecare casă, fiecare magazin are niște reguli. Da? Deci mă duc la un magazin
Și dacă vreau să strig acolo, s-ar putea să fiu dat afară. De ce? Că sunt niște reguli de discreție în care să fii, nu știu, să fii mai tăcut, să nu trească să țipi în gura mare pe acolo. Da? Este un exemplu. La fel și aici, în cadrul companiilor. Marea majoritate a companiilor mai mari, vorbim de companii care poate au 20, 30, 50, 100, 1000, 4000, 10000, 12000, 100.000 de angajați, ăștia au politici de securitate. Băi, nu da click pe mail-urile care vin de la eu știu ce fel de instituții, nu instala anumite programe, nu folosi YouTube la muncă, nu ai acces pe Facebook, nu ai voie să accesezi Facebook-ul la muncă, nu ai voie să intri pe site-uri pentru adulți, nu ai voie să descarci torrente, toate lucrurile astea. De ce? Pentru că o foarte mare parte din malware, din acei virus se află pe astfel de site-uri. Site-uri pentru adulți, jocuri de noroc, torrente și așa mai departe. Se află acolo foarte multe vulnerabilități și atunci există politici de securitate care în firewall-uri, în aplicații și în asta, în care tu dacă vrei să accesezi un site de torrente, te blochează. Da? Și nu o să funcționeze. Acasă poți să accesezi. De ce? Pentru că nu ai niște astfel de politici implementate. Da? Dar apare și o doză mai mare de risc, da? în zona respectivă. Și atunci trebuie avut mare atenție și o perspectivă să fim aware de aceste lucruri. Și atunci, respectarea politicii de securitate, instruirea personalului sau a colegilor și, în ultimul rând, să-ți faci treaba pentru care ești plătit, și anume acolo există anumiți indicatori de performanță. Unul poate să fie să respecti termenul de livrare al unui proiect. Un altul să fie să ai o rată de găsire a vulnerabilităților de, nu știu, mai mare de 3%. Da? Din 100 de scanări, din 3 să găsești anumite vulnerabilități la anumite servere, să zicem. Da? Depinde foarte mult de proiectul respectiv. S-ar putea să-mi fie cel mai bun exemplu pe care l-am dat. Un exemplu mai bun ar fi ca analist. În momentul în care primești un anumit tichet, tu în maxim 24 de ore să-l rezolvi sau în maxim 24 de ore să răspunzi omului respectiv sau cererii respective: hei, a apărut o nouă alertă de securitate, tu deja să fii pe ea și să o rezolvi în 24 de ore, să ai o calitate a muncii de minim 90 pe un scor care ți este oferit de către oamenii care interacționează cu tine, de către manager și așa mai departe. Da? Bun. Super, super. Uite, Alexandra spune că chiar avem mereu training pe tema asta și efectiv pe laptopul de muncă nu avem cum să instalăm ce vrem noi. Da, sunt companii unde te duci și poți să intri pe laptopuri doar dacă ai anumită cartelă, doar așa te poți autentifica. Sunt companii unde mergi și chiar dacă există wireless aparent liber, tu te conectezi cu telefonul tău, nu ai voie și nu o să poți să accesezi internetul. Sunt exemple și exemple, pentru că fiecare companie își face politica așa cum consideră mai bine. Sunt bune practici, sunt best practice-uri în industrie și atunci fiecare le adaptează la ei în funcție de cum este cel mai benefic. Dar pe scurt, de obicei asta: calitatea muncii, termenul de livrare, respectarea politicii și, bineînțeles, reducerea pe cât posibil a riscului. Da? Pentru că un risc de genul, companii în general nu-și doresc să-și-l asume și nu-l doresc. De asta caută diversi furnizori și își iau poate sistemele care le aveau local la unde le pun în cloud, pentru că dacă le țin acasă sau la locul de muncă actual într-un birou, s-ar putea să fie riscul mai mare să se ia curentul la birou decât să se ia curentul într-un data center la Google. Da? Și atunci unde prefer să-mi țin site-ul? Să mi-l țin eu acasă sau să-mi țin la, nu știu, într-un data center a unei companii mai mari. Uite, Cosmin spune că dacă nu mă înșel, în Belgia s-a interzis TikTok-ul pe telefoane la muncă ale lucrătorilor la stat. Da, iarăși TikTok-ul te poate duce în alte zone, te poate duce într-o zonă de manipulare socială și manipulare psihologică, care este, cred, din punctul meu de vedere, cel mai important factor în ceea ce înseamnă securitate cibernetică, și anume este zona de social engineering, în care tu influențezi anumiți oameni să facă anumite lucruri de care ei sunt conștienți sau nu. În termeni populari, manipulare. Nu știu, manipulezi portarul că directorul general și-a uitat o
plasă de cumpărături în birou și portarul te crede, de fapt tu nu ești angajat acolo și îți spune exact ce să faci și poate chiar îți deschide ușa și tu ajungi apoi să intri în biroul directorului general și să vezi anumite contracte pe care e de asemnat, whatever, da? Lucruri de genul pentru a ajunge la anumite informații. Asta este un exemplu de social engineering cu scopul de a ajunge la anumite informații. Nu zic că este o zonă bună, că nu este bună. Aici, prin inginerie socială, îți testezi foarte mult echipa, angajații, colegii, oameni din cadrul unei companii, cât de bine sunt pregătiți pentru zona aceasta, pentru că sistemele, hai că le mai repari, mai sunt mai greu hackuibile, dar cel mai ușor hackuibil este omul. Pentru că omul are psihologie, are emoție și atunci o persoană care știe foarte bine ce face poate să influențeze și mai mult decât atât să manipuleze o altă persoană în a face anumite lucruri care poate să nu sunt cu cele mai bune gânduri, cele mai bune intenții. O zi la job. Te trezești, te pui la masă, deschizi laptopul, poate ai o ședință de sincronizare, discuți pe baza proiectului pe care îl ai, după care primești eventual un anumit raport din partea unui project manager și pe baza raportului respectiv tu ai de început activitatea. Uite, aici am un exemplu pentru voi. Aici e site-ul celor de Pentest Tools, e o companie românească care se ocupă cu soluții din acestea de securitate și aici au un raport foarte interesant în care spun ok, compania Pentest Tools a fost contractată de către platforma respectivă și au agreat că va exista un audit de securitate în data cutare. Da, în data cutare, scopul acesta este să testeze această adresă IP, acest server de aici, cum o să facem, ce se va întâmpla și explicații legate de proiect. Și managerul de echipă vine cu un astfel de proiect către tine și îți spune, măi, uite, rolul tău este să faci lucrurile care sunt scrise aici. După care, jobul tău într-o poziție, repet, asta este într-o poziție de pentester, jobul tău va fi să identifici anumite vulnerabilități care apar și să le oferi într-un raport și, hei, uite, am găsit aici mai multe vulnerabilități. Da? Acestea sunt cele 5 vulnerabilități găsite și poți să vezi că ele sunt pentru această țintă și nivelul de risc este unul ridicat pentru fiecare dintre acestea. Da? Și apoi descrii fiecare vulnerabilitate, pui poze, dovada, unde ai găsit, ce ai găsit, ce se poate face și apoi în ultimul rând ar veni o zonă de recomandări și de remedieri și recomandările și remedierile sunt trimise ulterior către cealaltă echipă, echipa aceea de Blue Team, care vine ulterior și repară și toate cele. Da? Deci cam asta ar fi, nu neapărat o zi, cam asta poate o săptămână sau o lună sau un trimestru pe un astfel de proiect, bineînțeles depinde de durata proiectului respectiv, dar cam așa ar arăta lucrurile. Bun. Cam ce companii folosesc tehnologia acestea, nu de rețea, ci de securitate? Toate, da? Pe scurt, toate. În general, companiile mari. Companii precum Banca Transilvania, Google, Mozilla, Pinterest, Spotify, Instagram, Bitdefender, Raiffeisen, nu știu, Petrom, toți ăștia mari care au sisteme foarte mari, care învârt în general foarte mulți bani, care tranzacționează foarte mult, pentru că atacatorii să meargă mai mult la aceste companii, pentru că dacă ei merg la o persoană care și-a făcut un blog acum 2 săptămâni, ce poți să iei de la un om care doar ce și-a deschis un anumit blog, are 3 articole pe el și poate 100 de oameni care vizitează site-ul pe el? Nu poți să faci mare lucru, dar dacă te duci la o companie care are 3 milioane de oameni care intră pe site în fiecare lună, poți să iei și să extragi niște date și niște informații. Și totuși, ce fac hackerii cu datele astea? Ce fac cu informațiile astea? Pe scurt, le extrag, iau liste foarte, foarte mari de utilizatori și apoi le vând pe piața neagră, în dark web. Da? Le vând pe piața neagră. Exemple, nu știu, Yahoo, care a avut la un moment dat o scurgere de peste, cred că 1 miliard de adrese de mail. Facebook, care a avut iarăși milioane și sute de milioane de adrese de mail care au fost luate. Adresele astea de mail se vând pe piața neagră, după care vin alte companii sau vin indivizi care cumpără o parte din listele acestea și trimit mesaje din acelea spam.
și din poate, nu știu, ai 100.000 de adrese de mail, trimiți mail-uri către cei 100.000, din aia 100.000 să zicem că 1% deschid, da? Deci ai 100.000 adrese mail care sunt cumpărate de pe black market. Din astea 100.000, 1% deschid, adică undeva la 1000, și din ăștia să zicem că, nu știu, 50 dau click. Și din ăștia care dau click, poate 25 își lasă datele. Și datele aici mă refer la cele bancare, la informațiile bancare. Bun. Și din toată chestia asta, acum dacă mai adăugăm aici încă un 0, o să fie poate 1.000.000 și aici o să fie 250.000 de oameni care își lasă anumite informații bancare și ajunge să ia, de fapt 250, ajunge $500 ori, nu știu, 250 și asta ar veni $125.000. Da? $500 dacă ia de la fiecare, $125.000. Acum asta nu e idee de business, da? Vă rog să nu faceți lucruri, o faceți pe barba voastră, nu știți de la mine. Vă spun doar cum se întâmplă și ăsta este un exemplu, un scenariu care poate să aibă loc și așa se fac fraudele online. Da? Da, cam asta ar fi ca și idee. Bun. Acum, am văzut aici o întrebare. Cristian spune au testat în Blackbox, deci nu e live. Blackbox, cred că confunzi, Cristian, Blackbox cu Sandbox. Sandbox este zona aia care nu e live. Blackbox înseamnă că nu știu nimic despre ținta respectivă. Da? Că li se dă, uite, vreau să-mi ataci IP-ul ăsta, să vezi ce vulnerabilități există pe el sau serverul ăsta, dar nu-ți spun nimic despre el. Aia înseamnă Blackbox. Adică nu știi nimic, doar ai o adresă IP și atât. Bun. Bun. Da, deci cam asta ar fi lucrurile pe latura aceasta. Acum, sunt foarte curios din cele 3 categorii de joburi pe care le-am discutat, care reprezintă jobul pe care tu ți-l alegi, pe care tu îl preferi. Este cel de pentester, este cel de analist sau este cel de specialist de securitate? Pentesterul testează de vulnerabilități, vine cu raportul ăla care sparge, analistul este cel care se uită și analizează în mod constant anumite rapoarte care vin și apoi anunță pe ceilalți și specialistul de securitate este cel care vine și repară ulterior, fie că lucrează cu firewall-uri sau că lucrează cu anumite aplicații specifice în industria asta. Scrieți-mi, vă rog, cu care dintre aceste joburi rezonați. Deci 1 pentru pentester, 2 pentru analist și 3 pentru persoana care este specialist în securitate și vine și repară toate aceste vulnerabilități. Bun. George spune că analist. Super. Adrian merge pe 2, adică tot partea de analist. Petre pe 2, analist. Mirel 1 și 2. Super. Emanuel pe 1. Super, super. Nice. Andrei 2. Gabriel cu 3. 2 și apoi 1. Cosmin, asta e o strategie foarte bună. 2 și apoi 1. Super. Super. Răzvan spune că 2. Analist la început și apoi specialist de securitate. Super. 1, 2, poate și 3. Lux. Bun, bravo. Felicitări. Bun, acum sper că lucrurile sunt mai clare pe latura aceasta. Am să vă las și vouă zona aceasta ca să vedeți exact acel raport pe care l-am ilustrat mai devreme. Puteți și voi să aruncați o privire asupra lui și să vedeți mai în detaliu exact cum arată el. Bun. Atunci mergem mai departe. Și hai să vedem care ar fi etapele prin care avem nevoie să trecem ca să învățăm toată zona asta, după care o să vedem care sunt pașii necesari pentru angajare, iar apoi o să vorbim tehnic lucrurile, primii pași tehnici, hai să luăm așa. Bun, deci în primul și în primul rând e nevoie, când vine vorba de securitate cibernetică, e nevoie să avem stabilită o anumită fundație, apoi să venim cu partea de specializare și apoi să facem skill-up.
Adică, la început învățăm bazele IT-ului. Baza IT aici înseamnă, să înțeleg ce este o rețea, ce e un internet, ce e o adresă IP, ce este un DNS, să înțeleg ce este un terminal în Linux, să înțeleg ce e un server, să înțeleg cum funcționează, cum instalez un server, să înțeleg cum funcționează un website, cum pun un website pe picioare, să înțeleg toate aceste aspecte. Odată ce lucrurile acestea îmi sunt clare, apoi pot să încep să mă specializez pe o are din zona asta, cum ar fi securitatea cibernetică și bun, ok, acum o să pot deja să vorbesc. Hai să văd cum scanez adresa aceasta IP și ce fel de vulnerabilități găsesc. Dacă nu mi este clară fundația și nu știu ce este o adresă IP, o să-mi fie foarte dificil să scanez și să văd ce informații găsesc acolo. Da? Și atunci lucrurile astea merg mână în mână. Repet, nu poți să securizezi ceva ce nu înțelegi. Și atunci, din punctul meu de vedere, ca să poți să faci și să practici securitatea cibernetică, indiferent că faci pentesting, analiză sau apoi vii și ești pe partea de specialist de securitate, ai nevoie de două lucruri, cel puțin 3 recomandat. Primul lucru este cel de rețele de calculatoare, să înțelegi zona de rețele pe care o vom aborda astăzi, mai practic. Al doilea lucru va fi să înțelegi serverele și să folosești Linux, Linux fiind un anumit tip de sistem de operare. Și, în ultimul rând, al treilea aspect ar fi bine să știi puțină programare sau să fii avut habar. Poate programare în JavaScript, poate programare în Python, să știi eventual cum funcționează un site web, să fi creat un site web, să-l fi pus pe un server. Lucrurile astea ar fi ideal să le ai în momentul în care începi și vrei să faci zona asta de securitate. Skill up înseamnă că deja știi aceste lucruri și pur și simplu îți setezi mai multe laboratoare cu scop de antrenament, cu scop de proiect la care lucrezi, astfel încât tu să fii foarte încrezător în abilitățile tale, să știi ceea ce faci, să-ți fie ușor și apoi să poți să faci lucrurile într-un mod natural pe mai departe. Bun, care sunt pașii necesari pentru a te putea angaja în IT? În primul și în primul rând, din punctul meu de vedere, angajarea în IT se poate face într-o perioadă relativ scurtă de timp. Pentru viața unui om, 9 luni nu este o perioadă lungă de timp. Da? Prin facultate treci 4, poate chiar 6 ani de zile, 3 ani, 4 ani, 6 ani, depinde de cum le alegi, și apoi la final o să ajungi să te angajezi și să lucrezi în IT, să profesezi și să câștigi bani și să te bucuri de stilul de viață pe care ți-l oferă. Eu acum vă propun o variantă care este de cel puțin 4 ori mai rapidă, da? Și care funcționează și pe care am testat-o pe sute de oameni care au reușit să se angajeze în domeniu. Bun, deci aș împărți lucrurile astea în 3 bucăți. Da? Primele 3 luni sunt cele în care învăț din punct de vedere tehnic cum funcționează toate aceste lucruri. Da? Învăț tehnic cum funcționează rețelele, cum funcționează serverele și cum pot să folosesc instrumente de securitate ca să scanez, să analizez, după care să identific vulnerabilități și apoi să pot să intru în sisteme și să îmi validez conceptul că am hackuit sau că am spart un anumit sistem. Asta ar fi primele 3 luni. Următoarea etapă este cea în care, odată ce am învățat toate aceste lucruri, teoretic, le-am pus și în practică, acum pun lucrurile cap la cap și încep să lucrez la anumite proiecte un pic mai mari, unde am poate 2 servere, unde am poate un router, unde am un firewall, unde mai am câteva calculatoare și încerc să virusez calculatoarele respective, să pun anumiți troieni pe servere ca să văd exact ce fel de date există acolo, ce date intră, ce date ies, să fur anumite parole ale unor utilizatori și să fac tot felul de scenarii de genul, astfel încât eu să mă antrenez și să știu cum se fac aceste lucruri. Toate lucrurile astea care au de-a face cu securitatea și nu numai, țin de antrenament. E exact ca același lucru când te duci la sală, e un mușchi, e unul fizic, e mai vizibil, care crește, care se vede, care se simte. La fel și în lumea asta securității. Este un mușchi virtual, este un mușchi pe care îl ai aici în minte, pe care știi să-l utilizezi din ce în ce mai bine și ulterior să poți să faci lucruri practice și să le dovedești. Cum le dovedești? Le dovedești punându-ți-le într-un anumit portofoliu. Mie îmi place să înregistrez la ceea ce am lucrat, ceea ce am construit, iar apoi să o afișez în fața angajatorului și să arăt, băi, uite, asta știu să fac, de asta sunt capabil, asta am făcut cu mâna mea. Uite, aici îți explic exact cum se întâmplă acele lucruri.
Partea și mai faină ar fi să obțină o certificare în zona asta. Există mai multe certificări. Există certificări de la Cisco, CCNA Security, există certificări de la CompTIA Security Plus, există certificări cum ar fi CEH, Certified Ethical Hacker și așa mai departe. Da? Eu personal am mers pe ruta certificărilor de la Cisco, CCNA Security și, în ultimul rând, CompTIA Security Plus. Am studiat un pic și pentru Certified Ethical Hacker, dar nu s-au așezat lucrurile și nu am mers mai departe pe direcția respectivă. Bun, după aceea, odată ce ai reușit să faci aceste lucruri, 3 luni ai învățat, 3 luni ai pus în practică, la nivel de ai dezvoltat proiecte, urmează o etapă în care, de încă 3 luni, în care începi și aplici la joburi, îți faci CV-ul, profilul de LinkedIn, te pregătești și treci prin mai multe interviuri. Acum, principiul ăsta și pașii ăștia sunt ca să-ți garanteze angajarea, adică să fii bătut în cuie că te angajezi 100%. Recomandarea mea ar fi să treci prin minim 10 interviuri specifice pe rolul ăsta de securitate, pe listă, zicem. Pentru că din cele 10, cel mai probabil, la 5 o să treci la etapa a doua, pentru că de obicei interviul de angajare e format din 3 părți. La 5 o să treci în a doua etapă, după care o să ajungi probabil la final și o să ai 2 oferte. Și din cele 2 oferte îți dai seama că deja poți să și negociezi un pic și să alegi pe cea care îți convine cea mai bine în cadrul unei companii, după care să ajungi să te angajezi. Lucrul ăsta te duce 9 luni să poți să lucrezi deja. Atenție, asta este o medie. Unii o să poată să facă în 4 luni, alții în 7, alții în 9, alții în 13, alții în 20, alții niciodată. Da? Deci ferm și deschis cu voi. It's a process. Nu toată lumea o să reușească să facă acest lucru, dar asta este calea bătătorită care, repet, vă oferă rezultate de 4 ori mai bune versus sistemul clasic de învățământ al facultăților. Și chiar dacă ne uităm că, uite, din 100 de oameni care termină facultatea la automatică și calculatoare, să zicem, care e una dintre cele mai dificile facultăți din România, 80 sau 85 ajung să se angajeze. Foarte tare, doar că din cei 100, ca să termine 100, au trebuit să se înscrie 1000. Da? Deci e un proces lung de 4 ani pe care foarte puțini oameni și-l asumă și merg cu el până la capăt. Tocmai de aceea, 9 luni poate să fie o perioadă în care rezultatele să apară mult, mult mai repede. Cum ajungi să reușești să produci rezultatul ăsta? Iarăși 2 variante, aș putea să zic. Una în care o faci pe cont propriu, în care înveți tu de capul tău, îți mai cumperi un curs pe aici, pe acolo și faci tu și vezi, poate iese ceva, îți mai iei o carte, mai înveți din mai multe surse. Și o altă variantă este cea în care intri într-un program de mentorat, ai pe cineva pe care poți să întrebi și mai mult decât acolo, cum zice românul, înveți de obrazul lui. Adică trebuie la următoarea sesiune, la următoarea ședință în care te întâlnești în grupul ăla sau cu omul respectiv, trebuie să înveți și trebuie să știi deja lucrurile, pentru că odată ai plătit mai mulți bani și dacă ai plătit mai mulți bani, da, de obicei te pui mai mult pe treabă. Da? Asta e firea omenească. Nu e firea românească, e firea omenească. Sau cel puțin asta a fost din experiența mea. Și aici fiecare trebuie să-și aleagă arma și cum vrea să joace. Da? Unii dintre voi poate aveți mai mulți bani și vă folosiți de banii ăștia să plătiți pe cineva cu expertiză care să vă ajute să obțineți rezultate mai bune. Alții poate aveți mai puțin bani sau nu sunteți dispuși să investiți și atunci probabil aveți mai mult timp și folosiți acel timp ca să-l investiți, să acumulați mai multe cunoștințe și așa ajungeți să creșteți și să vă dezvoltați pe mai departe. Bun. Cam asta a fost până aici cu prezentarea overall a structurii. Da, bună asta, Petre. Până în 10 ani mai grei până ajungi în 3. Bun. Cam asta a fost cu prezentarea overall a structurii, a cursului și a ideii de securitate cibernetică. De acum încolo o să trecem mai departe. E totul clar până în momentul de față? Hai să vedem. Scrieți, vă rog, în secțiunea din chat un da sau un nu, sau dacă mai sunt anumite întrebări să le clarificăm acum ca să putem apoi să mergem mai departe. Bun. Da. Super. Perfect. Bun. Dragilor, în cele ce urmează,
propun să facem în felul următor. Noi avem 3 sesiuni. Asta este prima sesiune. Da? Bun. Înseamnă mas o menos undeva în jur de 6-7 ore în total pe care o să le petrecem împreună. Eu am să vă dau mai multe resurse, mai multe materiale pe care rugămintea mea foarte mare este să vă luați timp. Asta înseamnă cam o oră între sesiuni și să le studiați și să le aplicați, să le practicați, pentru că altfel e degeaba. Din punctul meu de vedere e important să practicăm aceste lucruri. O să vorbim pe finalul sesiunii de astăzi despre teme și toate cele și cum facem cu ele. Până atunci, aș putea să zic că sunt 2 materiale pe care am să vi le ofer. Unul este cursul de introducere în IT pe care vi-l oferim gratuit și pe care îl veți putea urmări și îl veți putea accesa de pe platformă și acolo, în cadrul cursului de introducere în IT, să găsiți specific zona aceasta și de securitate, dar și acele baze, acea fundație despre care noi am vorbit. Da? Vă las aici în chat să aveți să puteți accesa. Invitația mea este să veniți aici un pic mai jos și o să puteți vedea lucruri de care vorbeam. Sisteme de operare. În cazul ăsta, sisteme de operare înseamnă, uite aici mai jos, linia de comandă din Linux, înseamnă Linux. Da? Să învățați un pic cam care e treaba cu Linux, cum se folosește, toate cele. Apoi, partea de rețele de calculatoare. Lucruri despre care o să vorbim astăzi noi, de zona asta de rețele de calculatoare și internet, fundamentele rețelelor de calculatoare. Din nou, aici găsiți foarte multe informații relevante și importante din punctul meu de vedere pe care să le parcurgeți și să stăpâniți zona asta de rețele la nivel fundamental. Nu trebuie să fiți administrator de rețea, dar e important să aveți un habar legat de zona aceasta. Și nu în ultimul rând, vă mai spuneam și un pic de zona de programare, puteți și pe aici să treceți prin ea, dar nu în ultimul rând zona de securitate cibernetică și bune practici care există acolo în lumea asta a internetului. Asta o să fie ca extra pe care voi să le parcurgeți și să puteți ulterior să dobândiți abilitățile. Unele informații se vor repeta, dar un lucru pe care l-am observat în ultimul timp, există o valoare mult mai mare în momentul în care noi stăm aici, consumați materia și informația live, se transmite cu altă energie, puteți să puneți întrebări și informația intră mult mai bine versus decât în momentul în care, nu știu, doar stau și poate urmăresc un anumit video, poate nu se sedimentează atât de bine. Deci asta o să fie un fel de materiale adiționale pe care vă invit să le parcurgeți între timp. O oră între sesiuni. Și acum că veni vorba de sesiuni, cum se vor desfășura? Deci prima sesiune, după cum vedeți, este astăzi, miercuri. Următoarea sesiune propun să fie vineri de la 18:30 și următoarea sesiune propun să fie luni. Luni, cred că ar fi undeva în data de 27, dacă nu mă înșel, tot așa de la ora 18:30. De ce distanța asta? Pentru că s-ar putea să fie un pic prea mult să facem în fiecare zi și să nu aveți timp de respiro, să avem cel puțin o zi, poate 2 zile între sesiuni, astfel încât să putem să acumulăm și să se așeze ușor materia pe care să o parcurgem. Da? Scrieți-mi, vă rog, dacă e ok pentru voi și dacă are sens. Deci, mă puțin că mi-am notat și aici. Deci, miercuri, vineri și luni, ambele de la ora 18:30. Scrieți-mi un da, dacă e ok, sau cine e împotrivă, nu. Și de asemenea există și opțiunea de înregistrat, bineînțeles, pe care o puteți. Deci asta ar fi formatul, ca să fie un pic și text. Prima sesiune astăzi, sesiunea 2 vineri și în ultimul rând sesiunea 3 luni. Veți primi notificări prin e-mail și de asemenea, cum am făcut și ieri, v-am trimis și o să primiți și pe următoarele zile notificări prin Google Calendar. Noi folosim Google Calendar și acolo primiți mail-uri, notificări, să știți mai exact ce și cum. Bun, ok, super. Bun, mulțumesc. Așa. O să comunic, Răzvan, o să spun de-a lungul sesiunilor care o să fie. Pe o sesiune o să fie cea de rețele, următoarea o să fie cea de securitate și Linux aș mai recomanda, dar de dragul
practicalități, aș propune să nu facem Linux în cadrul sesiunilor noastre, pentru că e un pic, learning curve-ul e un pic mai mare și dacă învățați 2-3 comenzi în Linux, nu o să le puteți folosi practic concret în viața de zi cu zi. Mi-ar plăcea să plecați cu niște informații practice în viața de zi cu zi, vorba bine. Cu alte cuvinte, o să învățați să vă scanați propriile rețele, o să învățați să vă ascundeți în internet și să vă protejați de eu știu ce fel de oameni, o să învățați anumite principii și politici de securitate pe care vă recomand să le adoptați în viața voastră profesională și personală și o să învățați să vedeți cine mai e pe acolo, cine ar putea să asculte și cum să vă securizați toate aceste elemente, repet, din viața voastră și să înțelegeți un pic mai bine zona de IT, internet și toate astea. Am observat, cel puțin pentru mine a făcut foarte mare diferența. Eu sunt o persoană în general care învață foarte rapid. De obicei când intru într-un domeniu nou am nevoie de cineva, fie fizic, fie să mă uit la un curs, la niște înregistrări care să-mi arate primii pași, primele etape, primul zvâc. Da? Și odată ce am lucrul acesta, mă descurc pe mai departe, prind avânt. Dar acolo la început s-ar putea să fie foarte, foarte dificil sau să fie un pic mai dificil. Neapărat foarte, foarte dificil. Și să-mi ușureze foarte mult munca zona asta. Încă o dată, mi-a venit acum o idee și țin foarte mult să o spun. Mă scuzați că divaghez și trec de la una la alta. Asta este uneori stilul meu, dar sper că e benefic pentru voi lucrurile pe care le spun. O paranteză legat de partea de învățare. Un lucru care mie mi-a dat foarte, foarte mult, mi-a schimbat conceptul foarte mult, mi-a dat foarte multă speranță și foarte multă încredere, este următoarea regulă, dacă vreți. Este și o carte pe tema asta. Se numește The First 20 Hours. Sunteți familiari cu conceptul ăsta? Primele 20 de ore. Ce spune chestia asta? Primele 20 de ore înseamnă că orice skill nou pe care eu vreau să-l acumulez, că vreau să învăț securitate cibernetică, vreau să învăț IT, că vreau să învăț să cânt la pian, că vreau să învăț engleză, că vreau să învăț să merg pe bicicletă, să not, să fac eu știu ce alte lucruri, primele 20 de ore sunt cele mai dificile și în același timp cele mai importante. Iar acum, dacă voi reușiți să vă faceți un pic calculul și să strângeți din dinți sau să rezistați sau să vă puneți mare accent, să treceți de primele 20 de ore în acest domeniu sau în sesiunile noastre, o să aveți un jumpstart foarte mare. Adică o să fiți super departe. Pentru că o să deveniți confortabil cu domeniul, o să deveniți confortabil cu principiile și o să vă fie mult mai ușor pe mai departe, indiferent că faceți ceva la jobul actual sau că faceți anumite lucruri la un job viitor. Și ce înseamnă zona asta? Gândiți-vă, am zis că o să avem undeva între 6 și 7 ore de curs live, da? Cu zona asta în care noi aici discutăm, we immerse în zona asta de securitate, vorbim una alta și așa mai departe. Pe lângă asta, între sesiuni, să spunem că mai puneți încă 2-3 ore de studiu, mai vă uitați la video, vă mai uitați la înregistrări și așa mai departe. Deja la final de curs aveți 10 ore. 10 ore în domeniul ăsta. Păi gândiți-vă câți oameni stau 10 ore când vor să înceapă, nu știu, să învețe ceva. Nu foarte multe persoane. Și atunci voi deja aveți un start foarte, foarte bun și următorul obiectiv va fi să treceți de aceste 20 de ore și odată ce ajungeți acolo o să vă fie mult mai ușor, o să vă fie mai simplu și o să vă simțiți mai bine cu domeniul, o să prindeți mai multă încredere. Ca o concluzie, 20 de ore. Focus și măsurați-le, vă rog. Măsurați-vă aceste 20 de ore și gândiți-vă cât timp am petrecut eu cu domeniul ăsta, cât timp am petrecut eu cu conceptul ăsta. Și se poate la 20 de ore în care stau cu zona de securitate sau 20 de ore în care stau cu zona de scanare. Scanarea rețelelor sau scanarea unui server. Și după ce au trecut cele 20 de ore în care am învățat, am practicat, am făcut anumite lucruri, pot să spun că deja încep să fiu confortabil cu subiectul respectiv. Și cred că cei care o să aplicați asta o să vă schimbe radical modul în care învățați
și o să puteți să ajungeți la rezultate într-un mod mult, mult mai rapid și rezultatele respective să rămână, să fie benefice și viața voastră să se transforme în bine și mai bine. Bun. Scrieți-mi, vă rog, câte ore aveți până acum? Hai să vedem. Întrebare fulger. Câte ore aveți investite în zona de IT sau în zona de securitate? Sunt curios cum vă simțiți din punctul ăsta de vedere. E un mic. Multe zile. Super. Mulțumesc, Mirel, pentru multe zile. Nice. Good. Fă un număr, fă o estimare. Circa 15 ore în mai multe zile. Super. Clar nu trebuie 20 de ore una după alta, da. Deci nu. Eu am câteva mii de ore investite de-a lungul a ani în zona asta de securitate, da? Deci, bun. 2 ore pe zi de câteva luni. Good. Super. Bun, deci există. La moment puține, dar se adună. Perfect. Bun. Hai să vorbim atunci din punct de vedere tehnic, să vorbim despre următoarele concepte și o să vă rog tot așa să-mi dați note de la 1 la 10 fără 7 cât de confortabili sunteți cu conceptele astea. 1 înseamnă nu am auzit de ele, nu știu care e treaba cu ele. 10 înseamnă am auzit de ele, le-am folosit, știu să le explic unei alte persoane. Da? Deci concepte precum LAN, WAN, router, switch, Wi-Fi, concepte precum adrese IP sau DNS și concepte precum adresă publică, ascunderea adreselor IP, VPN, lucrurile acestea. Spuneți-mi, vă rog, cât de confortabili sunteți cu aceste concepte. Hai să vedem. Cât de confortabil, uite, Denis spune că este la 8, 5, ok, 8, bun, 6, 8, 6, 4, 7, 5, 6, 9, ok, basic, 8, 7, ok, bun. Deci cam în zona aceasta suntem. Ok, super, bun. Atunci, hai să le luăm pe rând și să trecem prin ele, să facem așa o trecere în revista acestora, pentru că sunt concepte importante cu care o să ne lovim, vrem, nu vrem, în zona de rețele. Și o să luăm exemplu de acasă, de la noi, să zic. Să zicem că acasă avem zona aceasta, da? Mă scuzați pentru modul în care desenez. Ăsta este un W. W în cazul ăsta ar putea să însemne un router wireless, da? Wi-Fi. Aici există ceva ce se numește ISP. ISP înseamnă Internet Service Provider, Digi, Vodafone, Orange, you name it, da? Ei sunt conectați așa. Aici, la un moment dat, există site-urile mari. Există google.ro, există Facebook, există Teachbit, există you name it, site-uri și site-uri, da? Toate site-urile din lume. Noi putem să ajungem la site-urile astea doar prin acest Internet Service Provider, prin acest furnizor de servicii de internet. Noi mergem, le plătim lor un ban și ei ne oferă accesul la toate aceste site-uri și servicii pe care noi le folosim. Acum, zona asta din exterior, asta este exteriorul, asta e lumea de afară, da? Același principiu când ieșim din apartament și mergem pe casa scării și coborâm cu liftul și apoi ajungem afară, sau ieșim din casă și suntem în cartierul nostru, asta e lumea exterioară. Și lumea exterioară noi o numim WAN, W-A-N. WAN înseamnă Wide Area Network. Wide Area Network. Wide adică extinsă, o rețea pe o rază extinsă, pe o arie extinsă. Asta înseamnă WAN, Wide Area Network. Apoi, ceea ce este în ograda noastră, ceea ce este în interior, da, se numește LAN, Local Area Network. Da? Asta este la noi acasă în ogradă. Ce se întâmplă la noi acasă? Aici, de obicei, avem unul sau mai multe telefoane care ele sunt conectate prin semnal, prin unde radio la router. Avem poate un
laptop, un calculator, ceva, care și ăsta este conectat fie prin cablu, fie prin wireless, poate avem o imprimantă acasă, care imprimanta aceea, nu știu, sper că desenez bine imprimanta aceasta este conectată și ea prin cablu la router și așa mai departe. Deci ăsta e smartphone, ăsta este un laptop și ăsta o să pun un X aici de la Xerox. Da? Și conceptele importante pe care să le avem în vedere aici sunt LAN, Local Area Network, ce se întâmplă la noi acasă, în rețeaua locală, și WAN, Wide Area Network. Dacă mergem la școală ce se întâmplă când copiii merg în laboratorul de informatică, ei sunt conectați la un laptop, la un calculator, care calculatorul respectiv este conectat într-un LAN. Când informația merge în internet, el o să treacă prin WAN și ajunge la aceste mari site-uri, companii sau ce fel de aplicații folosesc aceștia. Acum, cum are loc toată această conexiune între astea? Cum știe fiecare de fiecare? Foarte simplu, prin termenul de IP. IP înseamnă Internet Protocol, da? Care Internet Protocol reprezintă un fel de, dacă vreți, un fel de nume, un fel de identitate, da? O identitate în online. Poate nume sau poate chiar CNP. Așa ne identificăm noi în lumea virtuală. Mă scuzați. Da. Bun. Deci așa ne identificăm noi prin aceste adrese IP în internet. Adresele IP, cum arată ele? Ce reprezintă? Care e formatul lor? Formatul lor poate să fie ceva de genul 192.168.1.5, da? 10.00.1, 213.45 sau 43.1.98. Astea sunt exemple de adrese IP care există acolo. Adresele IP, în general, ele au aceste patru câmpuri. Câmpul acesta, acesta și acesta. Sunt 4. Numerătoarea începe de la 0 și poate să ajungă până la 255. În total sunt 256 de opțiuni, de cifre, de cum vreți să le numim, care pot să aibă loc în fiecare câmp. Cu alte cuvinte, o adresă IP teoretic poate să înceapă de la 000 și poate să ajungă la 255, 255, 255, 255. Da? În total o să fie 256 aici, 256 aici, 256 aici, 256 aici de posibilități. De ce? Pentru că 256 înseamnă că, sau ca o paranteză, IT-știi, programatorii numără de la 0. În programare, numărătoarea începe de la 0. Mulțumesc pentru sănătate. Deci, în IT, în programare, numărătoarea începe de la 0 și ajunge până la 255, ceea ce înseamnă că 0 înseamnă de fapt 1, 2 înseamnă 0 înseamnă 1, 1 înseamnă 2, 2 înseamnă 3 și așa mai departe. Sunt 256 de numere în contextul acesta. Acum, oamenii care au definit internetul au zis, există reguli pentru toate astea, nu o să lăsăm pe toată lumea să facă și să folosească ce fel de adrese IP doresc ei. Și atunci, adresele IP de acasă, cel puțin la noi în contextul ăsta, sunt astea. 192.168, fie 0.0, sau mă rog, încep așa cel puțin. Altele încep cu 192.168, 1.0, altele încep cu 10, 00 ceva. Astea, genul ăsta de adrese IP pe care noi le vedem aici se numesc adrese IP private. Adresele IP private sunt echivalentul poreclelor noastre. Da? Nu știu, suntem căsătoriți, suntem într-o relație, îi spunem dragă, iubi, soare, pisi, mâță, you name it, smotănel, you name it, fiecare avem stilul nostru în care ne alintăm. Asta este o formă de alintare, dacă vreți, aceste adrese IP private. Și de obicei doar noi și persoana dragă, doar noi știm aceste lucruri, nu prea mai știu și alții. Când știu alții, acele persoane de obicei fac parte din cercul ăsta al familiei. Și atunci adresele private sunt destinate să fie folosite în LAN, da? În LAN, în Local Area Network. Apoi, pe cealaltă parte, există adresele IP
publice. Unde acolo? Te duci la ANAF și la ANAF te ia după CNP. Te duci la primărie sau te duci la job, te ia după numele de familie și după numele tău. Nu te ia după numele pe care îl ai sau porecla ta de acasă sau cum sunt. Și acolo intervin conceptul de adrese IP publice. Nu? Și adresele IP publice nu încep cu asta. Nu sunt 192, 168 și așa mai departe. Astea încep cu 72, 241 și așa mai departe. Poate 89.214. Ideea este că nu începe cu 192.168, nu începe cu 10 ceva și nu începe cu 172.16. Toate adresele IP care încep cu astea sunt, repet, porecle, private, sunt cu scopul de a fi folosite acasă. Internetul, ISP-ul nu știe de aceste adrese IP. Pentru că routerul la un moment dat spune, băi, adresele astea IP nu au ce să meargă acolo. Da? Și atunci ele sunt adrese IP private. În internet vorbim doar cu adrese IP publice. Nu ne folosim de poreclele pe care le avem acasă, ci ne folosim de numele nostru real și ne folosim de CNP. Și doar așa vorbim în internet. Da? Așa comunicăm noi cu restul lumii. Are sens pentru voi până în momentul de față? Ce am vorbit? Ok. Da, mulțumesc pentru sugestii, Mihai. Da, dacă e să o luăm așa, atunci adresele imediate. Super. Mulțumesc. Mulțumesc pentru confirmări. Da, are sens. Super. Desigur. Lux. Perfect. Mulțumesc. Bun, mă bucur că lucrurile sunt clare sau mai clare. Adresele IP private, la sugestia lui Mihai, să le trec aici, ar fi ceva de genul. Deci tot ce începe cu 10, tot ce începe cu 10 reprezintă adresa IP private. Asta înseamnă că pot să înceapă de aici și ultima din toată distracția asta poate să fie asta. Da? Așa sunt. Nu o să stăm acum să vedem care este adresa de rețea, care este adresa utilizabilă de către un anumit calculator. Aș prefera să nu stăm acum. Scopul este mai mult să știm ce este o adresă IP, cum știm care este adresa noastră IP, cum știm care este adresa familiei sau căminului nostru și cum știm care este adresa noastră IP publică, iar apoi să vedem cum putem să folosim un instrument care se numește VPN prin care noi să ne ascundem această adresă IP. Pentru că dacă îi dăm cuiva, să zicem, adresa IP a noastră publică, înseamnă că persoana aia poate să bată la ușa noastră digitală, la ușa noastră virtuală. Da? Și să întrebe ce e pe acolo, să vadă dacă routerul știe ceva, îi poate da informații și la un moment dat poate chiar să intre acolo. Lucru care, vă dați seama, nu e mereu cel mai bun scenariu. În cealaltă adresă IP privată începe așa și se termină 172.31.255.255. Asta înseamnă că poate să fie 172 16 0.1, apoi 172 16 0.2, 0.3 și așa mai departe, până se umple. Următoarea ar fi, nu știu, după un anumit timp, poate ajungem la 172 să zic 16.1.1 și așa mai departe, da? Ar fi un mod de a itera lucrurile și bineînțeles 192.168.0.0 care ăsta merge până la 192.168.255.255. Astea sunt adresele IP private. Tot ce începe cu 0, tot ce are 172.16 și până în zona aceasta și tot ce are 192.168. Da? Astea sunt private, astea rămân acasă, astea sunt porecle, astea sunt utilizate doar în LAN. De ce? Pentru că este o convenție. În momentul în care s-a format internetul, la un moment dat niște băieți au zis, băi, apar tot mai multe calculatoare care sunt conectate la internet și noi rămânem fără adrese IP-uri. Cu alte cuvinte, rămânem fără nume pe care să-l dăm unui anumit calculator ca el să poată să comunice. Pentru că aceste calculatoare, ele discută între ele în internet. Da? Adică, să zicem aici, telefonul pe care noi îl avem aici, în momentul în care de pe telefon noi vrem să mergem și să intrăm pe Facebook, telefonul ăsta va fi identificat cu o anumită adresă IP
Și el cum face? El îi spune, băi, noi ne deschidem telefonul și intrăm pe aplicația Facebook. Dacă aplicația Facebook să ne arate ceva, trebuie să se întâmple ceva în spate. Trebuie să existe un schimb de date, să ne poată afișa tot ce vedem noi pe Facebook. Și atunci telefonul ce face? Ia această adresă IP și spune, băi, asta este adresa mea IP sursă. Adică eu sunt Ramon și vreau să vorbesc cu Facebook, vreau să vorbesc cu Marc. Și Marc are o altă adresă IP și această adresă IP o numim destinație. Principiul ăsta seamănă foarte mult cu momentul ăla când noi vrem să trimitem un colet. Vreau să trimit un colet de la Timișoara la București, sursa o să fie Timișoara, strada cutare și Bucureștiul, destinația o să fie București, strada cutare B, să zicem. Și atunci, curierul cine? Cine va fi curierul aici? Cine o să fie curierul? Cine credeți? Scrieți, vă rog. E un mic delay și s-ar putea de asta să vedeți că stau puțin și aștept de când scrieți voi și până când primesc. Cosmin spune ISP-ul. Exact, ISP-ul. Aș adăuga și routerul. Routerul este curierul și ISP-ul în același timp. Da? Adică cel care furnizează internetul. Acela este curierul. Că e SMD, că e fan curier, că este Cargus, că e bucurie sau cum îi cheamă pe curierii ăștia. Ei sunt exemple de curierat care noi suntem sursa, destinația este Facebook, adică Timișoara, București să zicem. Noi luăm un pachet, o cerere și care e cererea? Cererea este ca Facebook să-mi dea informațiile, să-mi arate newsfeed-ul, să-mi arate ce fac oamenii, să-mi arate postările și așa mai departe. Și atunci vine curierul la noi acasă, ia acea informație, ia acea sursă, acea cerere, o duce și o transportă prin firma de curierat, în cazul ăsta prin internet, și ajunge apoi la destinație. Care e diferența între un curier real și între un ISP? Diferența este că curierul, în primul rând, transportă ceva fizic și de obicei durează 1, 2, 3 zile, iar pe cealaltă parte se transportă ceva digital și de obicei se întâmplă în milisecunde. Da? Asta ar fi diferența, dar principiul este asemenea. Și atunci când deschidem aplicația Facebook, se trimite această cerere către Facebook și spune, băi Facebook, dă-mi, arată-mi, afișează-mi acolo, spune-mi ce au mai făcut oameni, ce au mai postat și Facebook o să spună, ok, uite aici, îți trimit toată acea informație. Un fel de cerere, am cerut de la ei și apoi recepție a acel mesaj. În momentul în care Facebook îmi trimite el sau Facebook îmi trimite nouă pe smartphone, Facebook o să fie sursa. Da? Deci Facebook o să fie sursa, ceea ce înseamnă că ăsta o să aibă IP-ul sursă și atunci smartphone-ul o să aibă IP-ul destinație. Da? Ăsta o să fie destinatarul, acest smartphone. Ok? Și pur și simplu, de exemplu, e același principiu cu să spunem că eu aș fi cu tine și aș sta la masă și am vorbi. Dacă eu vorbesc, cum fac acum, eu sunt sursa și tu vei fi destinația, pentru că mesajul meu este redirecționat către tine, ți este destinație. Iar în momentul în care tu vorbești, tu o să fii sursa și eu o să fiu destinația. Da? Să zic, Ramon vorbește cu Mihai și Ramon e sursa, Mihai e destinația. Și apoi Mihai vorbește cu Ramon, Mihai e sursa, Ramon este destinația. În termenii ăștia tehnici ar veni, să spunem, ceva de genul, nu știu, să zic Ramon, adică IP-ul poate 2.168.5.3, vorbește cu, în cazul ăsta, Mihai, te-am luat pe tine că, ai zis tu la mine de adrese private și Mihai ar avea adresa IP 1.2.168.5.5, să zicem. Da? Asta ar fi un exemplu tehnic în spate care sunt adresele IP în momentul în care noi comunicăm. Dar asta se întâmplă în rețeaua LAN, în rețeaua locală. Da? Când comunicăm în rețeaua locală, asta se întâmplă. Schimb de astfel de adrese IP. Dar în momentul în care noi comunicăm în rețeaua
externă, în rețeaua publică, cu alte cuvinte, ieșim în lume și nu suntem în casă, atunci lucrurile s-ar putea să arate ceva de genul. Să zic acum că ăștia ar fi noi, da? Noi ca și grup, și apoi ar fi 43, 85, 1, 2, 43. Da? Și ăștia de aici ăsta e Facebook, da? Facebook. Facebook o să fie în cazul ăsta destinația și noi o să fim sursa. Da? Și apoi, asta e momentul în care noi trimitem un anumit pachet, în momentul în care pachetul merge încolo. În momentul în care pachetul se întoarce, atunci lucrul o să fie invers. Facebook o să fie sursa și noi o să fim destinația. Deci Facebook sursa și noi destinația. Bun. Are sens până aici? Deci până aici despre ce am vorbit? Am vorbit despre conceptul de WAN, am vorbit despre conceptul de LAN, am vorbit despre conceptul de adresă IP privată și adresa IP publică. Adresa IP privată este la noi în rețeaua locală și începe cu 10 ceva, 172.1.6 sau 192.168. Da? Și asta se folosește doar la noi acasă, cum ar veni. Tot ce este în exterior deja devin adrese IP publice. Bun. Acum o să facem un exercițiu și scopul exercițiului va fi să ne identificăm adresele IP. Unii dintre voi probabil urmăriți sesiunea asta de pe laptop sau calculator, unii dintre voi probabil urmăriți de pe tabletă sau de pe telefon. Există moduri în care putem să facem de pe ambele. În general, o să caut să direcționez lucrurile, să le facem mai mult de pe laptop, de pe PC. Contextul IT-ului în general lucrez mai mult de pe astfel de instrumente. O să dau și câteva exemple aplicabile și pentru telefon, dar numai să știți, să fiți aware de acest lucru. Da, bun. Acum să vedem cum aflăm care este adresa noastră IP. Pentru cei care folosiți Windows, pentru a afla adresa IP sunt două moduri. Fie intrăm în ceva ce se numește CMD, Command Prompt, și acolo scriem comanda ipconfig. Da? Fie, în cealaltă variantă, ajungem să folosim dacă nu mă înșel, Control Panel, și din Control Panel putem acolo să vedem în secțiunea aceea din dreapta jos, avem un calculator cu un monitor și un cablu, nu în Control Panel, scuze, în bara de jos avem acolo în partea dreaptă un calculator și un cablu sau niște unde din asta de wireless unde ne arată că suntem conectați. Dacă mergem cu mouse-ul acolo, fie dăm click, fie doar lăsăm mouse-ul, o să ni se afișeze care este adresa noastră IP și dacă conexiunea la internet într-adevăr funcționează. Acum, eu din păcate nu pot să vă arăt asta pentru că nu folosesc Windows, folosesc alt sistem de operare și atunci o să caut să văd cum vă pot da un exemplu care să fie cât mai aproape de modul în care voi folosiți interfața și internetul. Bun, o să dau acum stop share și vreau să vă dau share screen la tot ecranul. Bun, acum ar trebui să-mi vedeți întregul ecran. Și o să vin aici, iată, asta e o locație pe sistemul Apple unde ne arată, ok, care este adresa, sunt conectat la Wi-Fi, aici îmi spune la ce Wi-Fi sunt conectat și apoi îmi spune, ok, care este adresa mea IP. Observați că am 192.168, ceea ce înseamnă că asta este o adresă IP de tipul privată. Da? Deci asta este adresa mea IP privată. Dacă vin aici și apăs pe Advanced, o să-mi dea un pic mai multe informații. Spune că am această adresă IP, că am această mască de rețea, asta spune cât de largă trebuie să fie rețeaua și că asta este adresa IP a routerului. Din componenta asta de rețele, ce e important să rețineți este unul, cum îmi găsesc eu adresa mea IP și al doilea aspect este care va fi adresa IP a routerului. Adresa IP a routerului se mai numește și gateway, da? Care asta este adresa IP de router în cazul acesta. Da?
Foarte important să avem în vedere. De obicei, ea are un punct 1. Fie punct 1, fie punct 254. Da? Una dintre astea. De obicei este punctul 1, mai ales în sfera asta noastră când suntem acasă. Și aici asta este adresa IP a routerului meu de acasă. Acum, în momentul în care eu vreau să văd care este adresa mea IP publică, repet, asta este adresa IP privată de acasă. Când vreau să văd adresa IP publică, cel mai simplu este să vin și să scriu what's my IP address. Și aici îmi spune, băi, adresa ta IP publică este următoarea. Este asta de aici. 79, da? Și dacă ne uităm, asta nu face parte nici din 10 ceva, nu face parte nici din 172 16 ceva și nu face parte nici din 192 168 ceva, da? Ci e pur și simplu o adresă IP publică. Recomand site-ul acesta și aici ne spune ok, care este această adresă IP. Deocamdată ne focusăm pe ceea ce se numește IPv4 pentru că asta este în continuare relevant și spune hei, locația mea este undeva aici în zona Timișoara. Da? Deci iată cum acest site știe de unde vin. Știe că vin de la băieții ăștia și știe că eu mă aflu în Timișoara, în județul Timiș. Ceea ce înseamnă că oricine poate să știe asta și să afle un pic mai multe lucruri despre mine, chiar să găsească locația exactă unde mă pot afla. Ceea ce înseamnă că același lucru se poate întâmpla și în cazul tău și în situația ta. Și o să vedem imediat cum putem să prevenim zona aceasta. Dar până atunci, invitația mea este în felul următor. Haideți, vă rog, cu toții să facem acum următorul exercițiu. Avem aici această adresă IP. Vă rog să aflați adresa IP publică. Rugămintea mea ar fi să treceți aici adresa IP publică. Este un grup privat, safe. Puteți să scrieți, nu vă faceți probleme. Oricum vă restartați routerul și atunci o să vă ofere mai multe, vă schimb adresa IP, deci asta nu e neapărat o problemă. Unii dintre voi aveți pornit și IPv6, alții nu aveți pornit, e super ok. Nu e important deocamdată IPv6. E o altă versiune pentru că IPv4, adresele astea IP de care vorbim, erau undeva în jur de 4 miliarde. Și ele s-au epuizat acum ceva timp și de atunci au creat IPv6, de fapt IPv6 e de vreo 20-30 de ani, dar în ultimii 7 ani a început să fie mai folosit pentru că să se poate adăuga mai multe calculatoare, device-uri IoT în internet și să poate să fie utilizate. Bun, super, Cristian, Andrei, Gabriel, awesome. Și după cum puteți vedea, aceste numere sunt ușor apropiate, ceea ce înseamnă că probabil și voi folosiți, nu știu, un Digi, un RDS, un provider de genul de internet, un Vodafone, un ceva. Da? Pentru că fiecare furnizor de internet are anumite spații de adrese IP. Și atunci spațiile respective sunt folosite într-un anumit format. Da? Ei primesc de la entitatea globală care gestionează internetul și adresele IP, primesc, hei, ăsta e spațiul tău de adrese pe care poți să-l oferi clienților tăi, alții, hei, ăsta e spațiul tău de adrese pe care poți să-l folosești. Foarte important, aceste adrese IP sunt unice. Da? Adrese IP sunt unice. Bun, Petre spune că e un curier mai leneș din Belgia, da? Da, mi-ai povestit. Super. Ceva asemănător cu numărul de telefon. Da, uite, putem să mergem în zona aceea și din partea asta. Bun. Acum ce vă rog este să scrieți care este adresa voastră IP privată, da? Din rețeaua locală. Care este adresa voastră IP privată din LAN? Scopul este să mă asigur că ați reușit să o găsiți. How to find Windows an IP address. Și aici vreau să vă las și manualul de instrucțiuni pentru Windows ca să vedeți exact cum să faceți. Pentru cei care nu sunteți încă familiari, găsiți aici, apar aici instrucțiunile. Deci dacă sunteți conectați la Wi-Fi, apăsați pe Start, scrieți Settings sau mergeți la Settings și la Network Internet o să găsiți acolo. Asta văd că e pe Windows 11, pe Windows 10, iată aici o imagine. Foarte frumos, pur și simplu apăsăm pe zona asta de jos, da?
și aici o să vedem că suntem conectați la o anumită rețea și apăsăm pe Properties. Apăsăm pe Properties, o să ni se dea apoi adresa IP, iar aici iarăși putem să apăsăm pur și simplu pe cum se numește, acea iconiță, să zic, da? Și din nou o să aflăm care este adresa noastră. Cum aflu adresa IP? Ok, toată lumea a reușit? Hai că este un punct important. Da, un punct important să știu că reușiți și v-am trecut aici pe chat. Un punct important să știu că reușiți să obțineți și adresa voastră publică și adresa voastră privată. Să-mi notez și eu acum, îmi iau câteva momente să-mi notez aici aceste informații, ca apoi să revin către voi prin mail și să le puteți regăsi și o să vă atașez și înregistrarea și să vedeți acolo toate informațiile în direcția aceasta. Bun. Super, super. Perfect. Mulțumesc pentru cooperare. Good. Bun. Acum, noi am tot vorbit și am auzit și poate ați mai auzit și voi din alte surse de ideea de VPN. Da? Ce este un VPN? Care treaba? Știți ce e un VPN? Ce face un VPN? Un VPN? Scopul unui VPN, în primul rând, hai să vedem de la ce vine. Da? VPN vine de la Virtual Private Network. Acest Virtual Private Network, scopul este să ne, cum să zic, un fel de, imaginați-vă că mergem pe autostradă și când mergem pe autostradă, dacă există o dronă deasupra noastră, ea ne poate filma. Da, ne filmează, ne vede numărul de matriculare și așa mai departe. Numărul de matriculare e adresa noastră publică. În momentul în care noi mergem pe autostradă și la un moment dat pe autostradă apare un tunel prin care mergem și în care intrăm, care poate să aibă câteva sute de metri sau câțiva kilometri, acela este un exemplu potrivit de mascare. Drona aceea nu o să mai știe unde suntem, nu o să știe care este numărul nostru de matriculare, nu o să ne mai vadă pe hartă. Da, exact aceeași chestie se întâmplă și în momentul în care noi folosim un VPN. Dispărem de pe hartă. Traficul nostru, tot ceea ce trimitem, tot ceea ce comunicăm, să zicem că mergem la o cafenea, ne pornim acest serviciu de VPN, tot ceea ce comunicăm noi cu partea de cum se numește? Deci mergem la o cafenea, suntem conectați la wireless și comunicăm noi cu datele noastre bancare. Vrem să facem un transfer bancar de pe net sau ceva de genul. În momentul respectiv, noi, dacă folosim un VPN, toată informația noastră o să fie odată mascată, va fi percepută de către site-ul bancar că venim din Brazilia și nu din București, să zicem, și pe lângă partea aceasta o să mai fie și criptată încă o dată. Pe lângă că informația odată este criptată, este ascunsă, este securizată, dacă vine cineva și vrea să ia un pic de informații și să ne citească datele, nu o să poată, pentru că o să fie indescifrabile, nu o să poată să fie citibile, descifrabile, nu pot să fie înțelese. În cealaltă etapă, VPN-ul o să ajute pe lângă că el odată sunt criptate, o să mai facă încă o dată criptare. Adică le maschează de 2 ori. Și mascându-le de 2 ori, schimbând și IP-urile, crezând un sistem că venim din
Brazilia, lucrurile o să fie ulterior diferite pentru el, în sensul că nu o să mai aibă același, nu o să mai știe exact, ok, ăsta de unde vine, nu vine. O să ajute foarte mult la mascarea, un lapsus acum și nu îmi vine, la mascarea modului în care noi facem lucrurile. Exact. Putem să fim oriunde, putem să fim, repet, în București, să spunem că noi venim din, nu știu, din Spania sau din altă locație. Da? Și atunci, luând principiul nostru de mai devreme cu router wireless pe care unde eram noi conectați, routerul ăsta poate să fie la noi acasă, fie putem să fim undeva într-un oraș, la un restaurant, la o cafea, la un hotel, în Horeca, oriunde am fi, noi oricum o să fim conectați la ISP. Singura diferență este că lucrurile ar arăta ceva de genul. În momentul în care noi pe smartphone, S de la smartphone și să zicem laptop, avem aici laptopul nostru, în momentul în care noi setăm chestia asta de VPN, ce se va întâmpla? Noi în continuare avem conexiunea noastră la internet prin wireless. Tot e ok. Avem LAN, totul este super în regulă. Mai departe, ce se va întâmpla? Se va genera o conexiune securizată între noi, între smartphone, să zicem, și chestia asta de aici. Chestia asta de aici se numește server. Ce bine mi-a ieșit. Server VPN. Cu alte cuvinte, noi mergem la Bitdefender și le spunem, plătim un abonament de 50 de lei pe lună și spunem că eu vreau să am securizat accesul la internet și plătesc serviciul vostru ca să mă ajutați cu asta. Și ăsta e Bitdefender aici, da? O să scriești B. Ăsta e Bitdefender. Și apoi Bitdefender ce face? Bitdefender are servere în toată lumea și Bitdefender o să spună, bun, eu acum vin cu un IP de BR, de Brazilia. Și Bitdefender o să retrimită mai departe informațiile tot prin internet și informațiile astea așa o să ajungă la Facebook. Da. Și acum dacă ești în zona aceasta, să nu te miri la un moment dat că tu, deși ești acasă, vezi poate niște știri din Brazilia. Pentru că Facebook-ul contextualizează. Noi, internetul cum îl vedem noi în România nu este același internet cum e cel din state. Pentru că totul se contextualizează la locație, cum de exemplu se spune că, și probabil că așa și este, că TikTok-ul din China nu este cum este TikTok-ul din țările vestice. Da? Pentru că diferă foarte mult de cultură și diferă foarte mult ceea ce se pune acolo. Și atunci, clar că poți ajunge la foarte multă manipulare și foarte multă rea intenție, pentru că tu ai impresia că lumea e într-un anumit fel, dar lumea de fapt nu este așa, ci doar ți se induce pentru că tu ești într-o anumită regiune care se doresc să se facă anumite lucruri. Și atunci, cum își dau seama marile companii și platformele că tu vii dintr-o anumită regiune? Păi pe baza adresei IP. Iar dacă tu îți maschezi adresa IP, poți să vezi un alt tip de informație. Dacă folosești Netflix și folosești cu zona de România versus folosești cu zona de US, în US o să ai parte de altfel de programe, o să ai parte de altfel de show-uri și așa mai departe, da? Pentru că nu toate show-urile de pe Netflix sunt traduse în română și dacă nu sunt traduse în română, Netflix-ul adesea consideră că s-ar putea să nu fie relevante pentru piața din România și să nu ți le pună la dispoziție aici. Da? Pur și simplu așa funcționează lucrurile și așa funcționează lumea. Și atunci, tu în momentul în care te prezinți la Facebook prin serviciul ăsta de VPN, odată că traficul tău este criptat, deci prin zona aceasta nimeni nu știe ce se întâmplă, nimeni nu vede, pentru că o mare lucru să aveți în vedere. ISP-ul îți garantează conexiunea sau îți oferă conexiune la internet, dar nu îți garantează securitatea. Când îți iei accesul la un serviciu VPN, ăla îți garantează securitatea. Da? Și atunci peste acces mai pui o doză de securitate. Și adresa ta IP o să fie pur și simplu schimbată. Da, bun. Cam asta e principiul și cam așa funcționează. Cam așa funcționează. Uite, cel mai bun mod este undercover. Mulțumesc, Alexandra, că ai simplificat ce am vrut să spun în jumătate de oră. Ai spus într-un cuvânt. Ești undercover. Da? Te protejează. Da. Bun. Acum, hai să vedem cum se face chestia asta.
să dau din nou share screen. Eu vă recomand sau prefer, cel puțin de dragul acestui exemplu, să folosesc ceva ce se numește TunnelBear. TunnelBear VPN. Da, de ce îi folosesc? Îs drăguț, îs nice și mie mi-a plăcut inițial că avea un plan de, nu știu, 2 GB gratuit. Da? 2 GB gratuit. Oricum VPN-urile astea sunt destul de ieftine, da, câțiva lei pe, nu știu, 20 de lei pe lună, e super ok, super accesibil. Un lucru pe care să-l aveți în vedere, de obicei când folosiți VPN o să scadă viteza. Deci viteza nu va mai fi aceeași, dar viteza internetului în România cel puțin oricum e destul de mare. Acum, eu am instalat acest TunnelBear, scuze, și TunnelBear-ul acesta îl am aici. E pur și simplu, îți faci un cont, vii aici Get TunnelBear, îți faci un cont gratuit, îl descarci, ți-l instalezi local. Ți-l poți instala atât pe telefon cât și pe laptop. Și aici, după cum puteți vedea, uite, suntem oiți, nu știu ce e oaia respectivă acolo, dar în fine, eu sunt conectat, eu sunt din România. Și aici vin și îmi întrec, ok, unde vreau să-mi pun un nou VPN sau o nouă undă, să zic așa. Dacă vin să-mi văd adresa IP, adresa mea IP îmi spune, ok, ești în Timișoara, ai județul Timiș, cu 79 începe lux. Când vin aici și spun, ok, vreau o conexiune, să zicem, în Noua Zeelandă, da? Am apăsat pe chestia respectivă și acum încearcă să se conecteze. Arată că sunt din Auckland, New Zealand, că folosesc acest Internet Service Provider și că am această adresă IP. Deci din 79 a ajuns la 103. Da? 103.108.94. Bun. Când nu ți se iau datele, nu ți se ia comportamentul și toate lucrurile astea? Pentru că unii vă puteți gândi, bun, mi-am schimbat adresa IP, deci oamenii, Google, dacă intru pe Google, nu o să mă caute, nu o să se uite la ce scriu și toate cele. Greșit. Dacă ești în continuare logat pe contul tău de Google, tu poți să fii oriunde în lume, că toate datele îți sunt acolo cu contul de Google. Da? După aia se bazează foarte mult. Nu contează unde ești, contează care este punctul tău de legătură și dacă tu ești logat cu contul de Google, atunci pe mai departe o să meargă în toate direcții, adică o să-ți facă tracking-ul, da? În continuare. Bun, hai să vedem acum dacă caut, nu știu, Apples, să zicem. Aici am căutat Apples, vin jos de tot și iată că îmi dă informații relevante pentru Noua Zeelandă. Și văd aici Apple New Zealand și dacă vin un pic mai jos, odată că nu-mi scrie în limba română, îmi scrie când e sezonul merelor în Noua Zeelandă. Da? Văd aici site-uri cu Noua Zeelandă și am văzut la un dat chiar și reclame. Dacă nu mă înșel. Ba nu erau reclame. Da? Și informații relevante pentru asta. Acum, browserul meu este setat în limba română și de-aia văd imagini, hărți, știri și de asta văd aici măr. Da? Repet, sunt logat ca fiind contul meu de Teachbit, de Google în cazul ăsta. Dacă vin din nou și încerc să caut așa Apples, din nou îmi dă aceeași informație pentru că din nou este setat cumva în limba română browserul. Și tocmai de aceea o să am parte de aceste informații. Bun, acum, pentru cei care folosiți produsele celor de la Apple, și anume, apropo, la un moment dat, pentru că am schimbat VPN-ul, s-ar putea la un moment dat să-mi fi pierdut conexiunea, pentru că eu acum m-am conectat de pe o altă adresă IP, da? Și s-ar putea să meargă puțin mai dificil. O să
Da, acum văd că m-am întrerupt. Sper că ați prins ideea că la un moment dat se întrerupsese și nu mai funcționa, dar acum am revenit. Da, cam asta este principiul de... Nu a fost de la mine. De ce? Pentru că mi-am schimbat adresa IP, că a trebuit să-și refacă conexiunile, că nu mai vorbea cu Ramon, acum vorbea cu, nu știu, cu Chris. Nu vorbea cu Ramon, vorbea cu Chris, pentru că Chris e din New Zealand și Ramon e din România, să zicem, da? Și atunci a trebuit să-și facă și internetul, să-și reconfigureze traseul. Bun. Cam asta este exemplu și ăsta este primul principiu de securizare a accesului în internet, și anume mascarea identității. Da? Și așa ne mascăm noi identitatea și așa facem. Acum, ca următor pas, următoarea etapă pe care vă invit este să faceți și voi același lucru. Să vă instalați această aplicație, să vă faceți contul, iar apoi să-mi trimiteți vorba aceea, dovada că ați reușit să faceți asta. Să trimiteți un screenshot, hei, uite, asta este IP-ul de Brazilia și așa mi-am făcut accesul la internet. Da? Tema asta o să vă rog să o trimiteți până mâine seara pe contact@teachbit. Deci tema cu screenshot, acces la VPN, contact. Și formatul cam fi în felul următor. Deci tema de casă. În primul rând să-ți verifici adresa IP, să știi care este adresa ta IP. Apoi să instalezi acest VPN pe laptop și pe telefon. Rugămintea mea este să faceți de pe ambele, și de pe laptop și de pe telefon. Iar apoi să-ți verifici adresa IP după pornirea VPN-ului. Să dai un refresh și să vezi exact care este situația acestei adrese. Și în ultimul rând, după aceea, rugămintea mea este să trimiți această temă, 2 poze de ecran cu adresa IP before and after la contact@teachbit.ro cu subiectul tema ziua 1. Da? Asta vă rog să faceți. Ca interval de timp ar fi 24 de ore, deci până mâine seara vă rog să trimiteți acolo. O să le recepționăm. În cazul în care aveți întrebări, le puteți spune și vă răspundem cu drag. Da. Are ceva dacă am deja un VPN cumpărat? Nu, e super ok. Poți să folosești alt VPN. Eu am sugerat TunnelBear pentru că e gratuit și îl puteți testa, să vă jucați cu el și să vedeți. Dar ăsta este principiul, unul dintre primele principii în securitate cibernetică, să îmi ascund identitatea, să înțeleg ce sunt IP-urile astea, să înțeleg că oricine, când îmi dau adresa IP, cineva poate să scaneze, poate să testeze, poate să vadă exact ce se întâmplă acolo. Un VPN e destul de sigur ca să intri pe dark web. S-ar putea să fie sigur, dar s-ar putea să nu fie suficient. De obicei, ca să intri pe dark web ai nevoie de un cumul mai mare de hopuri. Se întâmplă folosind un anumit browser specific, îmi scap acum numele lui. Tor se numește The Onion Router, cred că Tor e browserul, Tor, și cu acela poți să intri pe dark web. Tor, nu mai știu dacă securizează traficul, dar știu că îți sari de pe unul pe altul, sari de pe o instanță pe alta, te pierzi, îți faci un fel de anonimat pe internet și de acolo poți să mergi mai departe și să accesezi serviciile care sunt acolo. Și nu sunt cele mai bune, dar există și lumea aia și e bine să știm și de ea. Văzusem la un moment dat o informație, cred că doar 10% din site-urile existente sunt disponibile pe Google. Deci 10% din site-uri și servicii existente sunt disponibile pe Google, restul sunt în dark web, sunt într-o zonă neagră, se fac foarte multe lucruri urâte acolo, de la tranzacții în zona asta de droguri, bani negri, spălare de bani, proxenetism și așa mai departe. Da, asta e lumea. Unii dintre voi poate știți că Bitcoin la început pentru asta era utilizat, ca oamenii să poată să facă schimburi de bani în zona aceasta fără a-și demasca identitatea. Da, așa este.
Așa este, Emanuel. Se poate și așa, numai că scade viteza și tot spectrul în zona aceasta. Da, bun. Întrebări până în momentul de față? Dacă ar fi, care ar fi? Hai să vedem. Ce întrebări aveți? Nope. Bun. Mai un lucru pe care aș vrea să-l adaug ar fi faptul că există de exemplu, cei de la Apple, pe browserul lor Safari, au funcția asta de mascare a adresei IP by default. Adică ea este pornită by default și la ei nu e neapărat că îți schimbă țara, dar îți spune regiunea. Dacă ești în București, o să zică că ești în regiunea de sud a țării. Nu o să zică exact unde te afli. Ei au by default chestia asta și un feature destul de frumos care pentru cei care aveți iPhone sau pentru cei care aveți Mac-uri și folosiți Safari, pe Chrome nu funcționează acest feature, există latura asta, care mi se pare destul de faină. Bun. Ok. Acum, în ceea ce înseamnă demersul cursului, invitația mea este în felul următor: să accesați acest curs gratuit de introducere în IT pe care vi-l punem la dispoziție. Facem asta, ați văzut, pentru că ne dorim ca cel puțin 10.000 de români să știe să folosească mai bine instrumente digitale și să se elibereze financiar cu ajutorul lor. Pentru asta avem aici secțiunea aceasta din curs pe care vă recomand, unde explic cum să instalați aplicația asta, cum să o folosiți, cum o folosesc eu. Este săptămâna 6 și vă recomand să parcurgeți video acesta de extra. Și aici mă puțin să vă pun și acest link. Aici puteți afla mai multe lucruri pe tema aceasta. Bun, am pus aici link-ul, îl găsiți la săptămâna 6, repet. Urmăriți video acesta, găsiți aici explicațiile și recomandări legate de zona aceasta de internet. Bun, cam asta ar fi. Pentru cei care doriți să intrați mai mult în detaliu pe zona de rețele, vă recomand să parcurgeți săptămâna 5. Aici am acoperit o parte din lucruri, nu am intrat atât de mult în detaliu, ci m-am gândit să acoperim lucrurile fundamentale și importante legate de zona de rețele de calculatoare. Am vorbit despre LAN, am vorbit despre WAN, am vorbit despre adrese IP, am vorbit despre adresele IP private, adresele IP publice, am vorbit apoi despre cum ne putem identifica adresa IP locală, din rețeaua locală și din rețeaua din internet, cea publică, și nu în ultimul rând am vorbit despre cum ne putem proteja și cum ne putem ascunde aceste adrese IP și să criptăm traficul, adică dacă cineva vrea să intercepteze, să nu poată să facă acest lucru prin internet. Da? Bun. Și am văzut cum instalăm VPN-ul și cum îl folosim, iar invitația mea pe data viitoare este să folosiți VPN-ul, să-l instalați, să vă jucați și să-l testați. Foarte bună întrebarea de la Ciprian. Dar dacă folosesc incognito nu e suficient? Sau, mă rog, nu asta e întrebarea ta, dar pe principiu cam asta am auzit eu în piață. Sau private browsing sau zona, nu este suficient. Incognito nu te face mai sigur, ci pur și simplu nu îți înregistrează activitatea în browsing, în istoricul browserului. Nu îți ia cache-ul, adică nu îți ia pagina web salvată, ci îți reîncarcă o pagină de la zero și îți șterge cache-ul practic. Da? Nu ai o versiune salvată a unei pagini și te deloghează, ceea ce înseamnă că șterge cache-ul și nu îți înregistrează faptul că ai fost pe o anumită pagină în Chrome, în Mozilla, în Safari. Acestea două nu fac același lucru ce face Safari, ce ziceam mai devreme Ciprian. Nu are legătură. Bun.
Da, cam astea ar fi lucrurile pentru astăzi. Mai am încă un lucru pentru voi în cazul în care vreți să aprofundați. Am aici cartea de securitate cibernetică, un manual, un ghid pe zona asta de securitate în cazul în care vreți să citiți mai multe. Asta e varianta în engleză, dar vă pun aici la dispoziție varianta în limba română pe care o puteți parcurge și o puteți studia. Așa. Probox. O să revin apoi pe mail, astăzi cel târziu mâine, cu înregistrarea sesiunii și o să vă pun acolo toate materialele pe care le-am discutat, să le aveți acolo sub sesiune. O să fie o pagină unde o să puteți să accesați cele 3 înregistrări de-a lungul acestor 3 zile. Bun. Dragilor, cam asta ar fi pentru astăzi, 2 ore și aproape jumătate până în momentul de față. Rămâne să ne auzim atunci pe vineri. Vineri de la 18:30 am să trimit invite-urile în calendar și rămâne să discutăm mai multe la momentul respectiv. O să vorbim un pic mai multe despre virus, o să vorbim un pic de protejarea împotriva virusurilor, de tipuri de atacuri cibernetice și cum ne putem proteja pe noi și pe cei dragi de ele și bune practici în zona asta de securitate. Cătălin, îți mulțumesc și eu apreciez. Mulțumesc, Emanuel. Un lucru pe care vă rog tot așa pentru mine să știu cât de utile și cât de benefice au fost informațiile și practica pe care am făcut-o astăzi. Tot așa, o notă de la 1 la 10 fără 7, vă rog să-mi scrieți în secțiunea din chat. Aș aprecia foarte mult feedback-ul vostru, să știu cât de potrivite au fost pentru ceea ce v-ați propus voi și dacă există un match cu ceea ce ați vrut și ceea ce ați văzut în această primă sesiune. Bun, 10, 9, 10. Super. Ok. Perfect. 8, 10. Bun. Super. Apreciez mult. Foarte fain. Good. Bun, vă mulțumesc mult. Atunci vă doresc o seară cât mai faină și rămâne să ne auzim pe data viitoare, mai exact vineri de la ora 18:30. O să primiți tot așa informațiile pe mail, undeva în jur de ora 18 sau poate cu o oră dinainte o să primiți și un reminder cu link-ul. O să fie tot pe platforma aceasta. Ne vedem, nu va fi același link, cred că o să fie un alt link. Seară bună. Ciao. Seară faină. Scrie în secțiunea de comentarii, vă rog, să vedem câteva insight-uri pe care le-ați avut, câteva how-uri sau câteva lucruri utile pe care le-ați dobândit până în momentul de față. Easy peasy lemon squeezy. Super. Bun. Însă înțeleg că nu ți-a fost dificil, Cătălin, să faci zona aceasta. Ai mai avut experiență cu VPN-urile? Tu ți-ai mai setat? Pe telefon, pe laptop, acum depinde de dispozitiv. Ok. Bun, uite, Dan ne spune că relativ repede și ok, n-au mai folosit până acum, dar sunt hotărât să-l folosesc pe viitor, mai ales în momentul în față când folosesc date bancare. Super. Ok. Gabriel ne spune că da, folosesc VPN pe servere pentru cei ce lucrează ce lucrează remote. Eu VPN de mult foloseam și mi se pare o chestie bună. Nice, mulțumesc, George. Da, Gabriel, uite, mulțumesc că ai adus asta în discuție. Un lucru pe care am omis să-l menționez data trecută, faptul că zona asta de VPN-uri e faină, e frumoasă, e utilă, ne ajută, doar că nu este doar într-un context personal, aș putea să zic. Se aplică și într-un context profesional și se aplică într-un context în care noi poate lucrăm pentru o companie, lucrăm remote, pentru o companie un pic mai mare, lucrăm remote și folosim un VPN nu ca să securizăm neapărat ceva, ci ca odată să avem acces la resursele din cadrul unei companii, resursele interne. Poate lucrăm la o firmă multinațională care are 1000 de angajați în România. Și în România firma respectivă are și resurse în cloud, dar are și resurse stocate local în rețeaua locală a lor. În momentul respectiv, conectându-ne cu un VPN, ajungem să
putem să comunicăm cu tot ceea ce se întâmplă în cadrul companiei, să avem acces la anumite resurse, poate la anumiți utilizatori, la anumite fișiere și anumite aplicații interne care sunt folosite și care pot să fie accesate doar din cadrul companiei. Și atunci folosim acest VPN pentru a putea să mergem de la un exemplu la altul în cazul ăsta. Nu de la un exemplu la altul, ci de la o companie la alta, aș putea să zic, mai degrabă la resursele interne. Noi de acasă ne conectăm direct la resursele din cadrul acelei companii. Și am să fac aici pe scurt câteva idei. Da, uite, cu Citrix poți să faci asta sunt multe soluții și Cisco are o soluție de VPN, sunt multe soluții de VPN care există pe piață, care se pot folosi în modelul ăsta enterprise, aș putea să zic, direct, strict pentru companii. Deci situația ar fi ceva de genul. Dacă aici este o grada companiei, aici este, nu știu, o compania X care este, hai să nu zicem multinațională, hai să zicem că este românească. Este compania X care are 1000 de angajați, dintre care compania asta, să spunem că 2 din 5 zile oferă VFH, adică work from home, lucru de acasă. Compania aceasta aici poate să aibă sediu în București, poate să aibă punct de lucru în Timișoara, în Iași, în Cluj, în Oradea și așa mai departe, în Sibiu. Și fiind oameni în foarte multe locuri, există anumite resurse pe care compania asta le aibă. Poate au un sistem intern care doar intern poate să fie folosit, un CRM, un ERP. Sunt anumite aplicații care aceasta se ocupă cu gestionarea relației cu clienții sau potențialii clienți. ERP-ul îi ajută mai mult în a gestiona stocurile, marfa, în a gestiona și a vedea anumite rapoarte financiare. Este un sistem complet integrat care dă informații despre absolut tot ceea ce înseamnă business. Și atunci sunt anumite momente în care acestea sunt făcute on-premise, adică ele vor fi folosite și sunt realizate doar la locație. Altele sunt în cloud, da? Există varianta de on-premise și varianta de cloud, unde, cum de exemplu noi acum ne-am conectat la anumite aplicații în cloud, dar să spunem că este o întâlnire a al bordul companiei și sunt 10 oameni în bordul companiei și informațiile sunt super confidențiale și oamenii nu vor să le vorbească prin cloud, ci vor prin rețeaua lor internă, atunci ce se va întâmpla în momentul respectiv? Avem o persoană care se află, să zic, în zona aceasta, avem o altă persoană care este în zona aceasta, aici să zicem că era în Timișoara, aici să zicem că era în Iași, aici să zicem că era cineva din Cluj, da? Și persoanele acestea se conectează prin acest VPN toate la rețeaua companiei și o să aibă un astfel de VPN care ce face VPN-ul ăsta? Oferă două lucruri. Odată, o să cripteze, adică nu o să se vadă ceea ce există în zona aceasta. Cineva, dacă interceptează mesajul, și o să vorbim astăzi despre partea aceasta, nu o să vadă, pentru că totul va fi criptat, adică indescifrabil, da? Când ne gândim criptat, gândiți-vă că avem o foaie și pe foaia o mototolim de atâtea ori și o călcăm în picioare că nu se mai poate vedea scrisul efectiv de acolo. Este indescifrabilă. Asta înseamnă criptare. Asta este un exemplu de criptare. Și pe lângă faptul că este indescifrabil în contextul ăsta, ce se mai întâmplă? Va exista acces la aceste resurse, acces de la distanță, da? La resursele din companie. Care resurse? Astea de aici de care vorbeam. Sau resursele pe care compania le are, la sistemul ERP, la sistemul CRM în cazul în care ele sunt doar în companie, la anumite servere și anumite fișiere locale, Excel-uri și lucruri de genul. Asta în cazul în care compania recurge la modelul acesta. Alte companii recurg la modelul în care lucrează strict cu aplicațiile cloud. Toate sunt stocate la Google, la Microsoft, la Amazon și acolo, având deja stocarea, lucrează cu Google Sheets, cu Google Docs, cu PowerPoint, cu Jamboard, cum lucrăm noi aici și așa mai departe, da? Cu toate aceste aplicații. Asta este principiul, un alt mod în care VPN-ul este folosit, încă o dată repet, într-un scop enterprise.
enterprise, da? Adică de companii, într-un scop B2B. Statul român face asta, companiile mari, internaționale, multinaționale fac asta, alte state din întreaga lume. Deci este ceva ce se folosește. Unii dintre voi probabil v-ați confruntat cu asta, mai ales cei care lucrați sau aveți posibilitatea să lucrați de acasă în formatul ăsta. Sunt curios, câți dintre voi lucrați de acasă? Dacă mi-ați putea scrie în secția din chat, scrieți 1 dacă lucrați de acasă, sau 2 dacă lucrați de la birou, sau 3 dacă este un mix. Aș fi curios să văd cam cum vă desfășurați voi activitatea. Unii dintre voi lucrați în domeniu, unii nu lucrați în domeniu, unii vă doriți în domeniu. Deci cine lucrați de acasă, scrieți vă rog 1 în secțiunea de comentarii, 2 cine lucrați de la birou și 3 cine aveți o formă mixtă. Adică mă duc și lucrez și de acasă, dar mai trebuie să mă mai duc și pe la birou. Ok. Ioan ne spune că mix, Emanuel ne spune că lucrează de acasă, Adrian bănuiesc că de la birou. Adrian încă o dată de la birou, mix acum sunt între contracte, ok. Doar o zi acasă pe săptămână, 3 însă mai mult una, ok. Bun, got it, am înțeles. Mulțumesc, apreciez deschiderea voastră. Bun. Good. Bun, pentru cine nu lucrează încă de acasă și își dorește să aibă și zona aceasta, clar IT-ul și latura aceasta de securitate și nu numai vă poate ajuta și vă poate duce mult în direcția aceasta. Tocmai de aceea îmi propun să trecem mai departe și să vorbim despre următorul subiect, și anume partea de malware. Cum scrie și aici în prompterul de mai jos, o să vorbim astăzi despre două lucruri interesante, aș putea să zic, zona aceasta de malware, și anume malware și atacuri cibernetice. Practic, care sunt riscurile din internet? Da? E un subiect pe care îl consider interesant, pe care mi-ar plăcea să-l dezbatem și să vedem care sunt acele riscuri din internet și cum ne putem feri de eventuale riscuri care ar putea să apară, cum ne facem viața mai bună și mai simplă în tot cadrul ăsta. Nu știu dacă mă văd prea bine așa, o să-l pun la loc cum am fost, cred că așa am fost. Bun. Hai să vedem. Sunteți pregătiți? Începem? Scrieți un da dacă sunteți pregătiți să-i dăm drumul cu discuția de astăzi. Ia să văd dacă e cineva pregătit pe aici. Bun, super. Mulțumesc. Go ahead, am primit aprobare, așa că o să mergem mai departe. Laura spune că m-am tot interesat cu de muncă despre aceste tipuri de conexiuni și mi se tot spunea că nu e adevărat sau posibil. Ba, este și adevărat și posibil și se practică. Unii nu vor sau nu sunt deschiși sau nu vor să înțeleagă, dar fiecare are motivul lui. De obicei, când oamenii neagă aceste moduri de a lucra de la distanță și a folosi aplicații și VPN-uri și toate cele, se ajunge într-un punct în care le e frică, nu înțeleg tehnologia cu adevărat, cred că o să piardă controlul, cred că o să piardă compania, este o frică, este o zonă de asta emoțională care îi împiedică să accepte și să dea drumul mai departe și să-i aprobe și să lase pe ceilalți oameni. Foarte mulți oameni și antreprenori sunt control freaks, adică țin foarte mult acolo, ei să știe totul, ei să știe tot ce mișcă, tot ce se întâmplă și nu lasă pe oameni să facă nimic. Și lucrul ăsta nu este neapărat cel mai bine, de asta sunt locuri și locuri. Ok, bun. Ok, lucrez la o firmă un pic mai mare. Am înțeles, Laura, mulțumesc. Așa este. Și partea asta un pic nasoală că oamenii nu vor să recunoască, dar hai să recunoaștem că sunt anumite provocări cu care noi ne întâlnim în viața de zi cu zi din punct de vedere al securității și astăzi mi-ar plăcea să vorbim despre asta și anume să vorbim despre acești doi termeni, despre termenul de malware și despre termenul de atacuri cibernetice. Sunt foarte multe tipuri de malware, foarte multe tipuri de atacuri cibernetice. Din păcate sunt foarte ușor de făcut și oricine care are sau nu experiență în IT, uitându-se la 1-2 tutoriale pe net, poate să facă lucrul ăsta. Și e foarte important să ne protejăm pe noi și să devenim conștienți de aceste lucruri. Când vine vorba de securitatea cibernetică și de a fi mai în siguranță pe internet, cred că unul dintre cele mai importante lucruri pe care trebuie să le avem în minte este acesta.
este cumpătarea, este focusul. Focusul pentru ce e cu adevărat important pentru noi, care focusul acesta duce la cumpătare. Și cumpătarea duce la eliminarea și folosirea mai puținor aplicații, mai puținor site-uri, mai puținor platforme care nu ne sunt utile. Da? La un moment dat poate vorbesc chiar despre Facebook, chiar despre Instagram, chiar despre forumuri, chiar despre anumite locuri unde s-ar putea să apară informații care nu doar că ne fură datele sau că pot să apară eventuale atacuri cibernetice în zona asta, ci pur și simplu ne fură well-being-ul, ne fură starea emoțională bună. Tocmai de aceea mie îmi place să spun că cel mai important lucru când vine vorba de zona asta de IT este focusul și mai mult decât atât, focusul duce la a elimina și la a cuceri. La a cuceri acei munți care sunt importanți pentru tine și pe care vrei să mergi. Unii dintre voi îmi spuneați că doriți să mergeți mai departe și să vă focusați pe zona asta de security, să vă angajați, alții o faceți pur și simplu din interes și vreți să vă protejați mai mult. Ei bine, pentru ambele categorii, pentru că o să fiți într-o categorie în care vreți să vă protejați pe voi, iar dacă lucrați profesional în zona de cyber security, veți fi într-o categorie în care rolul vostru, jobul vostru este să-i protejați pe alții, să protejați interesele companiei din punct de vedere cibernetic și să lucrați cu foarte mulți oameni care fie sunt încăpățânați, fie nu le pasă, fie absolut sunt inconștienți de anumite probleme pe care ei le pot provoca în cadrul unei companii. Și o să vorbim astăzi imediat despre acest lucru. Așadar, pentru cei care doriți pe viitor să fiți administratori de securitate sau să aveți tangențe cu securitate, scrieți-vă, vă rog, aceste două lucruri sau acest element important. Focus și eliminare sau focus prin eliminare. E foarte, foarte important. Notați-vă pe o hârtie, notați-vă în minte, notați-vă în undeva pe laptop, pe telefon. Eliminarea e una dintre cele mai importante lucruri. Cu cât avem mai multe opțiuni și mai multe variante, cu atât există mai multe portițe pentru alții să intre, să profite și cu atât ne supunem unui risc mai mare. Bun. Hai să vedem atunci care e treaba cu malware-ul. Ce este un malware? Malware vine, dacă ar fi să spargem lucrurile, este mal și este ware. Mal, nu mai știu exact din ce limbă vine, s-ar putea să fie din franceză, s-ar putea să fie dintr-o altă limbă, dar mal înseamnă rău. Da? Rău. În cazul ăsta malware este rău intenționat. Când vorbim de cealaltă parte de ware, am mai întâlnit subiectul ăsta și în alte părți. Dacă vă aduceți aminte, întâlnim la hardware, întâlnim la software. Să fiu sincer, nu știu de unde vine ware, nu mi-am făcut timp să caut sau să mă uit, dar ideea este că are de-a face cu zona asta de tehnologie, din câte am observat. Și dacă ar fi hardware, software și malware, hardware este partea fizică, software este partea, componenta aceasta virtuală, am putea să spun aplicația în sine. Și malware este tot o bucată de cod, tot o bucată de software care poate să facă rău lucrurilor care au fost bine intenționate. Când vine vorba de malware, putem să le spargem în mai multe categorii. În termeni populari, cel mai simplu e virus. Toată lumea spune am un virus, deși s-ar putea în anumite situații să nu fie neapărat un virus. Malware-ul l-aș pune în următoarele rubrici, să zic așa, în următoare tipare: virus, troieni, worm, ransomware, spyware, adware, rootkit și așa mai departe. Sunt foarte, foarte multe variante și sunt puse în anumite categorii pentru că fiecare categorie face un lucru specific. Da? Un virus este un simplu program destinat să facă rău, pe care la un moment dat ai dat click pe ceva, ți s-a instalat automat în sistem și îți face în general, fie îți încetinește sistemul, fie îți fură anumite date, fie începe pe acolo să șteargă fișierele și la un moment dat să-ți facă calculatorul indisponibil. Da? Există de asemenea ceea ce se numesc troieni. Câți dintre voi ați văzut filmul Troia cu Brad Pitt? Probabil o bună parte, sau dacă nu ați auzit, dar de Brad Pitt probabil știți. Da? Filmul Troia e un film foarte fain, mai ales pentru că exprimă o poveste și o experiență foarte interesantă de care umanitatea a avut parte, dar în același timp există și zona aceea de mister și de wow, aș putea să zic, prin care la un moment dat grecii i-au atacat pe troieni și vreau să le cucerească din diverse motive, vreau să le cucerească regatul, ținutul, insula pe care ei se aflau în momentul respectiv,
s-au bătut zile și zile la rând și nu au reușit. Și la un moment dat au zis: ok, cum putem să-i facem, să-i mințim pe oamenii ăștia? Cum putem să-i facem să-i păcălim, hai să zicem așa. Și s-au gândit: ok, oamenii ăștia cred în anumite zeități și au un anumit sistem spiritual de convingeri. Hai să încercăm să ne jucăm cu zona respectivă. Și au venit cu ideea de a construi un cal ca un fel de dar din partea zeilor, un cal efectiv de lemn în care și-au ascuns întreaga armată. Și au stat acolo câteva ore bune, chiar zile. Troienii au văzut: mamă, ăsta este un dar, și au luat calul și l-au adus în interiorul cetății, și de acolo noaptea grecii au ieșit din cadrul acelui cal și au început să asasineze și să cucerească cetatea. Exemplul acesta e unul foarte interesant care se practică în viața noastră de zi cu zi, la un nivel într-un alt univers, într-un univers virtual pe care noi îl folosim. Și adesea ne putem da seama de asta sau nu. Cel mai probabil, când descărcăm o anumită aplicație, un torrent, o aplicație, ceva care aparent ne-ar face bine sau pe care o dorim, dar poate vine dintr-o sursă mai puțin sigură, noi, instalând aplicația respectivă, aplicația poate să facă ceea ce intenționa să facă, ne arate vremea, de un exemplu, da? O aplicație mai interesantă care să ne arate vremea pe care noi o instalăm, fie pe telefon, fie pe ceas, fie pe TV, fie pe laptop și așa mai departe, pe PC, so on and so forth. Aplicația pe care noi o instalăm în spate ar putea să aibă un cod care e acea armată care stă în fața calului, cum ar veni, troian, sau în spatele calului. Și odată ce noi am început să instalăm aplicația, s-a instalat codul din spate să se execute fără ca noi să știm de acest lucru, fără ca noi să fim aware de acest lucru. Pentru că, hai să fim sinceri, câți dintre noi stăm toată ziua, ne uităm în Task Manager și observăm acolo fiecare ID de proces, fiecare proces care rulează, care a mai apărut, ce cu procesul ăsta, este suspect sau nu? Nu facem asta, da? It's not our job, it's not our thing. Nu de asta folosim laptopurile și calculatoare pe care le avem la dispoziție. Și în scenariul acesta, când vorbim despre troieni, sunt acele programele care sunt instalate în spate, fără permisiunea noastră, fără a fi conștienți de asta. Și ce fac adesea? Adesea ne pot fura date. Există ceva ce se numesc keylogger, acele aplicații care efectiv preiau tot ce scriem noi și transmit mai departe. Există aplicații care au o componentă de backdoor. Tot așa, instalăm ceva ce aparent părea interesant pentru noi, dublu click, am instalat dintr-o anumită sursă pe care nu o cunoaștem, deschidem acea aplicație și ulterior ajungem să avem un backdoor, adică o portiță deschisă prin care altcineva poate să intre. Portița asta deschisă de obicei se afișează prin anumite porturi, care este un mod de conexiune, un mod de a vorbi între două aplicații, și prin porturile respective cineva din exterior poate să ne intre și să ne extragă anumite date și informații din interiorul a ceea ce noi punem la dispoziție și oferim în momentul respectiv. Și astfel ne iau date, ne iau informații, ne copiază fișiere, so on and so forth. Cam asta este principiul unui troian. E în general făcut să stea în spate și să obțină informații. Sunt anumiți troieni care merg direct la atac și pot să șteargă fișiere și toate cele, dar de obicei virusii sunt gândiți așa. Troienii sunt gândiți să nu fie detectați. Worms face parte din acea categorie de aplicații, aș putea să zic, care se multiplică. Odată instalat pe un anumit sistem, el face un fel de epidemie, da? În rețeaua respectivă face o epidemie, în sensul în care caută tot felul de portițe. S-a instalat pe calculatorul 1, vrea apoi să se instaleze pe calculatorul 2, pe calculatorul 3 și așa mai departe. Ăsta este rolul unui worm, pur și simplu să se replice, să se multiplice de la un calculator la altul și să vină dintr-o parte în alta, să vină pe aici, să vină pe aici, să vină pe aici, în toată acea rețea a companiei de care vorbeam noi mai devreme. De ce? Păi scopul ulterior este să pună în cap tot sistemul companiei și compania să nu mai aibă sistemele funcționale. Asta în general face worm.
acest vierme, cum s-ar spune. De obicei afectează foarte mult banda de rețea, scade foarte mult viteza la internet, scade foarte mult procesorul, deci o să scriu aici viteză de la internet, o să scriu aici CPU. Astea scad foarte mult, da? Deci se duc destul de low în ceea ce înseamnă performanțe, în sensul în care CPU ajunge la 80-90, poate chiar 100%, viteza în loc să fie 1 gigabit pe secundă ajunge să fie 20 de mega pe secundă, deci este un impact major la nivel de rețea. Un lucru pe care să-l aveți în vedere este că aceste atacuri, ele merg în două zone. Merg într-o zonă B2C și merg într-o zonă B2B. Și aici mă refer la acea categorie de hackeri care sunt black hat. Black hat sunt acei hackeri care nu sunt etici, care sunt cyber criminals, se mai poartă termenul ăsta, da? Niște criminali cibernetici sau niște infractori cibernetici. Și aceștia fie merg în mase la milioane de oameni, fie merg targetat la companii în B2B. Scopul este colectarea de date. Colectare face Facebook, ăștia fac furt. Facebook-ul e varianta aceea capitalistă în care ai venit la noi, ne folosești produsul, dar îți colectăm datele. Și ei fac business din chestia asta. Hackerii fură datele și nu se folosesc atât de mult de psihologia asta pe care Facebook o face, dar vorbim și despre asta. Bun, deci hackerii fură datele sau le compromit. Adică le șterg, le invalidează. Și dacă ne gândim că un server ajunge să nu mai funcționeze, se creează un impact destul de mare, un outage major în rețeaua respectivă. Și cum am spus și data trecută, dacă un server ajunge să nu mai funcționeze sau o rețea a unei companii ajunge să nu mai funcționeze, compania respectivă va ajunge să aibă pierderi financiare destul de mari și pierderi financiare putând duce chiar la faliment. De asemenea, furtul de date se mai practică și corporate espionage, în care, nu știu, Asus și Nvidia concurează într-un anumit moment și recurg chiar și la hacker plătiți care să vină și să le extragă datele, recurg chiar și la angajați care se dau drept sau persoane care se angajează la o companie și se dau drept noi angajați, de fapt vând informații de celelalte companii. Se practică lucrul ăsta foarte, foarte mult în piață, din păcate, într-o formă mai dark a lucrurilor. Dar revenind la persoanele, hai să le numim fie grupuri de oameni, fie persoane independente care ei ce fac? Fură aceste date și când vorbim de date pot să fie informație. Nu știu, următorul Apple 20 o să aibă următoarele 3 tehnologii, uite patentul sau nu patentul, uite aici codul, uite lucruri de genul și asta ei mai departe le vând. De asemenea, mai pot să fie pe lângă informații confidențiale, gen lucruri care țin de produs sau lucruri care țin de informații financiare sau date bancare și așa mai departe, mai pot să fie datele utilizatorilor, adrese de mail, numere, carduri și așa mai departe, da? Cum s-a întâmplat de foarte multe ori. Sau partea de compromis în care o să trec aici un X care efectiv se compromite întregul sistem. Aici vă spuneam mai devreme de zona de worm și worm-ul ăsta practic încetinește foarte mult rețeaua până când la un moment dat poate chiar să pună în cap aceste calculatoare, chiar să le strice și să le șteargă sistemul de operare sau anumite informații importante în zona aceasta și atunci ele să fie compromise și să fie un outage. Outage însemnând în contextul ăsta un outage însemnând o cădere a rețelei sau unei părți din cadrul rețelei sau a sistemului. Zic că termenul de rețea pentru că din punct de vedere IT, din punct de vedere informatic, compania este o rețea. Și atunci orice parte a rețelei a căzut, va aduce la daune financiare în cadrul ei. Aici pot să facă din orgoliul lor sau pot să o facă pentru că au fost plătiți să facă chestia asta. Mă refer la acești black hat hackers și aici o fac în general pentru a le vinde ulterior pe dark web. Cum v-am spus și data trecută, cu mail-urile, cu spam-ul, cu toate cele, se practică destul de des zona aceasta unde poți să mergi și să cumperi liste întregi de mail-uri și toate cele ca să trimiți apoi mesaje de marketing și ulterior unii să cadă pradă acelor elemente.
Asta ar fi cealaltă categorie de malware de care vă spuneam, viermii. Deci am vorbit de virus, am vorbit de troieni, am vorbit de viermi, mai există partea de ransomware. Ransomware funcționează într-un mod similar, în sensul că și acesta se poate multiplica de la un sistem la altul. Ce face ransomware față de altele? Are o componentă în spate prin care îți criptează hardul sau criptează hardul de pe un anumit disc. Nu-ți dai seama, îți ia acolo 5-10% din procesor și în termen de câteva zile sau săptămâni, când laptopul e pornit, îți începe să cripteze hardul. Și la un moment dat hardul este criptat 100% și nu poți să decriptezi fără cheie. Cheia nu o deții tu, o deține atacatorul, cel care a inițiat. Și apoi spune, uite, pentru a-ți decripta, trimitem aici în Bitcoin $500. Da? Și pentru că e în Bitcoin, nu poți să știi cine este ownerul acelui wallet, nu ai cum să știi că e pe blockchain și atunci îi trimiți. Și dacă îi trimiți, de multe ori nu trimiteau cheia sau nu primeai cheia pentru decriptare. Și au fost foarte multe companii care erau prin 2016-2017 care s-au confruntat cu o problemă foarte mare, mai ales că atunci nu erau sisteme solide de prevenție în ceea ce înseamnă astfel de atacuri de tip ransomware. Între timp era considerat un zero day attack. Mai mult erau atacuri pentru care nu erau soluții și nu erau pregătite sistemele de securitate și sistemele antivirus. Între timp ele au devenit din ce în ce mai performante. Mai există și componenta de spyware. Spyware-ul sunt iarăși mici programele care sunt instalate cu scopul de a obține anumite date, trackere, foarte mult în zona aceasta. De exemplu, dacă intrăm pe Facebook, cred că majoritatea dintre noi avem un cont de Facebook sau de Instagram. Conturile respective, întregul model de business al Facebook, Instagram și Google, Pinterest și așa mai departe, este să colecteze cât mai multe date, să colecteze cât mai mult din comportamentul nostru ca utilizatori, după care să ofere o platformă pentru companii să vină să pună reclame acolo. Și cu cât targetarea e mai bună, cu cât știu mai multe lucruri despre noi, cu atât o să ne poată afișa reclama potrivită ca noi să cumpărăm. Pentru că dacă persoana care face marketing pe Facebook sau pe alte platforme algoritmul Facebook poate să afișeze omului potrivit în momentul potrivit reclama potrivită și el cumpără, compania care investea bani în Facebook o să plaseze și mai mulți bani pentru că uite că merge. Da? Și atunci cum poate să facă algoritmi șmecheri care să prezică și să fie foarte predictibile lucruri? Păi prin a stoca cât mai multe date despre fiecare dintre noi și apoi a crea mai multe categorii și cu algoritmi de inteligență artificială ulterior ne pot afișa reclamele cel mai potrivite în momentele potrivite. De asemenea, există ceva ce se numesc pixeli pe platformele acestea, Facebook, Google și toate cele. Pixel, care este o bucată de cod pe care website-urile care folosesc și fac advertising o instalează la ei pe site cu scopul de a-și crea apoi audiențe de persoane și să le retargeteze, adică să le reafișeze din nou reclamele respective. Ei bine, există zeci și sute de milioane de site-uri care au aceste componente de pixel de la Facebook, de la Google, de la chiar și Amazon în anumite situații, de la tot felul de provider. Amazonul nu are chiar un pixel per se pentru alții, dar au la ei pe site. Și astfel ei îți preiau toate aceste date, știu pe ce site-uri ai fost, știu care e comportamentul tău de cumpărare și îți afișează reclama potrivită în momentul potrivit și la un moment dat te trezești că nu mai am bani pe card. Ce am făcut? Păi am cumpărat tot felul de nebunii care mi-au afișat reclamele, eu știu peste tot. Asta este o formă de, aș putea să e un pic forțat, dar aș putea să-i spun că e un spyware chiar. E un spyware în lumea capitalistă. E un spyware permis de lege, cum ar veni. Dar internetul, nu mai știu cât la sută din toate tranzacțiile din internet, o sumă mare oricum, reprezintă advertising, reprezintă reclame. O sumă uriașă din tot ce înseamnă internet și din business-urile sau modele de business de pe internet au de-a face cu zona de reclame. Da? Asta este, așa funcționează. Este un model capitalist care uneori merge mai bine, alteori mai puțin bine. Așa funcționează lucrurile. Important e ca noi să știm ce se întâmplă acolo și cum funcționează de schimbat. Nu putem să schimbăm, dar putem să fim mai aware și putem să ne protejăm în anumite feluri. Și o să vă arăt imediat și care sunt modelele și modurile în care noi
putem să reducem câte informații obțin site-urile de pe urma noastră și și anumite modele de protejare și de, nu știu, un fel de peace of mind, if you will, în ceea ce înseamnă toată schema asta. Bun. Util până aici? Ia, scrieți-mi, vă rog, 1 dacă a fost util și 2 dacă nu a fost util. Sunt curios dacă e de utilitate ceea ce am vorbit. Pentru unii dintre voi s-ar putea să vă mai fi lovit cu conceptele acestea, pentru unii s-ar putea să fie printre prima dată, dar important e să luăm lucrurile încă de la început și să construim apoi pe baza lor. Bun, super. Vă mulțumesc, apreciez foarte mult feedback-ul vostru și implicarea. Mulțumesc. Da, bun. Hai acum să vedem cum ne protejăm de toate lucrurile astea. Ok, știm că există virus, știm că există troieni, știm că există atacatori, știm că există tot felul de minuni de genul. Da? Dar cum concret cum mă protejez? Și acum aș vrea să vorbesc, o paranteză, aș vrea să vorbesc din două pălăriți sau doi papuci. Nu pălăria neagră și albă, nu mă refer la black hat și la white hat, ci vreau să mă refer la tine ca individ, din pălăria de cum te protejezi tu ca om în internet și cum îți protejezi echipa sau cum îți protejezi colegii în momentul în care vei lucra pe o poziție de cyber security. Da? Pentru că va fi un pic de muncă de convingere în zona respectivă, dar din punctul meu de vedere va merita, plus că și ăsta va fi jobul tău. Deci când vine vorba de securitate cibernetică e foarte important să facem o muncă constantă pentru oameni și să instruim în mod constant ca ei să devină conștienți de anumite pericole care pot să apară, atât pentru ei cât și pentru companie și, nu în ultimul rând, totul pleacă, cred că, de la noi. Totul pleacă de la noi, să știm noi în primul rând și să facem noi aceste demersuri și apoi o să vezi cât de mult o să se răsfire și în jurul tău și o să înceapă și alții să adopte. Nu o să fie la fel de atenți și de vigilenți cum o să fii tu, dar o să fie poate un pic mai. Da? Și de atât avem nevoie, de un pic mai multă atenție, un pic mai multă vigilență în ceea ce înseamnă comportamentul nostru în internet. Și hai să vorbim acum un pic despre două chestii. O să vorbim un pic despre partea asta de comportament și, în al doilea rând, pe lângă comportament, o să vorbim apoi de tool-uri, da? De instrumente pe care să le folosim. Când vine vorba de comportament, cred că una dintre cele mai importante lucruri este cred că asta ar fi cel mai important aspect. Don't click, don't open. Da? Nu da click și nu deschide. Și aici o să vă dau câteva mesaje cu care poate v-ați întâlnit. Hei, ești tu în poza asta? Da? Ați mai întâlnit chestia asta? Unii dintre voi? Ați primit pe un Facebook Messenger, pe un WhatsApp, pe mai știu eu ce alte platforme, pe Instagram? Sau hey, are you in this picture în engleză? Da? Apoi mă poți ajuta cu un vot? Am văzut situații în care și în zona asta, nu știu ce, votează-mă, intră aici, nu știu ce lucruri de genul. Da? Acum, don't get me wrong, sunt anumite surse în care aveți încredere și anumite surse în care nu aveți încredere. Data viitoare când primiți un mail de la noi, nu că nu-l deschideți și nu dați click, deschideți și dați click. Adică când cunoști compania sau când cunoști omul, știi că omul este ok și atunci, ok, uite, am încredere în zona aceasta, dar sunt anumite companii și anumite site-uri în care poate nu are sens să te duci chiar atât și să ai foarte multă încredere, pentru că la un moment dat poți să pățești destul de rău, mai ales că marea majoritatea site-urilor care au în vedere lucrurile astea, ce fac? Sunt experți sau oameni experți pe zona asta de comportament și sunt foarte atenți și știu cum să influențeze, ba mai mult decât atât, știu cum să manipuleze. Pentru că influențarea înseamnă să convingi pe cineva
să facă un lucru care este benefic pentru ambele părți, care este benefic și pentru el sau care e benefic pentru el sau care e benefic și pentru el și pentru tine. Manipularea înseamnă să convingi pe cineva să facă ceva care este benefic doar pentru tine, nu și pentru el. Ceea ce nu este neapărat ok. Și da, se întâmplă lucrurile astea. Presa manipulează foarte mult, da? Doar în scopul de a obține clicuri. Și dacă obține presa clicuri și ajungem și citim, eu știu pe ce fel de site-uri și tot felul de prostii aiurite, ei nu trebuie să ajunge să vezi pe Facebook un anunț de, nu știu, Maricica nu știu ce a făcut și nu știu ce, uite cu cine s-a certat, dai click pe chestia aia, te-ai dus la ei pe site, ți-au afișat reclame, nu trebuie să dai click pe reclame, nici măcar nu trebuie să le vezi, dar prin simplu fapt că ți-au afișat reclame, ei câștigă bani. Da? Pentru că ei trebuie să-și atingă un anumit target la nivel de câți oameni intră pe site și din numărul de afișări, ulterior ei o să fie plătiți. Cel mai adesea sunt plătiți de către Google, da? Deci prin soluția lor de la AdSense. Și pe 1000 de afișări ei primesc, nu știu, 50 de bani, dau un exemplu. Dar în fiecare zi au 400.000 de afișări. Păi 50 de bani ori 400.000 este 0,5 ori 400.000. Înseamnă cam 2 milioane, cred. Sau nu, un pic mai puțin. 0,5 ori. Înseamnă 200.000. Păi dacă sunt 400 de K afișări și să zicem că pe 1000 ei își fac cam 0,5 RON la 1K, înseamnă că suntem undeva la 400 ori 0,5. Undeva la 200 de lei pe zi, să zicem, da? Nu știu, am dat un exemplu aiurea. 200 de lei pe zi nu e o sumă mare, da? Poate este euro. Și la 200 de euro pe zi înseamnă undeva la, nu știu, 6.000 de euro pe lună, care înseamnă undeva la 60.000 de euro pe an. Whatever. Ideea e că ei fac bani. Ei fac bani profitând de o anumită formă de a manipula comportamentul în care aruncă acolo o știre aiurea, orice fel de știre, și de acolo atrag foarte mult atenție. De asta principiul acesta don't click and don't open, și cel mai important aici este ca noi să fim conștienți de noi și să vedem, băi, ce reacție trezește. Pentru că în momentul în care scrii o chestie de genul, hei, tu ești în poza asta, asta e o chestie foarte personală, este invazivă, e foarte personală, este o chestie care te face să reacționezi. Pentru că dacă ar fi o poză în care tu ești într-o ipostază jenantă, activează un mecanism de apărare interioară emoțională care te pune într-o situație: aoleu, să nu fiu umilit, aoleu, să nu râdă alții de mine, aoleu, să nu mă resping, aoleu, să nu mă dea afară. Pentru că suntem oameni, trăim în ideea asta de comunitate și de alți oameni și e important pentru noi ca oameni ce spun alți oameni despre noi, pentru că altfel putem să fim eliminați, să nu mai fim acceptați și asta duce într-o zonă foarte nasoală unde ne poate afecta emoțional foarte, foarte mult. Da. Bun. Cam asta ar fi primul aspect legat de zona aceasta de comportament. Cum zice englezul, catch yourself. Catch yourself, adică uită-te la tine, ce-ți vine să faci într-un anumit moment, devină conștient de acea reacție și în formatul ăsta o să poți să elimini anumite momente în care s-ar fi putut întâmpla ceva. De exemplu, am avut momente în care personal, chiar dacă un mail mi-a venit în spam, am intrat pe mailul respectiv și vedeam acolo, nu știu, de la Poșta Română, că probabil și voi ați primit. Am primit foarte multe spamuri de la Poșta Română și zice: aoleu, domnule, vezi că va veni coletul, nu știu care, vă trimis din Anglia și nu știu ce. Asta era când eram un pic mai nu atât de experimentat cu zona aceasta și am văzut și m-am panicat: aoleu, ce colegi, am început să îi sun pe ai mei, să-i întreb: băi, ai primit tu vreun coleț ăsta? Când de fapt sunt niște lucruri atât de banale și mi-am pierdut 1, 2, 3 zile de stres emoțional pentru că nu eram conștient de o chestie atât de simplă. Pur și simplu nu e pentru mine și lucrurile alea am nevoie să nu le uit, să nu le dau prea multă să nu mă uit la ele, să nu dau prea multă gândire și să le șterg cât de repede, pentru că altfel poate să apară zona aceea, repet încă o dată, dar e foarte important, poate să apară zona aceea de natură umană care ne face să
trecem și să facem niște acțiuni care s-ar putea să le regretăm ulterior. Și aici, ce fel de site-uri sau ce fel de platforme ne pot face să ajungem la un anumit comportament care nu este pentru noi? Clar, site-urile de jocuri de noroc, site-urile de știri, site-urile de pornografie, site-urile de, nu știu, chiar și cele de anunțuri la un moment dat. Tot felul de site-uri de genul care trăiesc de pe urma click-urilor. Aici vă invit să fiți foarte, foarte atenți. Și cu cât mergeți mai deep în zona asta, cu atât puteți să dați de anumite zone unde să fie niște anunțuri care vă duc și mai adânc, și mai adânc, și mai adânc și vă conving atât de mult până când la un moment dat vă spun că nu știu ce poți să câștigi dacă mai introduci aici datele bancare, da? Și îți iau 10 lei, 50 de lei, cât o fi. Pentru că tu ai fost mânat de ele. Manipulare. Da? Manipulare. Bun. Acum, hai să vedem niște instrumente care ne ajută în toată schema asta și care ne pot elibera de astfel de lucruri. Și anume, există, în primul și în primul rând, te rog eu, oprește-ți reclamele. Oprește reclamele. Nu te uita la reclame la televizor. Nu te uita la televizor. Nu te uita la reclame pe YouTube. Nu te uita la reclamele de pe eu știu unde. Dar când zic de oprește-ți reclamele, mă refer în două feluri. Primul este prin a instala ceva ce se numește Ad Blocker. Pentru cei care nu l-ați instalat deja, o să-l facem imediat. Pentru cei care l-ați instalat, felicitări. Și a doua variantă este plătește. Da? Hai să vă zic de ce ambele. Deci prima variantă Ad Blocker. Pe telefoane nu prea e Ad Blocker, dar pe laptop poți să-ți instalezi Ad Blocker dacă te uiți la video pe YouTube sau consumi conținut educativ pe YouTube sau lucruri care te ajută. Folosește Ad Blocker-ul ca să nu-ți mai afișeze reclamele. De ce? Reclamele pot să triggeruie lucruri emoționale în tine. Pot să-ți dea niște stări pe care nu le-ai vrut și atunci vii și spui că ai avut o zi proastă. Păi dacă nu te-ai protejat emoțional, trebuie să te protejezi mental, emoțional și fizic. Și atunci simplu fapt că îți vin anumite reclame te pot băga într-o stare pe care nu ai fi vrut-o. Reclamă că nu știu ce la ficat și toată ziua te gândești că ai probleme cu ficatul când tu ești într-o sănătate perfectă, da? Lucruri de genul, tâmpenii de genul. Asta e capitalismul. Ei vor să ajungă în mințile și apoi ulterior în buzunarele noastre prin, din nou, efecte de manipulare. Te duce într-o zonă unde tu ești foarte rău și în zona aia zice, te lovești la corazon, cum se spune. Și de acolo tu nu mai gândești, tu pur și simplu reacționezi. Scopul este să reducem reacția, să reducem reacționarea. Noi trebuie să acționăm, nu să reacționăm. Pentru că reacționarea vine de obicei ca o chestie impulsivă, ca un efect foarte mare de a evita ceva. Da? Deci stop reacției. Și cum sau reacționării. Și cum facem stop reacționării? Prin eliminare. Dacă nu am multe elemente care să-mi creeze o reacție, în primul rând trebuie să fie o acțiune ca să-mi creeze o reacțiune. Da? Ca să creăm noi reacțiunea. Păi eu trebuie să elimin acțiunea aceasta. Și acțiunea aceasta este de obicei generată de reclame, este generată de nu știu, foarte multe platforme, site-uri, locuri prin care am putea să mergem care nu ne ajută absolut deloc. Și atunci, oprind zona aceasta, o să ne fie mult mai bine. Îmi aduc aminte că la un moment dat făceam o meditație de la Tony Robbins, care m-a ajutat foarte mult la momentul respectiv. Mă punea în focus, mă punea într-o stare foarte bine. Și mereu la finalul meditației aceea, o ascultam pe YouTube, era 10 minute, mereu la finalul meditației eram super fain. Mă aduc aminte și e în perfect, o văd perfect în momentul de față. Dacă aș fi găsit persoana aia care ar fi făcut reclama, aș fi țipat mult la ea, imediat după ce s-a terminat video acela, m-a dus YouTube-ul la un alt video și eu eram așa, relaxat, liniștit după meditația respectivă și instant a fost 2-3 secunde de liniște, cum se termina video cu meditația și apoi a intrat în următorul video. Da. Și ei, ca să te țină în mod constant și cu cât te uiți mai mult, fac mai mulți bani. Asta e altă poveste. Doar că problema a fost că la următorul video când mi s-a afișat, mi-a apărut o reclamă. Eu eram cu ochii închiși, eram cu căști și era cu volumul destul de tare dat. Și știți cum e reclame, sunt invazive, sunt puternice, sunt cu multă energie, sunt cu sunet puternic. Și mi-a dat odată un sunet puternic și m-a destabilizat complet în ziua respectivă
și psihic și emoțional și am zis gata, de acum încolo în viața mea nu mai vreau să văd reclame și o să și plătesc pentru asta și nu mă interesează. Și imediat în momentul următor am cumpărat YouTube Premium. Am cumpărat YouTube Premium din simplu fapt că n-am mai vrut să am de-a face cu reclame și că vreau să urmăresc într-un format liniștit și, cel mai important, să decid eu ce urmăresc, nu să mi se dea. De asta nu-mi place televiziunea, nu-mi place televizorul, nu-mi plac știri, pentru că ți se dau. Nu alegi tu ce vrei să urmărești, ci tu pur și simplu stai și acolo în formatul ăla profită din nou de psihologia umană, pentru că s-ar putea să pierd ceva. Dacă nu sunt atent, e live și nu o să mai pot să văd încă o dată înregistrarea. Pe când dacă e pe YouTube, am timp și peste 3 luni și peste un an să mă uit. Din nou, psihologie umană, ei înțeleg asta foarte bine și te pot duce într-o zonă de manipulare. Deci, dragilor, nu vă feriți să plătiți pentru lucrurile care sunt cu adevărat importante pentru voi și vă dau valoare. Nu știu, plătesc 26 de lei la YouTube, una dintre cele mai bune investiții pe care le am. Da? Bun, cam asta este rentul. Deci, 1. Oprim reclamele. 2. Oprim trackerele. Ca să nu primim reclame sau să nu dăm date. Da? Iarăși, foarte important, oprim trackerele. O să vă arăt imediat câteva aplicații pe care le puteți folosi în sfera aceasta. Asta ar fi câteva lucruri pe care le-am în minte legat de zona aceasta. Mai am și câteva tool-uri. Clar, soluții de antivirus, aici nici nu cred că se pune problema. Eu personal sunt un utilizator de Mac, îmi place foarte mult Apple, în mod special pentru că are și un sistem relativ securizat. Nu există ideea că pe Linux nu sunt virus sau pe Mac nu sunt virus, sunt virus. Nu sunt atât de marketați, nu sunt atât de mulți, pentru că gama cea mai largă de utilizatori e pe Windows. Cred că Windows are 80%, 8 din 10 oameni care au un laptop sau un PC folosesc Windows. Restul, 1 din 10 poate folosește Mac și 1 din 10 poate folosește Linux sau alte sisteme de operare. Și atunci marea majoritate a atacatorilor, la hackerilor, își pun accentul pe Windows să găsească acolo portițe, să intre și toate cele. Aici sugestia mea ar fi să folosiți un antivirus pe Windows. Fiind român, o să recomand pe cei de la Bitdefender, pentru că ei pleacă de aici și au o misiune foarte frumoasă și îi iubesc pentru asta. Deci vă recomand cele de la Bitdefender. Probabil că folosiți și alții, nu știu, Avast, AVG-ul, Kaspersky și McAfee și altele din industrie. Eu aș recomanda Bitdefender, mai ales că au și soluții complete, dacă mă înșel, și antivirus pe mai multe sisteme, și pe telefon și pe asta. Personal nu sunt adeptul antivirusului pe telefon. De obicei folosesc platforme, folosesc subscripții și am încredere foarte mare în platforme pe care le folosesc. Nu folosesc foarte multe platforme. Câteva aplicații care să mă ajute, aplicații bancare, aplicații de media pe care le folosesc. Nu am pe telefon Instagram, nu am pe telefon TikTok, Facebook, toate acestea. Prefer să creez conținut acolo, nu să urmăresc conținutul acela, pentru a mă proteja, repet, pentru a mă proteja din nou emoțional, pentru că nu suntem concepuți ca oameni, din punctul meu de vedere, să interacționăm cu atât de mulți oameni cum se întâmplă în era asta digitală în care trăim și în era social media. Bun, deci zona asta de antivirus, iarăși cred că este benefică. Mai aveam ceva în minte. Da, și principiul ăsta de nu da click și nu deschide. În cazul în care aveți fișiere, vă recomand platforma VirusTotal. VirusTotal este o platformă unde îți pui site-uri sau fișiere și îți scanează cu vreo 10, 20, 50 de soluții de genul de antivirus, printre care și Bitdefender, și spune dacă chestia aia este o amenințare sau este o chestie for real. Da? Bun. Good. Așa. Da, bun. Hai acum să vedem cum arată toate lucrurile astea în acțiune. Să opresc share-ul și vă dau share la tot ecranul. Așa. Da, bun. Acum ar trebui să vedeți. VirusTotal. Deci virustotal.com. Vă pun și aici link-ul în descriere, în comentarii să-l aveți. Vă recomand să vă deschideți VirusTotal. O să vă arăt eu un exemplu și apoi vă invit pe fiecare dintre voi să faceți un lucru similar.
Deci Virus Total e o platformă care îți analizează IP-uri, domenii, URL-uri, toate lucrurile acestea și e foarte fain că există o bază mare de date aici și poți să vezi și din spate dacă sunt anumite software-uri sau lucruri pe care le-ai folosit care ar putea să fie virusate. Vin aici la file, la choose file și nu știu, să zicem că aleg zona aceasta, da? Aleg această imagine pe care am creat-o. Bun, confirm upload-ul și o să-mi spună scanând, hei, imaginea asta de aici este virus sau nu este un virus? Și el zice că ok, scanăm cu 50 sau 56 de soluții. Aici avem toate aceste soluții și îmi spune ok, undetected, toate dau bifă, toate dau ok, da? Și avem, nu știu, soluții la Microsoft, McAfee, care iarăși l-a cumpărat Microsoft, ce mai am pe aici, Bitdefender, Baidu, AVG și așa mai departe, da? Iarăși o altă soluție Bitdefender, Avast, Fortinet, Kaspersky ar mai trebui să fie pe aici. Astea, Kaspersky, astea sunt în general cele mai populare în zona aceasta. Da? No vendor, no, așa, toate sunt ok. Bun. Aici este super în regulă. Bun. Acum, o să descarc un tool care se numește TorsHammer. Tool-ul ăsta este un tool de TorsHammer Python. Asta este un tool de a genera atacuri cibernetice. Mai exact, este un tool în care se generează un atac de tip denial of service. O să vorbim imediat. Denial of service înseamnă că trimit foarte mult trafic către o anumită destinație. Și traficul respectiv face ca sistemul să fie supraîncărcat și să nu mai poată să răspundă la cereri. Da, și asta făcea TorsHammer. Este o aplicație scrisă în Python pe care marea majoritate a celor care o folosesc nu o folosesc cu cele mai bune intenții. Am să o descarc. Asta o găsiți pe GitHub. Descarc această aplicație și vin încă o dată aici pe VirusTotal. Choose. Pot să fac un drag and drop eventual. Am trecut aici ăsta și iată. Sunt 62 de sisteme care testează și deja mi-a găsit foarte repede și uite, 4 spun, băi, vezi că chestia asta ce ai tu aici este un malware. Da? Zice aici, ok, this is malicious. Malware vine, malul vine de la malicious, malițios. Și în cazul ăsta îmi spune, ok, vezi că zona aceasta e malițioasă, este din categoria Python și categoria denial of service folosește Python. Da? Acum, dacă intrăm și dacă scriem facebook.com aici și revenim, punem URL, pun URL-ul de facebook.com, dau play, o să zic că ok, uite, mai multe site-uri, mai multe aplicații care au verificat zona asta, zice că bun, nu este malware, super. Dacă vin și iau chestia asta și pun aici, Hitbit, o să zică din nou, ok, 93 de vendor zic că nu e malware. Dacă vin și caut The Pirate Bay, pe care mulți dintre voi îl cunoașteți, zona aceea de torente, vin din nou la URL, rulez asta, o să-mi spună că unul dintre vendorii aceștia l-a marcat ca fiind malițios, da? Că poți obții anumite lucruri. Am uitat să adaug aici torentele, da? Și torentele sau torenții ar mai fi site-urile astea de torrents unde downloadează gratuit, free download și torrents și toate astea ar putea să fie mai ales acolo sunt zone foarte, foarte periculoase de unde se iau virus la greu. Și asta fiind spuse, mai am un lucru pe care ți-l adaug aici legat de aplicații. Când vine vorba de aplicații și descărcarea de aplicații pe care să le folosiți, să vi le instalați, ok, de unde mi-ai spus, Ramon, de malware-uri, de virus, de troieni, de worm, naiba să le ia, dar de unde îmi iau eu cu adevărat, de unde știu că e bună cu adevărat o aplicație? 99% din cazuri o aplicație este bună când este descărcată de pe un store. Cu alte cuvinte, ce fac ăștia? Oamenii verifică. Este verificat. Și aici mă refer la Google Play, la Apple Store, la Microsoft Store, la Amazon Store, la Huawei Store și așa mai departe. Toate aceste store-uri, la Linux, că și Ubuntu are un store al lui pentru
descărcarea de aplicații, toate preluându-le din aceste surse, șansele sunt foarte mari să fie safe. Aplicația asta pe care v-am arătat-o mai devreme, de fapt, tool-ul ăsta de utilizare în Python, prin care poți să generezi atacuri de tip denial of service, s-ar putea să nu fie 100% safe. Da? Deși oamenii l-au creat, l-au făcut, s-ar putea la un moment dat să aibă anumite lucruri în spate care să-ți deschidă chiar portițe. S-ar putea să fie un troian chiar. Da? Și dacă îl iei și îl instalezi și îl pui la tine pe calculator, dacă ai Bitdefender o să spună că e bun sau nu e bun. Dacă, de exemplu, un alt tool de cybersecurity pentru, în general, spar parole e folosit, Kindnable, chestia asta dacă o descarc, uite, vedeți cum e zona asta, ok, free, nu știu ce, ăsta zice că e verificat, că e cât de cât ok, hai să iau site-ul ăsta și să-l pun în virus total. Kindnable este pe lângă mențiunea biblică, este un software de spar parole și de făcut alte lucruri în zona asta, dar care era flagat ca fiind malițios. Da? Site-ul pare ok, dar software-ul, dacă îl descarc și mi-l aduc pe PC, care arată ceva de genul, 9 din 10 cazuri o să ții pe antivirusul. Și o să spun antivirusul, vezi că ai găsit ceva care este malițios, care nu e ok, de care ai nevoie să te scapi și chiar ți-l carantinează, ceea ce înseamnă că nu-ți dă voie să îl deschidă, să-l poți opera, să lucrezi cu el. Bun. Mai vreau FileList, parcă este varianta aceea românească. Hai să vedem ce ne spune despre FileList în momentul în care vin aici pe Virus Total. Tot așa vin la URL, îmi pun asta aici, îl rulez și uite, 2 vendori spun că aici ar putea să fie probleme, să fie lucruri malițioase. Bine, aici puteți veni cu site-uri de pornografie, puteți să veniți cu chiar și anumite site-uri de știri și ar putea să fie flagate din nou ca fiind malițioase sau nu. Bun, acum invitația mea este să vă luați 2 website-uri sau un fișier și un site. Luați-vă un fișier și un site. Ce aveți voi local pe calculator, o poză, o ceva, și urcați-le, vă rog, acolo și vedeți la ce concluzii vă oferă legat de fișierele respective. Da? Faceți asta, vă rog acum. Luați-vă un minut să faceți chiar zona asta. Să adăugați pe Virus Total, virustotal.com, acele fișiere sau website pe care îl frecventați, pe care îl folosiți și vedeți să fi făcut voi cu mâna voastră. Asta e important, asta e scopul. Să știți cum se face, nu doar să fi văzut. Bun. Hai să luăm 1-2 minute pentru partea aceasta. Și când ați reușit să finalizați, scrieți, vă rog, 1 în chat. Da? Scrieți 1 în chat odată ce ați reușit să finalizați. Deci un site și un fișier în Virus Total pentru a verifica. Bun, uite, Cătălin a reușit să termine și Vitalia a reușit să termine și George. Super. Cel mai probabil, cred că dacă ați luat ceva local ce ați avut voi pe desktop, v-a dat undă verde, corect? V-a dat green. Dacă v-a dat green, înseamnă că e ok, e legit. Dacă nu v-a dat green, înseamnă că s-ar putea să fie anumite aplicații care spun, vezi că asta e un potențial pericol. Gabriel, Manuel, Mirel, am mai terminat. Bun. Ciprian, super. Ok. Da, bun. Asta e prima parte în care facem scanările. Scanările în online. De asemenea, pentru fiecare, deci gândiți-vă cum am făcut așa, am pus câteva fișiere să mi le scaneze, super. Gândiți-vă că același lucru pentru fiecare fișier, modificare de fișier, instalare, dezinstalare, accesare de site, toate cele, soluția de antivirus sau anti-malware care e instalată la voi pe calculator, ea by default face toate aceste scanări în mod constant. Și ăsta e rolul unui antivirus, să scaneze în mod constant. Un antivirus scanează și apoi vede dacă acel fișier sau acel element de pe sistemul de operare a fost modificat sau a apărut
ceva diferit și la un moment dat it flags, adică spune, băi, e un pericol aici, e o problemă, trebuie neapărat să intervenim și să carantinăm, ăsta e cuvântul cheie, adică pune acel fișier sau acel program în carantină, nu va putea să fie executat și apoi te întreabă pe tine, hei, asta e o alarmă falsă sau e pe bune? Spune-mi tu eventual ce să fac în anumite situații. Și în anumite situații poate să fie o alarmă falsă, în alte situații poate să fie o chestie pe bune și șterge imediat fișierul respectiv. Antivirusul lucrează pe bază de semnături care fiecare program, fiecare fișier pe care noi îl generăm are anumite semnături sau un anumit tipar, hash-uri cu alte cuvinte, da? Care sunt unice lor. Și atunci, în momentul în care apar anumite semnături noi care sunt puse într-un blacklist, semnăturile noi de obicei sunt făcute pentru programe malițioase care apar. Nu știu, apare un ransomware, sau a fost în trecut un ransomware, un troian. Ăștia, oamenii care lucrează în zona de security engineering și research și zona aceasta de virus și stau în laboratoare și toată ziua fac lucrurile acestea, cum sunt cei de la Bitdefender cu divizia lor de protecție antivirus, oamenii respectivi lucrează foarte mult pe zona aceasta de a crea apoi semnături și semnăturile respective în fiecare zi sunt trimise către antivirus. De asta antivirusul se actualizează de una, două sau mai multe ori pe zi, pentru că mereu apar atacuri cibernetice noi, mereu apar tot felul de persoane care încearcă să profite de alții, mereu apar forme noi. Hackerii nu dorm, hackerii continuă să facă lucrurile acestea care nu sunt neapărat cu cele mai bune, nu au neapărat cele mai bune intenții. Uite, vreau acum să vă arăt o chestie. Sunt aici pe unul dintre site-urile pe care le mai bibilez din când în când. Și aici arată un lucru foarte interesant. Asta e doar în ultimele 24 de ore numărul de atacuri care au avut loc. Iată, aproape 10-11 milioane de atacuri cibernetice pe oră care sunt înregistrate de WordFence. WordFence fiind o platformă de monitorizare a atacurilor și tot așa un firewall pentru website-uri, în cazul ăsta pentru WordPress. Și dacă pun în ultimele 30 de zile, iată, pe zi se înregistrează 300 de milioane de atacuri cibernetice pe zi care sunt trecute prin rețeaua celor de aici. Probabil că sunt mai multe, 300 de milioane plus. Observați? E incredibil de mult, da? Foarte, foarte, foarte multe atacuri, iată. Care unele sunt legit, adică sunt pe bune, alții sunt script kiddies și persoane care pur și simplu încearcă, dau click-uri, au văzut 1-2 tutoriale pe net și încearcă și ei să facă ceva în zona respectivă. Da, bun. Clar până aici? Cu ceea ce am vorbit până acum? E clar pentru toată lumea? Da? Scrieți-mi un da dacă sunt clare informațiile și lucruri discutate. Și practicalitatea lor, pentru că astăzi mă interesează mai mult practicalitatea lucrurilor. Bun. Da, interesant, da. Ok, super. Mulțumesc. Perfect. Bun. Mersi, apreciez. Bun. Acum, hai să vedem cu extensiile acestea de browser. Vă recomand să folosiți extensii de browser pentru că ajută. În ceea ce înseamnă securitatea cibernetică și securizarea noastră ca indivizi, mă uit la mai multe lucruri. Mă uit la antivirus, da? Anti-malware, odată. Mă uit la anti-trackere. Mă uit la blocarea reclamelor. Anti-trackere înseamnă să nu ne ia Google și Facebook datele. Da? Blocarea reclamelor înseamnă să nu vedem anumite reclame care ne pot influența și ne atrag, ne consumă emoțional și vedem foarte multe informații și apoi ajungem să avem mai puțină energie. Dacă nu aveți un adblocker și vă puneți un adblocker, o să vor întâmpla două lucruri. Unu, o să vă mirați de cât de gol e site-ul sau site-urile în general. Și doi, o să câștigați probabil cu 5% mai multă energie în fiecare zi. Pur și simplu pentru că folosiți un adblocker. Să aveți voi mai multă energie mentală.
Aici o paranteză. Am văzut foarte mulți oameni, lucrez de mult timp cu mulți oameni care, marea majoritatea lor, se plâng că nu au timp. Și la un moment dat am început și eu să intru în această boală socială de nu am timp. Nu există nu am timp. Timp există pentru toată lumea. Adevărul este că, cel puțin în constatarea mea, este că nu am energie. Nu am suficientă energie. Nu mai am în rezervor. Da? Nu mai am combustibil. Și dacă vă uitați un pic în interiorul vostru, să vedeți că așa este, că la un moment dat când ajungi seara acasă, cum să nu mai ai timp? Ai 4 ore, 5 ore până te culci. Dar nu mai ai energie, poate stai cu copilul, poate stai cu soția, poate stai cu prietena, poate stai singur, poate înveți, I don't know, depinde de contextul fiecăruia, dar timp este, energie mai puțin. De aceea trebuie să fim atenți cum ne alocăm energia și care sunt acele puncte care ne consumă foarte multă energie. Și de obicei, cel mai mare consum de energie este cel emoțional. Da? Consum emoțional. Da? Ok, uite, Mihai spune că pentru telefon poți reduce cu 70% reclamele folosind un private DNS. DNS, AdGuard, sper să fie legit, nu am verificat, dar sper să fie într-adevăr așa. Nu eram conștient de lucrul ăsta, deci mersi, Mihai. Bun, ca să revenim la ceea ce am vorbit noi mai devreme, o să vă arăt câteva soluții de genul de care vă spuneam. Deci, hai să vedem în primul rând, oprirea reclamelor. Există pentru fiecare browser, că este Opera, că e Safari, că este Edge, că este Chrome, Mozilla și așa mai departe, Firefox-ul, există un magazin de ăsta de extensii, unde sunt extensii oficiale. Da? În Chrome, extensiile le găsim aici, apăsând pe partea asta de aici și o să vedeți aici mai multe extensii. Atenție, nu toate extensiile sunt legit, nu toate extensiile sunt bune, sunt potrivite. Unele sunt mai bune, altele sunt mai puțin bune. Aș vrea să vă atrag atenția asupra două extensii. Adblocker-ul, în primul rând, și aici pur și simplu intrăm pe Google și căutăm Chrome Adblock. Apoi intrăm pe Adblock, cel mai bun blocant de reclame. Bun. Și de aici vin și îl apăs pe ăsta și îl instalează pe Chrome. Iarăși, aici când vine vorba de instalarea unei aplicații, mă uit la câți utilizatori folosesc, mă uit la review-uri în general și mă uit la cât de recomandat este și în ultimul rând mai vin și mai citesc review-uri. Da? Mai vin aici la recenzii și mai citesc, ok, ce s-a mai întâmplat, ce mai zic unii, că poate are multe review-uri strânse, dar cu 5 ani alea mai bune și în ultimul timp au mai dat fail. O aplicație care mie îmi plăcea la un moment dat se numea The Great Suspender. The Great Suspender. Și aplicația aceasta făcea, îți oprea taburile care nu îți erau necesare, pe care nu erai din Chrome și astfel Chrome-ul îți consuma mai puțină memorie, mai puțină bandă și lucruri de genul. În ultimul timp, The Great Suspender zic ei că a ajuns să fie flagat ca fiind malițios. La un moment dat a fost scos de pe Google Chrome, dar dacă venim aici și ne uităm la review-uri și vedem puțin mai în spate, spune cineva: I used to love this extension, but it now seems contaminated with virus malware. Da? Și aici ne explică exact ce făceau ăștia. Nu știu, poate îi încerca the extension noastră original, please check this one. Tot fel de lucruri de genul care erau un pic malițioase. Am și căutat câteva articole despre ei și au dat-o rău în bară cu chestia asta, pentru că erau foarte folosit și ajuta foarte mult la baterie, la încărcarea mai rapidă la rularea mai rapidă a sistemului de operare, la laptopul și așa mai departe. Da? Pur și simplu eliminând utilizarea. Și ăsta e un exemplu de așa, nu? Și uite, chiar dacă era în Google, în Chrome Web Store, a avut totuși malware, pentru că, repet, 99% din aplicațiile dintr-un marketplace de genul, dintr-o zonă de aplicații oferită oficial, sunt sigure. 1% încă s-ar putea să aibă multe. Mai era o aplicație, parcă se numea FaceApp, dacă nu mă înșel, care te îmbătrânea, da? Te făcea, nu știu, să dădea, nu știu, tu ai 30 de ani și îți dădea varianta la 80 de ani. Ăștia ce făceau? Ăștia tot așa, foloseau
toate pozele și toate datele și tot ce trimiteam noi ca utilizatori și le vindeau mai departe. Furau alte informații tot așa de pe telefon și apoi vindeau datele respective către terți, chiar și către Facebook și către alții. Iarăși Facebook cu Cambridge Analytica, în care cumpărau date și ăia luau date de nu știu unde și le vindeau între ei. Se practică lucrurile astea. Important e noi să căutăm să fim cât mai off. Deci, number one, instalare neapărat acestui adblock pe browserul pe care voi îl aveți. Și când intrăm pe un site de știri, pur și simplu nu se mai afișează, sau pe orice fel de site, nu se mai afișează reclame, inclusiv pe YouTube. Nu se vor mai afișa reclame pe YouTube. 2 la mână. Vă recomand să oprim trackerele. Adică, repet, intrăm pe site-uri și aia ne obțin anumite informații. Dacă intrăm pe site-ul, nu știu, să zicem Fashion Days, să zicem că intrăm pe Fashion Days și aici la Fashion Days eu dau click dreapta și dau View Page Source și la un moment dat scriu ceva de genul Pixel. În cazul ăsta la ei nu mi-apare nimic. Dacă îmi scriu tag, vedeți că apare Google Tag Manager. Google Tag Manager este o aplicație în care introduci pixeluri și dintr-un singur loc îți extrag apoi date. Ei bine, ei aici cel mai probabil au Google Analytics instalat, au Facebook Pixel, au poate TikTok Pixel, au Pinterest Pixel, Google Pixel și așa mai departe. Și atunci pe toate platformele astea ei te remarketează, îți pun reclame pe toate platformele pe unde ai fost și la un moment dat ajungi să cumperi de la ei whatever. Acum e exemplu cu ei, dar asta este în modul în care prin Google Tag Manager Google extrage datele și apoi anunță în mod constant aplicațiile mari și de acolo ei își pot face marketingul mai eficient. Bun. Pentru a preveni asta, vă recomand aplicația asta de aici, Privacy Badger. Privacy Badger, dacă revin aici din nou, intru pe el, o să spună că Privacy Badger is disabled on this site. Îi dau enable și o să zic că uite, ți-am găsit 10 trackere și am găsit tracker de la Google Analytics, conturi de Google și Google o grămadă, ad-uri, Google Tag Manager, One Signal, care asta este o chestie de aia de notificări și așa mai departe. Da? Deci au găsit foarte multe. Și aici poți să-mi spui ce să fac cu ele, să le las, să le previn, le scot de tot sau cum vrei să ruleze. În cazul ăsta Analytics-ul e scos de tot. Ei nu văd că eu am fost pe site cum ar veni. Dar în cazul ăsta văd aici o să fie blocate cookie-urile, dar nu înseamnă neapărat că eu nu o să mai, că Google nu știe că am fost pe site-ul ăsta, pentru că se poate autentifica cu contul de Google. Dacă vin aici și îmi fac un cont, uite, pot să vin și să intre în cont cu Google. Da? E un alt exemplu pe care să-l aveți în vedere. Alt site, nu știu, copii să zicem. Aici și iau un site. Bun. Și hai să vedem, încercăm la fel. Acum vă arăt pe site-uri unde oamenii fac business, unde să vând, unde e-commerce practic. Da? Dacă vin aici, putem vedea că apare și Facebook-ul. Da? Apare Facebook-ul. Apare New Relic, nu știu exact ce este. Creative CDN, mă rog, un anumit CDN. Da. Dar Google, Facebook, cam ăștia sunt jucătorii mai mari. Și atunci, recomandarea mea ca să nu... Fiecare dintre noi avem câte un ID pe Facebook și pe Google. Când intrăm pe un site de genul, pixelul ăsta ne ia ID-ul că știe de unde a venit și apoi trimite la Facebook și spune: vezi că Ramon a fost pe nichiduță.ro. Data viitoare când intră pe Facebook arată o reclamă de la ăștia, dacă ei plătesc pentru reclame, că s-ar putea să cumpere. Știe cât timp ai fost, știe toate lucrurile astea. Aplicația se numește Privacy Badger Chrome. Puteți căuta sau Mozilla sau, mă rog, lucruri similare. Da? Privacy Badger în zona aceasta. Iarăși, destul de utilizat, de mulți utilizatori. Aici ne zice ce, cum, când și așa mai departe. Nu vă faceți griji dacă nu ați reușit să le instalați până acum. Asta o să fie tema pentru data viitoare. Să vă instalați aplicațiile astea, să le folosiți și să vă protejați în internet și apoi să-mi trimiteți tot așa un screenshot că ați reușit să faceți partea aceasta.
Alte aplicații pe care eu le-aș recomanda, care iarăși ajută foarte mult la focus. În era asta în care trăim suntem foarte amețiți noi ca oameni și ni se dau foarte multe și procesăm foarte multe reclame și toate astea și ne ajută foarte mult să ne reducem focusul. De exemplu, aș recomanda două aplicații. Una este Momentum, care Momentum ar face o chestie de asta. Îmi dă un view foarte drăguț, pe mine mă relaxează lucrurile astea, îmi dă și anumite mantre care merg într-o zonă spirituală foarte frumoasă, primesc mesaje foarte frumoase care îmi vin la momentul potrivit și mă încurajează să îmi continui ziua într-o notă mai pozitivă și îmi dă anumite informații care sunt sau mai mult sau mai puțin relevante pentru mine sau activitatea mea. Mă ajută să-mi creez și un to-do list aici unde pot să scriu mai multe lucruri. Aici iarăși care este focusul pentru ziua asta, security, ziua 2, să zicem, asta este focusul meu și ok, odată ce am rezolvat asta, mă pune într-o stare foarte bună. Și asta se numește Momentum, tot așa Chrome Extension sau și pe Safari cred că există sau pe celelalte platforme. Da? Momentum. Vă puneți numele și apoi vă dă informații foarte bune. Cred că e foarte. Ok. Deci, astea sunt deocamdată cele trei. Adblocker, Momentum și Adblocker, Momentum și Privacy Badger. Și vă mai recomand încă una, Kill Newsfeed. Vă recomand asta din tot sufletul, să vă șteargă story-urile și să vă șteargă newsfeed-ul din Facebook, ca în momentul în care apar, știți, probabil v-ați confruntat cu situația aia, când ai intrat pe Facebook, stai 1-2 minute și nu mai știi de ce ai mers acolo. Poate ai mers să cauți pe cineva sau să faci o postare sau să citești o chestie specifică a unei persoane pe care o urmărești, dar apoi uiți de ce ai fost acolo. Vă recomand să folosiți o chestie gen, nu neapărat aplicația aia, Kill Newsfeed. În momentul în care intri pe Facebook, atunci o să te ajute. Asta nu are cel mai bune review-uri. Ce aplicație foloseam eu? Cred că am oprit-o. Eu m-am cam dezvățat să mai intru pe Facebook și să stau acolo. Nu prea mai folosesc. De fapt, deloc. Aveam pe aici, dar nu mai am. Da, nu mai am aplicația respectivă în zona asta. Dar ceva de genul Kill Newsfeed se numea. În fine, bun. La un moment dat nu mai mergea și de asta am scos-o. Bun, moving forward. Încă o aplicație, tot din sfera asta aplicațiilor, are de face cu zona de e-mail și vă recomand aplicația asta. Trimbox sau Unsubscribe from email. Da? Aplicația asta iarăși, hai să vedem, pot să view în store. Aplicația asta iarăși o consider una bună, potrivită, pentru că te ajută la început, te ajută să-ți arate care dintre mail-urile pe care le primești vin dintr-o formă de newsletter, mail-uri din acestea care sunt trimise nu neapărat direct dedicate ție, ci sunt mail-uri de tip broadcast, într-o formă de newsletter și aici îți arată, ok, uite, ai 10 mail-uri și toate aceste 10 mail-uri poți să le dai unsubscribe. Dacă îi treci de 10 mail-uri, parcă sau 10 clicuri de unsubscribe, trebuie să plătești, dar merită pentru cele 10 clicuri. Eu am găsit câteva de care nu eram conștient și ne-am dat acolo câteva clicuri pentru a-mi face unsubscribe în toată schema asta. Da. Iarăși cred că ajută. Din nou revenim la focus. Cu cât ai mai puține tentații, cu atât o să fii mai focusat, cu atât o să se reducă șansa să faci prostii, atât tu cât și colegii din echipa ta, mai ales în momentul în care să lucrezi într-un context de securitate. Cel puțin aș recomanda Adblocker-ul clar, Momentum și toate aceste lucruri. Partea faină și interesantă este că în momentul în care lucrezi pe o poziție de admin de securitate, ce poți să faci este să te folosești de firewall și firewall-ul companiei acolo să creezi filtre. Și
să spui oamenii nu au voie pe Facebook. Toate URL-urile care merg către Facebook sau cererile HTTP sau HTTPS care merg către Facebook o să le dăm deny, nu au voie. Toți cei care merg pe YouTube dăm deny, toți cei care merg pe site-uri de știri dăm deny și așa mai departe. Se creează un fel de blacklist unde toate aceste site-uri care fie de pe care poți să aduci niște potențiale malware-uri și atacuri și lucruri foarte, foarte malicioase în companie prin descărcare, prin dat click, prin toate cele, pur și simplu se taie, se șterg și atunci oamenii respectiv nu le mai pot accesa pur și simplu făcând asta din firewall. Da? Mai este soluția de proxy care iarăși te ajută și fac toate lucrurile acestea. Bun, cam asta cu zona de malware. Acum aș fi curios, scrieți-mi vă rog unul dacă v-a fost util, păreri, întrebări până în momentul de față. Aș fi curios care ar fi până acum din lucrurile pe care le-am discutat. Lucruri noi, lucruri care v-ați mai întâlnit. Sunt foarte curios de experiența voastră de până acum. Unu, ok. Bun. Super. Apreciez. Fain. Bravo. Mulțumesc. Tot din zona asta de securitate mi-a venit acum pe loc, nu neapărat are de-a face cu subiectul cursului. Este munca asta colaborativă. Munca colaborativă înseamnă când folosesc Google Sheets, Google Docs, Microsoft Excel, PowerPoint, dar nu local, nu la mine pe calculator și trimit un Excel de la mine către vecinul, ci le folosesc în cloud și dau share pentru oamenii din cloud care apoi ulterior să ajungă la ei și de acolo să lucrăm amândoi în același timp pe Excel. Câți dintre voi lucrați cu chestia asta în momentul de față? Câți dintre voi lucrați într-un mod colaborativ? Scrieți C, o litera C, dacă lucrați în momentul de față colaborativ cu alții, nu că iau cu stick-ul, cu discheta, Doamne iartă-mă, cu CD-ul sau cu transfer de fișier, ci pur și simplu poate link sharing și de acolo lucrăm împreună în același timp pe aceeași soluție din cloud. Scrieți că, vă rog, cei care lucrați în formatul ăsta, să văd dacă e relevant ceea ce urmează să vă zic sau nu. Ok? Bun. În parte din voi, bănuiesc că nu toată lumea lucrează așa, dar este în regulă. Bun, o să vă dau un exemplu, după care o să mergem mai departe. Da, nu e neapărat greu, pentru că cred că vorbim tot de asta, Dan, de aplicațiile acestea, nu e greu pentru că lucrurile se întâmplă instant, adică nu ți ia timp să faci modificări. De exemplu, aplicația asta de aici, da? Așa să zicem Core Security Test. Nu vă învăț acum cum să folosiți Excel-ul, că nu ăsta e scopul cursului, bănuiesc că o bună parte știți să folosiți. Test, persoană 1, mă rog. Ce vreau să vă arăt aici este zona asta de aici, de share. Asta este lucru important în toată schema asta. Aici în zona de share pot să vin și să adaug persoanele cărora vreau să le fac share, adică să le trimit acest document și doar ei să le poată accesa. În momentul de față doar eu pot să accesez. Dacă vin aici și vedem că este restricted, poate să fie restricted, poate să fie către organizația Teachbee și poate să fie către oricine care are acces la acest link. Dacă eu iau linkul ăsta de aici și apoi îmi deschid un incognito și în incognito încerc să mă conectez, o să-mi spună ok, mai întâi conectează-te la Google și apoi după ce te-ai conectat la Google o să zică că nu ai acces în zona aceasta, nu poți accesezi acest fișier. În cazul acesta, dacă vreau să ofer acces, fie vin aici și introduc persoana specific, da? Deci să zicem că o introduc pe maria@teachbit.ro, da? Și pe colega noastră Maria și doar eu și Maria în momentul respectiv o să pot să
lucrăm pe fișierul acesta. Și aici pot să-i dau drepturi. Ce drepturi se oferă? Să fie Maria doar să vadă ce este aici, doar să comenteze sau să fie editor. Da? Să zicem că îi dăm drepturi doar de view, o să trimit send și ei se va trimite o notificare prin e-mail. Vin din nou aici în zona de share și acum Maria a primit o notificare prin e-mail și poate să vină să acceseze acest document. Dacă vreau să modific zona aceasta, vin aici și pot să adaug anumite lucruri, să comenteze, să editeze, să facă anumite modificări în zona asta. Maria, aș aprecia dacă ești cu mine în seara asta să intri pe acest fișier și să scrii aici câteva lucruri, dacă ești prezentă. Dacă nu, e super în regulă, oricum principiul este important aici. Și apoi să văd, la un moment dat, chiar să văd care au fost ultimele modificări care au apărut. Asta mi se pare o chestie foarte importantă și interesantă pentru a păstra integritatea sistemului. Vă rog să rețineți faptul că securitatea cibernetică are 3 lucruri importante. Se numește CIA. Este confidențialitate, este integritate și este disponibilitate. În engleză este availability. Sper că am scris corect. Dacă nu e nicio problemă. Confidențialitate, adică zona de criptare. Nu văd datele cum ar veni. Integritate înseamnă se păstrează păstrarea datelor și availability sunt disponibile 24/7. Da? Acum, în contextul ăsta, dacă să zicem în cazul ăsta Maria nu ar fi avut voie să aibă acces la acest fișier, în zona aceasta s-ar fi, să zicem că era în continuare pe view, ca viewer, Maria era viewer aici, dacă i-ar fi văzut informație din acest document, ar fi fost compromisă confidențialitatea. Știți acele secrete de stat sau că este zona aia de secret, strict secret, ultra secret și cum mai erau, că erau mai multe layere din acestea. Și doar o anumită categorie de oameni pot să aibă acces la acele informații. Da? Confidențialitate, în cazul ăsta, dacă, să zicem, Maria ar fi văzut elemente din acel fișier, ar fi fost compromisă zona de confidențialitate. Dacă Maria ar fi venit să modifice și nu avea dreptul de a modifica datele din fișier, deci ea era setată pe editor, dar era o greșeală și nu trebuia să se întâmple asta, ar fi fost compromisă zona de integritate și dacă ar fi venit și ar fi spus ok, vreau să șterg acest fișier, move to bin, ar fi fost compromisă zona de availability, de disponibilitate a datelor. Și atunci, pe ce vreau să spun cu toată chestia asta, să fiți foarte atenți în momentul în care dați share, cui dați share și cât de larg este acest share. Niciodată sau dacă este dedicat doar unei companii, nu vă recomand să puneți nivelul maxim că oricine, oriunde să poate să găsească. Pentru că la un moment dat aceste resurse pot să fie inclusiv, pot să vină crawlere din internet, voi puneți un link undeva, whatever, îl puneți pe un site și crawlerele acestea, web scraper, adică acele aplicații care vin și extrag informații de pe un site, să ajungă să depisteze astfel de fișiere și să le acceseze și să ajungă la anumite informații confidențiale ale companiei respective. Deci vă invit să fiți atenți la lucrul acesta. Atașez și aici acest link-ul către el. Vă invit să intrați, vă rog, pe el, pe link-ul acesta și hai să vedem cine se afișează în zona aceasta. Iată că avem deja o persoană. Probabil nu Anonymous Rabbit în cazul ăsta, probabil nu este logat, da? Dar Anonymous Rabbit și uite și ceilalți colegi, așa ne pune Google-ul, intrăm cu toții în fișierul ăsta și vedem diferite lucruri care sunt. Acum, invitația mea este să scrieți voi. Uite, pun aici la edit, aveți drept de edit și teoretic ar trebui să puteți să modificați. Dacă nu merge, dați un refresh, vă rog. Scrieți câteva lucruri, să fie cu scopul cursului, da? Nu don't go far with it. Câteva noțiuni, dați un refresh și scrieți apoi aici în tabele. Uite, avem aici deja faptul că câteva persoane accesează fișierul, sunt acum live pe el, da? Hai, scrieți, vă rog, câteva lucruri, orice. Hello, perfect, super.
Deci uite, vedem în timp real cum se fac lucruri de genul. Când ne gândim la malware-uri și la atacuri cibernetice, mamă, ne gândim la tot felul de SF-uri și lucruri care se întâmplă, dar și chestia asta de aici poate să fie un exemplu de atac cibernetic. Da? Poate să fie un exemplu de persoană care are acces la, uite, cum spune aici un coleg, o persoană care are acces la nu știu, anumite informații care teoretic nu ar fi trebuit să aibă acces. Apreciez, best teacher, nice class. Mulțumesc. Sper că e util ceea ce vorbim aici, da? Ole! Bun, lucrurile astea să le aveți în vedere. Când dați share, nu dați share pentru toată lumea, puneți persoana specifică, mai ales în context profesional, da? Mai ales în context profesional, pentru că pot să apară anumite probleme și sunt anumite situații, companii care au acele politici de securitate care spun nu da click pe mail-uri de la, nu instala jocuri pe laptop birou, nu intra pe site-uri de pornografie, nu fă nu știu ce. Și la un moment dat, în cazul în care se găsește că un utilizator este cauza unui atac cibernetic în masă în cadrul companiei, persoana respectivă poate să-și piardă jobul. Și mai mult decât să-și piardă jobul, poate să fie dusă chiar în instanță și să trebuiască să plătească cu bunuri proprii pentru că nu a respectat politicile companiei. Da? Deci lucrurile se pot ajunge chiar într-o zonă chiar într-o zonă penală, într-o zonă nu bună. Sper că înțelegeți gravitatea situațiilor acestora. De asta vă invit să vă obișnuiți un pic cu ele, să le acceptați în timp și să vă dați voie să fiți foarte aware de aceste lucruri. Și atunci dacă vin aici și în loc de editor vin cu viewer și dau done, în momentul de față nu ar mai trebui să puteți să modificați. Unii dintre voi s-ar putea în continuare să modificați pentru că încă mai aveți refresh-ul respectiv, dar teoretic ar trebui să se facă în timp real. Încercați să scrieți, vă rog, să văd dacă mai puteți să scrieți sau nu se mai poate scrie în zona asta. Teoretic nu ar mai trebui să se poată scrie. A expirat accesul, uite, îmi spune Cătălin. Da? Zice că a expirat accesul. Ok. Bun. Da, cam asta ar fi principiul și lucru pe care să-l aveți în vedere când vine vorba de astfel de fișiere, că este Excel, că este Docs, că este whatever. Căutați și lucrați și sugestia mea ar fi să căutați să lucrați cât mai mult într-un format digital, într-un format colaborativ din acesta online și fiți atenți căror persoane le dați share și cât de general să fie nivelul de acces. Dacă vreți 1, 2, 3 persoane, dați share de aici, persoanele respective. Dacă vreți să mergeți un pic mai larg, atunci puteți să veniți aici și să spuneți ok, vreau doar oameni din organizația Teachbit să aibă acces în zona aceasta. Nu vreau ca oameni din Teachbit să aibă acces. Ce înseamnă organizația Teachbit? Persoanele care au adrese de mail cu aronteachbit.ro. Da? Acelea sunt oameni din organizația Teachbit. Bun. Hai să vedem. Până acum am vorbit despre malware și am văzut anumite moduri de prevenție. Da? Am văzut despre partea de antivirus, anti-tracker, cei care ne urmăresc datele și toate cele, și am mai văzut partea aceea de, anti-distraction, care asta acum prin anti-distraction obținem focus, care asta ne face să obținem energie, care energie ne face să avem o bunăstare, care bunăstarea ne duce la rezultate mai bune. Chiar dacă nu pare, chiar dacă sunt lucruri banale, lucrurile astea se întâmplă, le-am simțit pe propria piele, vă spun lucruri pe care le fac, nu lucruri pe care le-am citit sau le-am făcut din cărți, lucruri pe care le fac, lucruri pe care le-am făcut în companii. Am lucrat și am instruit oameni din corporații și astea erau principiile pe care le-am aplicat, iar asta fac eu în momentul de față, care mă ajută să mă focusez și să reușesc să duc la capăt proiecte care în alte etape ale vieții mele nu aș fi putut să le fac cum le fac în momentul de față, chiar dacă efortul nu e mai mare, ci este mai focusat, mai nișat, mai atent. Clar că mai am de lucru la ele, dar
cred că fac lucrurile mult mai bine față de cum le făceam în trecut. Ce mai vreau să vorbim este încă un aspect care ține de parole, de passwords. Există principiul acela de password attack, în care cineva poate să încerce și îți află cumva adresa de mail și încearcă să îți intre pe un anumit site, să-ți hackuie un cont și așa mai departe. Acum, sugestia mea în cazul ăsta cu parolele ar fi nu să vă bateți capul cum vă faceți parola, cum vă întoarceți, cum toate cele. Eu recomand așa: Password Manager, să folosiți un Password Manager. Chiar și Chrome are un Password Manager care mi se pare foarte bun, mai ales că îți spune și ce fel de parole ți-au fost compromise în Dark Web. Recomand cel de la Chrome, cel de la Google. Mai sunt alte Password Manager-uri care unul se numește LastPass, Dashlane, OnePass sau ceva de genul era, OnePassword. Astea sunt câteva pe care le-am folosit și pe care vi le recomand. Deci pentru securizarea sau pentru o protecție mai mare a parolelor, vă recomand acestea. Aici o spun un X. Nu asta. X. Și aici pentru malware minus și pentru passwords plus, da? Securizarea parolei. Password Manager, astea vă recomand să folosiți. De ce? Vă salvează și vă criptează parole. Nu mai trebuie să le țineți minte, pentru că asta e o problemă pe care mulți le avem. Căutăm să ținem minte anumite parole și de aceea folosim doar o singură parolă sau o parolă cu 2-3 variații care nu ne ajută foarte mult pe termen lung. Eu folosesc LastPass, lastpass.com. Și avem aici Password Generator și apăs pe ăsta Use Password Generator și aici e un tool care îmi generează parole. Și pot să-i spun să-mi facă parole mai complexe. Recomand minim 12 caractere. Da? Lăsați opțiunea asta default, mergeți mai departe, copiați parola și apoi puteți să o folosiți pe mai departe. Tool-ul ăsta este gratuit. Last Password Generator. Vă pun ce aici în chat. Bun. Deci folosiți-vă de acest instrument, că e foarte bun, sau altfel intrați pe Google Password Generator. Căutați pe Google un Password Generator, uneori și Chrome vă generează parole și vă sugerează. Da? Iată, și de-a lungul timpului, din 2004 până încoace, a început să mai crească interesul. Acum, odată cu post-2020, a început să mai crească interesul în zona asta de Password Generator. Da? În materie de căutări pe Google, ceea ce înseamnă că oamenii sunt un pic mai precauți și mai aware de zona aceasta, mai conștienți de zona de parole mai strong. Bun, deci aici Password Generator nu le genera din cap. De ce? Pentru că dacă e cineva și spune, nu știu, lui Ramon îi plac câinii, îi place sportul și îi place tehnologia, există tool-uri în care pui anumite informații despre o persoană și o să-și genereze un dicționar, o listă lungă cu mii și mii de parole sau variante de parole în funcție de interesele unei persoane. Și aceste interese ajung ulterior să meargă foarte, foarte specific la o persoană și să îți genereze multe parole, cum spuneam, și acele parole, tot așa, tool-ul să încearcă să intre și să acceseze anumite site-uri sau aplicații pe care omul respectiv le-ar putea folosi. Și în cazul ăsta vorbim de lucruri precum, cum ziceam mai devreme, mi-a scăpat un pic gândul. Ideea este că oamenii se pot folosi de lucruri personale, să genereze foarte multe variante de parole, iar dacă noi mergem și, nu știu, avem un animal sau avem un cățel și spunem cățelul și ok, mă rog, și de acolo cățelul 98, să zicem, s-ar putea să fie una din variante de parole. Și știu că mulți dintre voi aveți parole de genul I know și eu am fost acolo, vă înțeleg perfect. Pentru că e ușor, it's convenient, securitatea nu e luată în serios de foarte mulți oameni pentru că adaugă un nivel de greutate în plus. E mai dificil, e o chestie în plus, vrem să fie cât mai simplu, cât mai ușor. Uneori avem nevoie să redistribuim această balanță și să fim conștienți de lucruri și important e să fim conștienți. Și odată ce suntem conștienți, putem să luăm decizia de a merge mai agresiv în zona de securizare informațională și a noastră în online sau mai puțin. Bun.
Ok, și mai avem încă un principiu pe care vă recomand, este 2FA, Two-Factor Authentication. Îl recomand foarte mult. Two-Factor Authentication este momentul ăla când primim un cod prin SMS, da? De la bănci sau de la diferite aplicații, sau este când folosim un anumit autentificator, nu știu, Google Authenticator, există Google Authenticator, mai există AuthTI parcă. Da, asta este o aplicație care îți stochează aceste informații, ți le reține și apoi îți generează coduri unice de securitate, cum sunt astea de aici. Iată. Da. Și codurile astea sunt valabile doar pentru un anumit interval de timp. Și apoi la fiecare 30 de secunde reapar altele. Și băncile au început să implementeze sistemele acestea și se găsesc. Raiffeisen, de exemplu, are sisteme de genul. Alte bănci folosesc soluția bazată pe SMS. În general, SMS-ul e un pic mai vulnerabil. Astea sunt un pic mai sigure. Zonele acestea de autentificare le pot stoca și într-un singur loc. Google Authenticator e fain, nu știu dacă îl recomand în totalitate, pentru că dacă îți pierzi telefonul sau se întâmplă ceva, nu poți să reaccesezi contul, ceea ce înseamnă că nu o să mai acces la alte aplicații. Recomand AuthTi, parcă se numește, AuthTi. Asta are și o formă de a te pune de a salva în cloud, nu doar pe un singur telefon. Da? Și asta, iarăși, îmi spune aici de ce să folosim asta și nu în Google Authenticator. Care sunt motivele și toate cele cu cei mai buni, asta cu cei mai buni cealaltă. Bun. Deci asta pentru Two-Factor Authentication. Two-Factor Authentication implică autentificarea în doi factori. Autentificarea înseamnă să dovedești că ești cine pretinzi că ești. Și de obicei o facem unul cu user și parolă, adică informații pe care noi le știm, și doi, o facem cu un cod SMS sau un cod de pe astfel de aplicație, adică ceea ce deținem. Da? Deținem un telefon unde avem codul și astfel dovedim în plus că noi suntem acea persoană. Există și 3 sau 4 factor authentication, în care în 3 factor authentication odată scriu username, parolă, apoi dau informația, SMS-ul sau codul care mi-a afișat în aplicație sau prin SMS, și ar mai putea să fie, repet, ca să fie 3 factori, și o scanare biometrică, fie a feței, fie a degetului. Și asta este ce știi, adică userul și parola, ceea ce ai, adică partea aceea de, cum se numește, partea aceea de telefon și informația de pe telefon, și ceea ce ești, adică amprenta și scanarea feței. Da, astea ar fi mai best practice, lucruri pe care eu le fac și le folosesc în mod constant pentru ceea ce înseamnă protecția în internet. Vă recomand și vouă să faceți lucruri similare și asta o să fie tema și pe data viitoare. Să vă instalați un antivirus în cazul în care nu aveți deja, un anti-tracker și un ad blocker în cazul în care nu aveți deja, și un anti-distraction, adică Momentum și Facebook Newsfeed. Marea majoritate dintre noi nu obținem valoare din Facebook și din Newsfeed și ce apare acolo. Nu este ceva valoros din punctul meu de vedere să vezi cum alții o duc mai bine când tu într-un moment o duci mai puțin bine, pentru că nimeni nu-și postează momentele grele, dificile, întunecate pe care le trăiește. Nimeni nu-și postează asta pe Facebook sau pe toate cele, pentru că e o platformă în care nu e o platformă de socializare, e o platformă de validare, în care oamenii vor validarea și aprecierea altora. It is what it is. Da? Și atunci noi, odată ce știm chestia asta, ok, stai că pot să iau niște acțiuni, nu trebuie să fiu o persoană care sunt un zombie digital și pur și simplu fac acolo și le joc lor jocul. Și metri și kilometri pe care îi facem pentru noi poate nu înseamnă nimic, dar pentru ei înseamnă bani, și pentru ei indicatorul principal este câți kilometri de scroll ai dat de-a lungul duratei de viață a mea sau a ta ca utilizator al unei astfel de aplicații cum e Facebook, de exemplu. Bun. Cam asta a fost subiectul de astăzi. Am abordat zona aceasta de malware-uri.
Am vorbit un pic și de partea de securitate, de atacuri cibernetice. Mai am aici un pic o prezentare în slide-uri și o să vreau să o duc până la final, după care ne pregătim pentru tema de data viitoare și apoi o să ne revedem luni. Dar până atunci sunt curios cum a fost până în momentul de față. 1 mi-a plăcut, 2 nu mi-a plăcut, 1 a fost relevant, 2 nu a fost relevant, 1 am învățat lucruri noi, 2 nu am învățat lucruri noi. Scrieți-mi, vă rog, părerea voastră sinceră în chat. Uite, o sugestie bună de la Emanuel. Super. Mulțumim pentru sugestie. Am primit 1-uri. Super fain. Bun. Vă mulțumesc pentru sinceritate. Super fain. Mersi mult. Apreciez mult. Mă bucur că a fost util. Că a fost util. Bun. Da, o să atașez linkurile cu aplicațiile și o să găsiți tot despre ce am vorbit astăzi, deci nu vă scapă nimic, stați liniștiți, este ok. Vă arăt imediat, apreciez mult, vă mulțumesc. Arăt imediat. În cazul în care nu ați făcut-o deja, eu v-am trimis pe mail. În cazul în care n-ați văzut, v-am trimis pe mail un link către secțiunea de înregistrări, da? De înregistrări ale cursului. Aici o să apară fiecare înregistrare. Vă recomand să dați un full screen sau, mă rog, picture in picture. Aici apar resursele și lucrurile pe care le-am discutat, despre care am discutat, ziua 1, ziua 2, ziua 3. O să aveți acces în mod constant la asta, lifetime, și de aici vă bucurați. Dacă vă interesează și părerile cursanților, tot așa, în poziții similare cum sunteți și voi, ce rezultate au ajuns, vă puteți inspira de aici. Bun, da, ce vreau să zic aici, o să atașez imediat după sesiunea aceasta continuarea și resursele mi le-am salvat aici, le-am în browser și o să vi le trimit acolo ca să puteți să le accesați ulterior. Bun, mergând mai departe, o să continui cu zona de share și hai să vorbim un pic despre atacurile cibernetice. Le-am atins așa în linii mari, dar putem să mai intrăm mai în adâncime. În mare parte ce am vorbit, mai ales de zona aceea de manipulare, este o formă largă care se numește social engineering, adică ingineria socială, adică să îl fac pe altul să facă ce vreau eu și nu neapărat să-i spun care este intenția în spate. Și aici avem zona de manipulare, unde poate să fie chiar la telefon, să sun sau să intru într-o clădire, manipulez portarul, îl fac să creadă că sunt un avocatul directorului general și că trebuie să iau ceva din biroul directorului general și mă duce portarul până în biroul directorului general, mă las acolo o oră, eu am luat tot felul de informații și apoi fug și de fapt nu sunt avocatul, sunt o persoană care sunt un spion sau un detectiv sau eu știu. Da? Lucruri de genul. Se practică și asta. Apoi DMs, adică direct messages pe Instagram, pe WhatsApp, pe Messenger, toate acele, ești tu în poza asta, intră în categoria asta de social engineering și la fel și phishing-ul, care tot așa, DM-ul se poate face, phishing-ul se poate face prin DM-uri, prin mail-uri, prin postări și așa mai departe. Phishing-ul adică să te agațe și să te ducă într-o zonă unde să-ți fure identitatea sau să îți fure parolele sau să-ți intre, nu știu, la un moment dat poate te duce, primești un mail de la Poșta Română și să zicem că ei au problema asta cu phishing și au în general, că am văzut multe mail-uri de la ei. Se spune, du-te, intră la noi pe site și plătește acum coletul care a ajuns la locația nu știu care. Și tu intri pe site, arată ca Poșta Română, arată totul 100% așa și acolo îți introduci informațiile și îți pui datele bancare. De fapt, arată site-ul ca Poșta Română, dar cel mai probabil nu o să aibă URL-ul ca Poșta Română, da? Deci domeniul nu o să fie acela, poate să fie poșta-română 2023.ro, când nu este un domeniu valid al Poștei Române, ei probabil au site-ul lor, cum se numește el. Și în al doilea rând, există aplicații care în 3 secunde îți copiază site-ul exact cum este el
îți adaugă acolo un formular și în spate așteaptă și ascultă în timp ce vin alții pe site-ul respectiv și acolo și introduc datele bancare și toate cele. Și pur și simplu în momentul în care cineva și-a introdus datele bancare, în spate a recepționat pe server și gata. Ți-a furat mail-ul, ți-a furat telefonul, ți-a furat datele cardului și te duci și poate să facă tot felul de măgării. Dar acum o să spuneți, băi, ok, dar ce mare lucru, că cum se numește, am 3D Secure, am autentificările la Banca Transilvania, la ING, la Raiffeisen, la mai știu, la BCR, la mai știu ce alți provideri. Da, dar în România și în Europa în general, awareness-ul la nivelul securității cibernetice e destul de mare al populației. Adică sunt mulți români utilizatori de internet care sunt conștienți oarecum de anumite fraude și scamuri care au loc. Și în Europa este lege în care toate companiile sunt obligate să ofere soluția asta de 3D Secure. 3D Secure fiind acea autentificare înainte să plătești sau după ce ai dat că vreau să plătesc, apoi îți cer să validezi de pe aplicație, să dai confirm sau să introduci un cod care îți vine prin SMS. Da? Oarecum autentificare în 2 pași, oarecum. 3D Secure se numește. În state nu e așa. În state nu este așa și în multe alte țări nu este așa. Acolo sunt oameni care își dau informațiile bancare prin telefon. Vorbește cu cineva și îi vinde un aspirator și zice ok, hai să-l cumpărăm acum. Bine, hai să-l cumpărăm acum. Zi-mi datele de pe card. Și zice la telefon datele de pe card. Da? Și el introduce datele de pe card și pe acolo îi face tranzacția. Așa este în state, de exemplu. Se practică zona asta. Dacă îi ceri cuiva datele de pe card din România, te înjură. Și a doua zi auzi la știri că uite ce mare scam și mai multe minuni. Că na, așa suntem noi. Într-o formă e bine, că suntem protectivi. În altă formă nu suntem deschiși cel mai des asupra lucrurilor noi, care na, e bine și mai puțin bine. Da, zice Mihai că legat de acel 3D Secure funcționează în momentul în care vânzătorul este activ să valideze. Da, teoretic vânzătorul e obligat să facă asta. Cum vânzătorul e obligat să aibă și GDPR și toate lucrurile astea. Numai că acolo diferă lucrurile destul de mult. De exemplu, știu că noi am primit notificare, noi folosim Stripe ca procesator de plată, care e unul dintre cei mai mari procesatori de plată din internet și ei punctau și pușuiau destul de mult pe ideea asta de băi, ai nevoie de autentificare și să faci lucrurile, să le faci bine în zona aceea. Acum, având obligațiile acelea, noi am implementat, dar trebuie să implementăm și GDPR, trebuie să implementăm și autentificarea aceasta în 2 pași sau mă rog 3D Secure-ul și alte soluții de securitate pentru peace of mind-ul și al nostru ca oameni, dar și al clienților noștri, da? Și să ambele părți să fie ok, pentru că rolul aici ambele părți să fie win-win și pentru noi și pentru clienți și să fie un win-win și cred că e fair. Cred că asta înseamnă lumea afacerilor sau lumea educației în care suntem noi. Ambele părți trebuie să câștige și trebuie să fie cât mai valoros pentru toată lumea. Bun. Da. Deci cam asta legat de social engineering, legat de phishing, legat de manipulare, legat de DM-uri, legat de lucrurile astea. DOS este denial of service, cum am spus mai devreme, și ceea ce face zona aceasta de DOS este să caute să genereze foarte mult trafic. Sunt aici mai multe calculatoare ale atacatorilor. Da? O să scriu aici A1 de la atacator 1, A2 de la atacator 2, A3 de la atacator 3 și aici este, nu știu, companie. Da? O să scriu un C de la companie. Este o companie de 10 oameni, de 50 de oameni, de 100, de 300, de 1000, de 10.000 de oameni, cât o fi ea. Și atacatorii ăștia, în ceea ce înseamnă denial of service, care vine DOS, denial of service, adică denial, întreruperea serviciului, da? Sau refuzul serviciului, nu știu cum să zic. Aici ce fac oamenii ăștia? Generează foarte, foarte multe atacuri
foarte repede, adică foarte multe pachete. Că noi acum când vorbim se generează un număr de pachete. Dacă eu încep să dansez pe aici, o să se genereze mai multe pachete pentru că camera percepe mai multe frame-uri, mai multe cadre și o să le transmită mai mult către voi. Ceea ce o să crească consumul benzii. Dacă doar stau, o să fie mai mic. Dacă vorbesc mai mult, mai repede, o să fie mai mare și tot așa, nu? Și atunci se generează mii și mii și milioane de pachete de astea într-un interval foarte scurt de timp, de la foarte mulți atacatori către această companie și în general către un anumit router sau către ceva ce este în interior, un anumit server, da? Serverul web, să zicem, serverul web, site-ul companiei respective. Și dacă foarte multe persoane accesează site-ul acela, o să cadă. Vă dau acum un exemplu de un atac de tip DOS neintenționat. Nu este un atac, e pur și simplu o întâmplare care a dus la căderea unui site. Site-ul EMAG-ului, acum, 10 ani sau acum ceva timp, EMAG-ul avea mari probleme când venea Black Friday, pentru că site-ul lor cădea foarte, foarte des. De Black Friday, la un moment dat, era o oră, 2 ore și vă dați seama, Black Friday e momentul în care ei își produc o bună parte din cifra de afaceri, nu știu, zic și un număr, un sfert. Nu știu, ei au cifra de afaceri în România de 1 miliard și să zicem că 250 de milioane de euro produc într-o zi. Să presupunem, poate e 10%, nu contează. Un număr semnificativ de bani într-o zi. Și simplu fapt că din cele, 16 ore cât a fost oferta de Black Friday, 2-3 ore site-ul a fost picat, au pierdut o sumă de bani, câteva milioane, da? de euro și iarăși profit și toate cele. Pentru că și apoi a mers foarte greu site-ul. De ce? Pentru că nu atacatori, ci oameni cu C, adică clienți. Foarte mulți clienți au intrat pe site-ul celor de la EMAG și serverul lor nu a mai dus și atunci, sau serverele, că erau mai multe, nu au mai dus și au căzut. Același principiu este valabil, doar că scopul nu e de cumpărare, scopul e de a lăsa site-ul ăla să cadă și foarte mulți atacatori trimit pachete. Când sunt mulți, se numesc botnet, există DDoS, adică Distributed Denial of Service. Este o chestie distribuită la nivel global. 10.000 de calculatoare trimit trafic către serverul de la, o firmă. Și apoi îi cade site-ul. Cum prevenim chestia asta? Există diferite soluții. Cloudflare este o soluție de prevenție. Aici merge un pic într-o zonă mai enterprise. Nu e neapărat de scopul cursului acesta. Chiar zilele trecute am avut o sesiune pe lângă cursul ăsta pe care îl vedeți. Ne întâlnim în fiecare săptămână timp de aproximativ 3 luni și facem chestii de hacking și lucrurile astea mai concrete cu Linux, cu Kali Linux, cu o grupă de securitate cibernetică și în curând o să dăm drumul la o nouă grupă. Tot așa, stăm 3 luni și de 2 ori pe săptămână ne vedem și discutăm lucrurile astea. Și chiar zilele trecute am vorbit de soluția aceasta de Cloudflare, care le arăta oamenilor cum să se protejeze de atacurile de tip denial of service. Atacurile denial of service se generează cu tool-urile alea, cum v-am arătat, cu Tor. Era un tool Tor mai devreme pe care l-am testat de virus. Îl descarci, îl instalezi și acela îl poți folosi ca să generezi atacuri de genul cibernetice. Mai există Loic, mai există GoldenEye, Hashping 3. Sunt mai multe tool-uri de genul cu care poți să faci. Da, DOS vine de la un singur PC. Acum am văzut comentariile voastre. DOS vine de la un PC, DDoS vine de la mai multe PC-uri. Și de la un PC poți să ajungi să cazi chiar și un router sau un router într-o cafenea să ajungi să cazi. Acum, eu vă spun asta așa ca fapt divers, dar vă invit să nu faceți lucrurile astea pentru că se pot ajunge la situații nu atât de faine. Nu recomand să facem lucrurile astea nesăbuite care nu sunt gândite, mai ales dacă nu știm ce facem. Și dacă știm ce facem, nu este moral, nu etic, nu e divin să mergem într-o zonă de asta dark și nu aș recomanda nimănui să meargă acolo. Pentru că karma există și o să apară repercusiuni și dacă faci rău o să primești rău, dacă faci bine o să primești bine. Bun. Așa, deci cam asta era cu ce am vorbit mai devreme de denial of service. Mult trafic către o țintă cu scopul de a supraîncărca cât poate să ducă serverul respectiv, apoi serverul să nu mai poate să funcționeze.
A doua chestie, MITM. MITM înseamnă Man in the Middle. MITM este Man in the Middle și se referă la un tip de atac în care noi suntem, să zicem că vrem să ajungem la un anumit site, poate Google, și vrem să ne logăm, să facem login pe Gmail, da? Pe Google Gmail. O să trec aici așa ca un fel de mail. Ok, vrem să intrăm pe Gmail, super. Noi suntem, nu știu, conectați cumva, ăsta e un laptop, suntem conectați la un router wireless, Wi-Fi, aici la un moment dat există un norișor, aici este ISP, ISP vine de la Internet Service Provider și ăsta e conectat apoi către Google. Bun. Mai ideea e că noi poate suntem într-un cafe, da? Suntem într-un coffee shop, undeva într-un local, un restaurant și așa mai departe. Cred că așa era sau invers. Mă rog, ideea este că suntem conectați la wireless, dar noi nu suntem singuri conectați la wireless. Mai sunt și alți useri pe aici. Poate cineva e de pe telefon, poate cineva e, eu știu cum. Și poate cineva a văzut un video pe YouTube și a auzit de chestia asta, de Man in the Middle și zice hai să mă distrez. Și persoana respectivă, în loc să... normal, de aici, de la laptop merge spre Windows, spre Wi-Fi, din Wi-Fi merge către Internet Provider merge către Google, către Gmail în cazul ăsta, se autentifică și lucrurile merg bine. Și invers este valabil la fel, da? Pentru că comunicarea internet merge în 2 pași, de la mine către tine și de la tine către mine, cum e și comunicarea în viața reală. Acum, Man in the Middle este un calculator, un răufăcător care ar putea să fie, să zicem, ăsta de aici, care se dă drept routerul, o să zice, băi, eu nu sunt L, eu sunt W. Sau nu sunt L2, eu sunt W, L de la laptop, da? Eu sunt W. Și trimite anumite mesaje în toată rețeaua. Trimite mesaje, de exemplu, își poate schimba MAC-ul și se dă drept routerul. Și atunci când îi schimbă MAC-ul, MAC spoofing se numește asta, îi schimbă MAC-ul, atunci toată lumea o să creadă că ok, la asta trebuie trimis și nu ăsta. Sau trimite și face ARP spoofing în care spune, băi, eu sunt Ramon și trimiteți-mi către mine, dar Ramon inițial rețeaua credea că este routerul principal care iese afară. Aici ăsta se dă drept Ramon. Spune, băi, vezi că ăsta vă minte, eu sunt de fapt adevăratul, ca să zic în termeni mai populari. Și se mai poate face un ROG de HTTP server, adică DHCP este acel protocol care pe noi ne lasă când intrăm într-o anumită rețea să ne dă adrese IP și putem accesa internetul. Nu trebuie să ne punem noi manual adresele IP și toate astea. Și atunci, în contextul acesta, ăsta spune că eu sunt DHCP-ul și când cineva intră în rețea le trimit informații despre mine. Ca fiind eu îți spun, uite aici, cum să ajungi în internet, uite informații și toate cele. Ce fac toate astea? Îl mint pe ăsta de aici să nu mai trimită încolo, ci să trimită pachetul de la L1, să trimită pachetul către L2, care acum este noul W, și ăsta o să redirecționeze către router și routerul o să trimită mai departe către ISP, către Google și invers. Da? Și observați flow traficului, că flow traficului acum nu este prin ăsta de jos, ci este prin ăsta. Flow traficului acum merge prin ăsta și apoi ăsta merge la loc. Da? Deci asta este noul circuit al traficului și ăsta este la mijloc. De asta e man in the middle. Pentru că e cineva între conversația asta care nu ar trebui să fie. Da, și ăsta poate să vină apoi cu tool-uri cum este SSL strip și să scoată criptarea. Da? Că noi avem HTTP și eu aici am HTTP, nu știu dacă vedeți, dar conexiunea noastră e HTTPS, scuze. HTTPS, nu S criptarea, ci criptarea. Scoată criptarea și noi din HTTPS o să devină HTTP și odată ce devine HTTP o să poată să vadă informațiile și mail-urile persoanei care intră pe Gmail și nu numai. Ăsta e principiul de man in the middle. Cum prevenim chestia asta? Putem preveni cu VPN, dar dacă noi suntem în poziția lui L1, mai mult nu putem face. Da? Decât să prevenim cu VPN sau să ne facem noi un hotspot separat. Astea sunt cele două moduri de prevenție. Da? Deci pentru prevenție
conectăm la un VPN sau hotspot. Adică ieșim din rețeaua asta și suntem doar noi cu telefonul nostru. Da? Și e doar o conexiune un pic mai sigură decât cea de mai devreme. Da? Cum poate cineva să intre în rețeaua asta? Păi poate să spargă parola de la wireless sau poate wireless-ul e deschis și pur și simplu se conectează, cum e în marea majoritatea cafeurilor și coffee shop-urilor. Da? Da. În general e dificil un pic să devii aware de aceste lucruri, dar avem soluția asta, repet, de prevenție cu VPN și hotspot în situația, repet, când suntem noi laptopul. Când suntem administratorii, există alte soluții de prevenție. Când avem noi, suntem, nu știu, IT admin sau suntem security admin, putem să venim cu soluțiile respective care implică anumite lucruri destul de simple. O chestie se numește port security, implementare port security care are MAC filtering, adică nu te lasă să te dai drept altcineva, nu te lasă să-ți schimbi MAC-ul pe același port pe care ești, este ARP este Dynamic ARP Inspection. Și mai este și partea aceea de HCP snooping. Nu o să intrăm acum mai mult în detalii, după cum am spus în cursul acela în masterclass-ul pe perioada de 3 luni de security, acolo vorbim un pic mai multe. O să vă dau mai multe detalii în cazul în care vreți sunteți curioși de ce implică acesta. Și da, cam astea ar fi lucrurile importante de reținut până în momentul de față. Bun, întrebări până aici? Ușor ne apropiem de final. Știu că am mai zis asta, dar cred că mai avem cam plus minus 10 minute și urmează să tragem concluziile. Bun. Dacă nu mai sunt întrebări, încă o dată ca o paranteză, pe principiu cum v-am dat mai devreme, o să dau din nou aici share și aici asta o să las pentru toată lumea să poată să vizioneze, nu o să vă dau drepturi de edit sau toate cele. Vin aici copii, astea sunt notițele pe care le-am luat noi de-a lungul zilelor și aici o să fie, dacă mai ajută, toate acestea, vi le atașez aici în secțiunea de comentarii în cazul în care aveți nevoie de toate acestea. Se pot descărca, cred că le puteți descărca și ca PDF sau imagini. Bun, mergem mai departe atunci. Am vorbit despre cum ne putem proteja de o bună parte dintre acestea. Putem să diminuăm riscul. Cel mai important este să fim aware, antivirus, extensii, privacy badger, toate aceste lucruri, securizare, 2-factor authentication și repet, don't click and don't respond. Don't click, don't open, don't respond sau don't open, don't click, don't respond. Foarte important. Nu deschide, nu da click și nu reacționa. Prin respond aici am vrut să pun accentul pe nu reacționa. Ia-ți un pic de timp, dă-te la o parte la propriu, dă-te un pic în spate și apoi vină încă o dată și vezi lucrurile. Niciodată când simți tensiunea aia care îți sare așa dintr-o dată, că cu toții avem feeling-ul ăsta, e acel moment de vâsc, nu știu, unii spun adrenalină, alții spun e furie. E o formă de aia, o reacție, o furie care apare dintr-o dată, o energie care te face să faci ceva. Un lucru pe care am reușit să-l adopt eu a fost să mă dau un pic în spate și să nu iau decizii atunci, să nu vorbesc atunci cu persoanele, ci să mă duc în lume și, nu știu, să mă plimb un pic sau să iau o gură de apă sau să ies din mediul în care eram, să las un pic să se așeze. Țin minte că Osho avea o vorbă foarte interesantă pe care cred că a auzit-o de la tatălui. Când era pe patul de moarte, tatălui i-a spus o chestie foarte, foarte interesantă și anume, fiule, dacă aș putea să te las cu cu o lecție, cu un învățământ, cu ceva pe care să-l porți toată viața, ar fi următorul. Când simți vâscul ăla, adrenalina aia, momentul ăla de vrei să vii și să
torni tot ce ai pe suflet pe o altă persoană, fă-o, dar fă-o peste 24 de ore. Lasă 24 de ore și apoi poți să faci. Și ăsta s-a gândit 24 de ore. Cum? Ok, bun. Când a avut un moment de genul, o perioadă mai târziu, și-a adus aminte de vorbele tatălui și a zis, ok, sunt furios, sunt nervos, mamă, aș face, aș rupe, aș drege, dar hai că-i dau 24 de ore, cum a zis tata. 24 de ore mai târziu, ghiciți ce? Nu a mai avut nevoie să îi spună, să reacționeze, sau nu, cel puțin în modul în care i-a venit. Era într-un mod foarte diferit. Era într-un mod calm, umil, într-o zonă poate de feedback sau într-o zonă din asta de ai spune lucruri, ai spune omului dintr-o perspectivă obiectivă, nu neapărat una subiectivă, care duce foarte mult la îmbunătățirea relațiilor. Pentru că mulți dintre noi uneori avem zvâgniri de astea nervoase și nu ne dăm seama de unde vin. Ele, mă rog, nu e subiectul pentru clasa aceasta, dar vin din furie, trădare, nedreptate din copilărie, alea se pot rezolva aceste lucruri și să nu mai apară acele triggere, acele reacții. Dar acum vorbesc de acele reacții care ar putea să apară în momentul în care primim niște mesaje sau lucruri care nu sunt bine intenționate, să le dăm timp și poate peste 24 de ore să revenim asupra lor sau să le ștergem. Bun, acum, pe mai departe, tema de casă este în felul următor, dragilor. Să vă instalați extensiile în browser, de care vorbeam mai devreme, și să eliminați tentația. Prin a face curățenie în mail-uri, vă recomand minim 5 mail la 5 newslettere să vă dați unsubscribe, iarăși să ieșiți din grupurile de WhatsApp care nu sunt potrivite, să ieșiți din grupurile de Facebook, să ieșiți din grupurile de Messenger și orice alte grupuri de Telegram sau orice alte platforme mai folosiți. Și în ultimul rând să trimiteți tema la contact@tijbi.ro cu subiectul tema ziua 2 în care să-mi arătați acest lucru, că v-ați instalat aplicațiile și în ultimul rând că ați reușit eventual să vă modificați parolele sau să faceți o adaptare, un mic upgrade în comportamentul vostru, poate un pic mai conștient față de cum făceați lucrurile până acum, ca să rămâneți în continuare safe pe internet și în online. Bun. Acum, dacă v-a plăcut, scrieți-mi un da, dacă e clar pentru toată lumea, scrieți-mi un nu. De fapt, nu, scuze. Dacă v-a plăcut și e clar pentru toată lumea, scrieți da. Dacă nu v-a plăcut și nu e clar, scrieți nu. Și da, întrebări în momentul ăsta, dacă ar mai fi, sau lucruri, situații cu care voi v-ați întâmpinat, pe care vreți să le share-uiți acum. Bun, super, super. Apreciez, mulțumesc. Super, da, totally. Bun. Sper că a fost utilă discuția din această seară. Am căutat să fie cât mai practică și mai apropiată de noi. Am căutat și eu să adaptez și să fac lucrurile mai bine. Da, Emanuel, apreciez. Și în continuare vă rog să trimiteți tema pentru ziua 2 tot așa pe mail. Rugămintea mea să faceți până duminică la ora 2, iar luni seara la ora 18:30 ne reîntâlnim să discutăm despre următoarea etapă. O să vă arăt un pic cum să faceți scanări în rețeaua voastră cu telefonul, să vedeți cine este în rețea, ce fel de dispozitive și cât de ușor se pot face anumite atacuri cibernetice de care poate am crede că wow, nu credeam că e mai dificil, dar e foarte ușor și asta e problema uneori, că este foarte ușor. O să vorbim mai mult luni după masa seara despre acest subiect. Până una alta, o să găsiți linkurile a tuturor celor discutate în secțiunea asta de aici, cam în 30 de minute, o oră, 2 ore o să găsiți aici și o să vă invit să le faceți. Da, cam asta ar fi pentru astăzi. Vă mulțumesc mult pentru participare. Sper că a fost util și hai, acum e momentul practicii, da? Vorbiți și cu cei apropiați anumite lucruri pe care le-ați învățat. Nu-i băgați în seamă dacă zic cu nu, că astea sunt complicăciuni, că sunt prostii, că nu știu ce. Faceți voi lucrurile care să vă facă să fiți mai aware, să fiți mai conștienți și să luați voi decizii și nu sistemele și tehnologia să ia decizii pentru voi, ci voi să luați decizii de cum vreți să faceți pe mai departe.
Adevăr greș. Cătălin, un weekend plin de studiu vă doresc, vă dorim, mulțumim și o seară cât mai frumoasă. Pe luni. Ceau, pa, pa. Ceau, ceau. Bună seara, bună seara. Vă aud din Timișoara. Ce faceți? Mă auziți, mă vedeți? Scrieți-mi, vă rog, în secțiunea din chat să vedem dacă ne auzim, dacă ne vedem. Da, iată-ne, ajung și în a treia zi. Foarte pe scurt aici fac un sumar legat de ce o să vorbim astăzi și numai bine, până atunci ne strângem cu toții și îi dăm drumul. Astăzi este o zi în care o să facem destul de multă practică. Super, salutări, salutări. Suntem în parametri, se aude, se vede. Perfect, perfect. Bun, super, super. Excelent. Ne vedem, ne auzim. Super fain. Na bun. Hai, ușor, ușor, mai stăm câteva minute, 1-2 minute să ne mai strângem. Până atunci să vedem o mică recapitulare eventual legat de ce am vorbit săptămâna trecută. Am atins câțiva piloni importanți și am vorbit despre câteva instrumente pe care să le folosim, care să ne ușureze munca, viața, existența în online, să zic așa, și să ne facă să ne simțim un pic mai siguri. Am vorbit despre partea de, în prima zi am vorbit despre partea de piață, joburi, salarii, aptitudini, abilități, Red Team, Blue Team, dacă vă mai aduceți aminte, Red Team erau cei care se ocupau cu zona de pentesting, Blue Team erau cei care apăreau, preveneau, analizau ceea ce apare acolo. După care am vorbit un pic despre adrese IP și despre securizarea în internet folosindu-ne de VPN-uri. Ați pus și am pus împreună și ați pus și voi în practică aceste lucruri, cum să ne securizăm conexiunea la internet și să ne ascundem identitatea, cel puțin parțial, în lumea asta online-ului. Iar apoi, data trecută am vorbit despre malware și am văzut tipurile de malware, câteva tipuri de atacuri cibernetice, cum funcționează, de ce funcționează. Și am văzut câteva moduri în care să ne protejăm de toate acestea și în mod special instalând foarte multe extensii. Ați văzut și voi, erau destul de multe extensii despre care am vorbit noi data trecută. Sunt curios câți dintre voi ați reușit să vă instalați extensiile respective, Adblocker-ul, să vă instalați acel Privacy Badger, Momentum, Kill Facebook Newsfeed și așa mai departe. Scrieți-mi, vă rog, aici în secțiunea din chat. Scrieți 1 dacă ați reușit și deja le folosiți și sunt up and running, toate sau o parte dintre ele pe care le-ați considerat mai utile, și 2 dacă nu ați reușit să faceți zona aceasta și nu considerați util ce am vorbit pentru voi sau vă complică prea mult. Ok, super. Iată că suntem mulți care am reușit. Bravo, felicitări, felicitări. Felicitări că ați reușit să puneți lucrurile astea în practică. Până la urmă, asta contează, să plecăm cu ceva solid de pe urma celor discutate, să plecăm cu noțiuni și materiale practice pe care ulterior să le folosim și să ne ajute în activitate, atât cea profesională cât și cea personală. Din punctul meu de vedere, asta este cu adevărat important. 1,5, super, Petre, e super în regulă. Nu contează. Chiar dacă ați reușit să faceți niște pași, să faceți lucrurile un pic mai bine față de cum le făceați până acum. Cred că asta e cu adevărat important. Băi, atâta. O idee mai bine față de cum a fost până acum. Am reușit să facem asta? Dacă da, atunci totul e în regulă și putem să mergem mai departe în zona aceasta. Da, bun. Acestea fiind spuse, îi voi da drumul chiar acum prezentării și o să începem cu slide-urile. Bun, dragilor, continuăm cursul nostru de securitate. Suntem la ziua numărul 3, zi în care o să vorbim un pic despre ca o paranteză, în general am cam vorbit despre noi, cum ne protejăm, ce există. Astăzi o să vorbim despre cam ce există în jurul nostru și o să vedem un pic care sunt acele elemente care există în jurul nostru virtual, care sunt acele componente dintr-o rețea și cum știm că noi suntem în permanență ok în rețeaua noastră, că nu mai este nimeni acolo, pentru că până la urmă, dacă stăm acasă și suntem în casă, vedem aceste lucruri, le simțim, fac parte din viața noastră
de zi cu zi. Un lucru pe care nu îl știm în schimb este: mai este cineva la noi în rețea? Mai există cineva care ne urmărește, ne ascultă? Toate aceste elemente. Și despre asta o să vorbim astăzi. Laura, dacă te referi la acele extensii, din câte știu, o parte nu se pot instala pe telefon. Dacă te referi la ce o să vorbim astăzi, da, despre ce o să vorbim astăzi se poate instala pe telefon și în mare cam acolo o să-l folosim. Astăzi, după cum scrie și în prompter, o să vorbim despre partea de scanare. Scanarea rețelei, scanarea Wi-Fi-ului și anumite măsuri de protecție și prevenție în zona aceasta. De ce e importantă scanarea? Noi când ne conectăm de pe un telefon la internet, în mare nu știm cam ce se întâmplă acolo. Habar nu avem, nu înțelegem câte echipamente sunt, nu știm dacă este un mediu public, un mediu privat, nu cunoaștem astfel de detaliu. Și atunci, unul dintre cele mai importante lucruri este să știm ce este în jurul nostru, ce se întâmplă în lumea noastră în care ne aflăm, în cazul ăsta în întreaga rețea și în întreaga infrastructură. Consider că e un lucru important, mai ales pentru cei care doriți să activați, vreți să profesați mai mult, vreți să vă jucați și să înțelegeți mai bine zona aceasta. Consider că e un prim punct de plecare acesta și cred că va fi destul de important de adresat și apoi de implementat și să ne jucăm cu el pe mai departe, pentru că ăsta e primul pas, să știu ce este în jurul meu, după care pot să construiesc pe mai departe pe baza lui și să ajung să produc ulterior atacuri cibernetice sau să protejez un întreg sistem sau acele lucruri care sunt importante și relevante. Acum, înainte de a merge înainte de a merge mai departe, să înțelegem care este rolul elementului de scanare și unde intervine toată această scanare. Și numai puțin că pregătesc acum un slide. Lucrurile acestea nu am căzut de pe scaun, sunt încă aici. Lucrurile acestea o să le găsiți și în această carte. O bună parte dintre voi aveți cartea, de fapt dacă sunteți la curs o aveți deja, este în format electronic. Asta este o carte, în format fizic, este de pe Amazon, în limba engleză, deocamdată în limba română nu am reușit să le tipăresc. Haideți să vedem. Există aici o secțiune în carte și oarecum pe baza acestea o să discutăm, cu o mică mențiune o mică greșeală de tipar, de ortografie, de cum o fi, zona aceasta de aici. Și există 5 etape importante, dacă vedeți, da? În întregul proces. 5 etape importante. Este o primă etapă care scrie aici, dacă nu mă înșel, reconnaissance, da? Reconnaissance, scanning, după care aici avem gaining access, după care maintaining access și covering tracks. În momentul în care suntem în papucii de, să zic, fie suntem din poziția unui atacator, un hacker, un black hat hacker, nu neapărat un ethical hacker, în momentul respectiv acel hacker poate un pic să se gândească din acești papuci în sfera lucrurilor de care e procesul, care e procedura, cum gândește un astfel de atacator și cum obține el accesul la un moment dat într-un anumit sistem. Ei bine, are nevoie să treacă prin aceste etape. În primul și în primul rând este cea de reconnaissance. Reconnaissance înseamnă că este în etapa în care este într-o zonă de recunoaștere, cu alte cuvinte, își caută informații, caută cât mai multe informații despre o anumită țintă. Dacă la început de drum vrei să spargi sau să intri, să accesezi un anumit sistem, ai nevoie de informații despre sistemul respectiv. Ai nevoie poate de, să zicem că o companie te angajează pe tine, este clientul tău și spune: uite, am nevoie să încerc să-mi accesez serverele din sediul din Timișoara. Și îți spune doar atât, tu doar știi numele companiei și poate știi website-ul, dar în rest nu știi nimic. Asta se numește black box hacking. Și din papucii aceștia tu ai nevoie să descoperi cât mai multe lucruri despre ei și să descoperi vulnerabilități, după care să vii cu un anumit raport, cum v-am arătat data trecută în acel exemplu. Și rolul tău este să intri într-o zonă de reconnaissance, da? Într-o zonă de a recunoaște și a vedea lucrurile care există și care se întâmplă, iar odată ce am reușit să facem zona aceasta de reconnaissance, da? După cum probabil vedeți aici,
Mergem la următoarea etapă și este cea de scanare. Da? Avem și aici cea de scanare. Reconnaissance, adică mă duc și aflu informații despre site, despre firmă, despre număr de angajați, adrese de mail, număr de telefon și așa mai departe. După care încep să-mi dau seama cam cum arată toată compania, cum arată infrastructura, cam câte servere avea, cam câți oameni, calculatoare și vin într-o etapă de asta de scanare și încep să scanez și să găsesc adrese IP, să găsesc porturi deschise, să găsesc anumite aplicații care rulează, care funcționează, cam ce software folosesc ei și așa mai departe. Apoi mă duc în etapa de gaining access, în care odată ce am scanat, am identificat anumite vulnerabilități, caut să găsesc anumite portițe de intrare și să obțin accesul în zona respectivă. Apoi vine etapa de maintaining access, unde odată ce am reușit să obțin acces, caut să mențin accesul respectiv și să mă fac într-un așa fel covering tracks încât să nu fiu detectat. De obicei, orice element care se întâmplă pe un server, pe o platformă, pe un site, este documentat. Da? Este jurnalizat, este logat, cum se spune în termenii ăștia ai adminilor de rețea. Adică, eu am căutat să mă conectez la un server anume, fie că m-am conectat prin adresa IP sau m-am conectat printr-o linie de comandă, și serverul respectiv o să înregistreze undeva într-un fișier, spune Georgicu de la adresa asta IP s-a conectat cu userul cu tare. Și calculatorul nostru, în momentul în care îl pornim, sau telefonul în momentul în care pornim, spune ok, te-ai conectat la ora cu tare, te-ai conectat la ora cu tare, te-ai conectat la ora cu tare. Chiar dacă noi nu avem tot timpul accesul la asta, dar asta nu înseamnă că nu există în spate în anumite fișiere ale sistemelor de operare. Motivul acesta este pur și simplu jurnalizarea și a avea un registru constant de accese în zona respectivă. Noi astăzi o să tratăm oarecum aceste două puncte, punctul de reconnaissance, de a obține informații, și punctul acesta de scanare și de a scana, și în mod special locația unde vă aflați voi. Ce vom face va fi să instalăm o aplicație pe telefon, se poate și de pe laptop, ar fi drăguț de pe telefon că este un pic mai puțin tehnic și este un pic mai interactiv și mai vizual. Pot să duc lucruri într-o zonă foarte tehnică, dar unii dintre voi aveți experiență, unii nu aveți experiență și nu am control, în ghilimele, ownership asupra întregului proces, și atunci în contextul ăsta aș propune să facem lucrurile de pe telefon. Singura mențiune ar fi că, ca să puteți să scanați, veți avea nevoie să nu fiți conectați la date mobile, ci să fiți conectați la o rețea wireless. Invitația mea ar fi să o faceți în rețea wireless de acasă, un pic stretchy să zic că puteți să faceți asta și într-o cafenea sau asta. Cât timp nu generați atacuri cibernetice și doar scanați, în general e ok. Când încercați să faceți alte prostii, s-ar putea să apară și să pot să apară anumite probleme efectiv legale și de închisoare și lucruri de gen. Deci nu vă recomand să mergeți într-o zonă de genul, ci să le faceți strict 100% legal. Da? Caveat, mare atenție pe acest lucru. Fiecare răspunde pentru faptele lui și mai ales dacă mergeți și pur și simplu că ați vrut să explorați, ce ați fost curioși, trebuie să fiți conștienți în ceea ce vă băgați. Așadar, nu vă băgați mai departe de, cum zice românul, nu te doa cu un nu-ți fierbe oala sau ceva de genul. Da? Be cautious about it. Bun. Mergem mai departe. E ok pentru toată lumea subiectul? E un subiect de interes? Scrieți 3 de data asta, vă rog, dacă subiectul e de interes pentru voi. Scanarea rețelei și eventual să vedem ce e la noi în ogradă și să vedem niște măsuri de prevenție și protecție. Da? Scrieți 3, vă rog, în secțiunea din chat dacă e de interes. Scrieți 4 dacă nu e de interes pentru voi lucrurile acestea. Dacă nu sunt. Ok, super. Super. Foarte multe. Bun. Asta vreau să fim on the same page și să mă asigur că într-adevăr lucrurile pe care le vorbim sunt și pentru voi de interes și importante. Bun, mulțumesc. Atunci mergem mai departe și hai să îi dăm drum. În primul rând o să vorbim de scanarea rețelei Wi-Fi de pe telefon. Rugămintea mea este să aveți telefonul lângă voi, să fiți concentrați la ceea ce vorbim aici, dar în același timp să puteți să lucrați și de pe telefon. Există o aplicație care se numește FING, o găsiți în store-uri, în orice fel de store-uri. Vă rog să o instalați chiar acum. O să caut și eu pe Google. Deci pur și simplu puteți să căutați pe Google FING. Puteți aici să veniți la ei pe website. Văd că între timp au creat ceva și pentru desktop. Da.
Înainte, acum ceva timp erau doar pentru telefon. Și avem pentru Android, pentru iOS, pentru Huawei, nu știu dacă sunt, găsiți și la Microsoft în Store. Deci sunt pentru ambele variante. Android, iOS. Pe scurt, cum funcționează aplicația aceasta? Aplicația funcționează destul de simplu în sensul în care este o aplicație destul de... O să apăs aici între timp să-mi deschidă și mie să o am instalată pe desktop. Deci e o aplicație care ne permite să pun asta ca să se vede mai bine. Ne permite să scanăm întreaga rețea și aici ne arată toate componentele existente în cadrul rețelei respective. Da? Ne spune, hei, uite, ai un Apple TV, ai un iPad, ai un router, ai un ThinkBox și așa mai departe. Și apoi noi putem să apăsăm pe unul dintre acestea, da, oricare ar fi el, în cazul ăsta apăsat pe un printer din acea rețea și aici îi spune mai multe informații. Iată, îi spune că dispozitivul ăsta e de 4 ore în rețea, îi spune ce fel de instrument este. Asta este o etapă de scanare și reconnaissance în același timp, pentru că apoi putem merge pe net să căutăm modelul, să vedem ce vulnerabilități există și de acolo să începem să exploatăm vulnerabilitățile în funcție de modelul respectiv de imprimantă, pentru că da, și imprimantele pot să fie hackuite. Network Security Score, putem aici să vedem câteva informații despre zona asta, cât de securizată e întreaga rețea pe baza anumitor principii și elemente de securitate, alte lucruri care au fost descoperite în cadrul rețelei, de acasă în general și așa mai departe. Și anumite notificări în cazul în care apare vreun echipament nou. Asta mi se pare interesant. Dacă îți apare cineva nou în rețea, o să fii notificat automat pe telefon. E o măsură în plus de protecție și prevenție. Dacă vă mai aduceți aminte, data trecută am menționat despre zona aceasta de man in the middle, în care poți să generezi anumite atacuri și e cineva la mijloc care îți interceptează traficul și poate să îți vadă sesiunea, poate să-ți vadă anumite informații pe care tu nu ai vrea neapărat să le oferi și mai ales să-ți vadă ecranul și tot ceea ce se întâmplă acolo. Și atunci e foarte fain că man in the middle în general se întâmplă când cineva e conectat la același router cu tine, în aceeași rețea, și aici e foarte fain că îți poate da notificări, hei, vezi că Georgicu s-a conectat pe zona respectivă și îl vrei în rețea, nu îl vrei în rețea, în anumite situații poți chiar să-l elimini din acea rețea. Poți să vezi și persoanele care sunt, mai ales dacă sunt apropiate și fac parte din familie și alte elemente care țin de zona asta. Da? Bun. Întrebări pe partea asta? Ați reușit să instalați? Hai să vedem. Odată instalată, interfața e destul de simplă, că de acolo pur și simplu dați scan network și vă dă multe informații pe zona respectivă. O să-mi iau și eu telefonul și instalez și eu chiar acum cu voi, să putem să facem lucrul acesta împreună. Bun. Bun, da, deci pe telefon o să opresc share-ul, pe telefon se găsește ceva de genul, da? Descarc, o instalez, clar au și variante și cu plată, în cazul în care aveți nevoie de mai multe informații și alte tool-uri, puteți să faceți strict zona aceasta. Da, bun. Acum, hai să vedem care sunt pașii. În primul rând am pornit aplicația, îmi spune bine ai venit, că a apărut prin multe publicații, super. Următoarea etapă spune ok, despre informațiile pe care le luăm de la tine și care, politica noastră de privacy, au și anumite lucruri. Zice, we give you full control over the information you share with us. Îți spune aici că ok, le dai lor niște informații ca să fie stocate în cloud, ca să ți le arate, dar apoi poți să faci ce vrei, poți să ștergi, poți să modifici, poți să faci ce vrei. Aici spune ok, îți putem lua locația, ne dai acces să vedem unde te afli, în ce locație te afli. Cei care doriți puteți să faceți asta
Cei care nu doriți, se poate să nu. Avantajul la le oferi locația este că ei o să știe atunci exact unde o să de unde ai făcut tu scanarea și poți să-ți dea mai multe informații și ce s-a schimbat în ultimul timp. Întreabă Răzvan dacă pe desktop există ceva. Da, dacă nu mă înșel, există și o variantă pe desktop. Uite aici, o atașez aici. Desktop app. Eu, acum ceva timp când am instalat, am fost eu de pe telefon, mi s-a părut destul de interesant faptul că te poți plimba pe oriunde și poți să le dai acces la locație. Bun, aici vă întreabă, ok, care este nivelul de seniorship, să zic așa, pe care îl aveți. Spuneți, ok, eu o să selectez I'm a professional și apoi sunt în etapa asta și îmi spune, ok, văd că ești într-o anumită rețeaua de acasă și eu să zic, ok, vreau să scanez asta, da? Și atunci îi apăs pe butonul albastru, ok, scanează rețeaua curentă, apoi mă întreabă dacă îi dau voie să acceseze ce e în rețea și am zis că îi dau voie și aici iată îmi dă informație despre lucrurile despre calculatoarele și sistemele care sunt la mine în rețea. Avem routerul, avem aici un dispozitiv, avem un TV și avem mai multe alte dispozitive care se află în zona aceasta. Da? Și aici îmi spune, ok, avem un telefon, ăsta este telefonul meu și îmi dă mai multe informații despre telefon, inclusiv versiunea de sistem de operare, ceea ce are și este foarte, foarte interesant. Și poți să vii aici și să vezi versiunea de sistem de operare, poți să vii aici să vezi adresele IP jos de tot și ai mai multe lucruri pe care poți să faci, inclusiv să găsești porturi deschise. Da? Să găsești porturi deschise. Am aici zona aceasta, imediat va și de pe desktop. Avem zona aceasta, găsește porturi deschise, avem zona aceasta Wake on LAN, sunt anumite calculatoare pe care poți să apeși pe butonul ăla și să îți pornească calculatorul în sine, poți să ai opțiunea de ping și mai ai și opțiunea de traceroute în zona aceasta. Da? Și astea sunt câteva lucruri foarte interesante pe care poți să le faci. Nu știu, să zicem că hai să apăs pe butonul ăsta și scanează anumite porturi și zice că nu a găsit niciun port pe ăsta. Dar mergând înapoi, trebuie să lăsăm un pic pentru zona de scanare. Mergând înapoi, pot să vin aici la router. Da? Și vin și vă recomand fiecare dintre voi să veniți la router. Dar până atunci, scrieți-mi vă rog un 1 în secțiunea din chat dacă ați reușit până în momentul de față să ajungeți în punctul ăsta în care să vedeți echipamentele și ce aveți voi conectat în rețea. A reușit toată lumea să ajungă în punctul ăsta? Ia să vedem. Am reușit cu toții să fim aici? Da? Bun. 1. Ok, super. Deci scopul este să ajungem în punctul în care vedem toate echipamentele care sunt în rețeaua noastră de acasă. Da? Asta vrem să facem. Buenos. Încerc acum să-l pornesc și pe desktop, mai puțin. Dacă reușesc. Pentru cei care faceți Pentru cei care încercați pe desktop, foarte important să fiți atenți că aveți nevoie să-l porniți cel mai probabil cu drepturi de administrator. Da? Asta e iarăși un lucru important. Aveți nevoie să îi dați drumul cu drepturi de administrator al acestei aplicații. Da? Fără drepturi de administrator s-ar putea să fie un pic mai dificil să nu puteți să scanați. Cum pornesc cu drepturi de administrator? Apăs click dreapta. Click dreapta pe el și run as admin pe Windows. Ok. Nu vezi toate device-urile? Bun. Poți să mai dai încă o dată scanare.
Da? Mai pot să încerci încă o dată să scaneze și încercând încă o dată scanarea, atunci o să vezi că s-ar putea să-ți apară unele device-uri, să-ți dispară altele. Da? Depinde foarte mult și de timpii în care au reușit să răspundă acele device-uri. Unele device-uri nu răspund, unele nu răspund în timp util. Da? Deci e un întreg proces în toată zona aceasta. Da? Just to keep that in mind. Bun. Acum, să zicem că vin din nou aici, dau permisiune și îmi spune acolo cât la sută din device-uri au fost scanate. Când apare 100% și butonul ăsta aici albastru dispare, e super ok. Intru pe router și vă rog să intrați și voi pe router, să accesați routerul aici, apăsați pe router și aici o să vedeți mai multe informații din nou despre router și vă spune, ok, ăsta este un router, are o anumită adresă IP, de obicei adresele IP ale routerilor au .1 la final și aici să zicem că apăsăm pe asta, force port scanning. Porturile reprezintă un fel de nivel de conexiune, adică un anumit calculator, cu el poți să vorbești mai multe lucruri, cum e și cu oameni. Cu un om poți să vorbești despre bani, despre relații, despre securitate cibernetică, despre sport, despre amor, despre you name it, foarte multe lucruri. Ideea este că nu cu toată lumea poți să vorbești de toate. Da? Noi aici avem contextul ăsta și putem să vorbim cu securitate cibernetică. Numai dacă acum ieșim din casă, mergem 2-3 metri în fața zonei unde suntem noi și abordăm pe cineva total aleator pe stradă, șansele sunt ca acea persoană să nu știe neapărat zona asta de securitate cibernetică, mai ales într-o sferă mai tehnică. Și atunci porturile, scopul lor este să oarecum să arate, hei, eu știu să vorbesc despre asta, hei, eu știu să vorbesc limba aceasta. Și ca să fiu un pic mai clar, am să vă desenez aici doar așa ca să aveți în vedere. Deci, ăsta să zicem că ar fi un server. Da? Și un server este acel echipament care ne pune la dispoziție un anumit serviciu. Un server poate să ne ofere o pagină web, un server poate să ne ofere accesul la mail, un server poate să ne ofere accesul la anumite baze de date, da? Un server poate să ne ofere accesul la anumite fișiere și așa mai departe. Da? Acesta este un anumit server pe care noi îl accesăm și un server are o adresă IP, modul în care noi ne abordăm lui și putem să-l contactăm și cum îl denumim în cazul acesta. Da? Și pe lângă această adresă IP mai are și ceea ce se numesc porturi. Da? P-O-R-T. Serverul ăsta poate să vorbească mai multe limbi. De exemplu, dacă el vorbește în limba web, adică este găzduit un site pe el, cum e aplicația asta pe care o folosim, StreamYard, sau cum este teachbit.ro, sau cum sunt alte astfel de site-uri, platforme și aplicații, în cazul acesta ei vorbesc pe un anumit port și o să spun că vreau să vorbesc cu Ramon despre securitate cibernetică. Și în cazul ăsta, să zicem în cazul routerului de acasă, routerul are instalat pe el inclusiv un server web. Da, știu că poate pare, oh, wow, ce? Stai, cum? Da, în momentul în care ajungem să configurăm un anumit router sau unii dintre voi probabil ați intrat pe router și ați pus acolo și ați văzut apoi adresa IP de HTTP și lucruri de genul, în momentul respectiv noi am accesat routerul de pe o adresă IP similară cu asta. Această adresă IP reprezintă adresa IP a routerului. În cazul meu adresa este un pic diferită, în cazul vostru trebuie să vedeți care este adresa. Dar asta este scopul, să identificăm acolo adresa IP. După aceea, știm că ăsta este routerul și ne referim la el ca router, dar routerul face mai multe lucruri. Routerul ne ajută să ne conectăm la internet fără cablu, routerul ne ajută să ne conectăm la internet cu cablu, routerul ne ajută să putem să vorbim în aceeași rețea, routerul ne ajută să putem să accesăm internetul, routerul ne ajută să putem să-l accesăm pe el și să modificăm anumite setări. Routerul ne ajută să putem să blocăm pe altcineva din afara rețelei să poate să vină în interiorul rețelei. Deci routerul știe să facă mai multe lucruri și are mai multe funcționalități. Și aceste funcționalități în general sunt date de un server. Și aceste funcționalități specifice ale serverelor sunt specificate la nivel de rețea de porturi. Da? De aceste informații
de tip porturi. Și aceste informații de tip porturi sunt în format de număr, da? Și au un număr gen 80 sau 443 sau 21, 22 și așa mai departe. Asta face un port. Iar aici, în cazul serverului web, portul cel mai probabil o să fie 80. Da? Sau dacă este securizat, este 443. Și cel mai probabil, unii dintre voi sunteți familiari cu asta, dar dacă nu sunteți familiari, atunci s-ar putea să fiți familiari cu asta sau să mai fi văzut pe undeva asta. HTTP și HTTPS. Da? Ați mai întâlnit asta? Scrieți-mi, vă rog, tot așa un 1 dacă ați mai întâlnit HTTP, HTTPS, dacă sunteți familiari cu ideea asta de până în momentul de față. Da? HTTP și HTTPS este limba prin care se transmit informații, se transmit pagini web în cazul acesta. Da? Browserul interpretează un document care are la bază HTML și acest HTML în spate, ca să fie luat și preluat de pe server, se folosește acest limbaj HTTP, da? Între server și noi. Și atunci, dacă ăsta de aici este serverul, după cum am spus, ăsta o să fie serverul. În cazul nostru este serverul de acasă, dar poate să fie și serverul de la Google inclusiv, că și Google ne oferă HTTP și HTTPS. Și aici noi avem telefonul, care telefonul să zicem că este conectat wireless. Avem la un moment dat un display sau să zicem că ăsta este un TV, care acest TV, ăsta o să fie smartphone. Și ăsta, de fapt, hai să numesc cu telefon. Ăsta e telefon și ăsta e TV-ul. TV-ul poate este prin cablu conectat la Wi-Fi. Și poate mai avem pe aici pe undeva un laptop anume. Da? Asta este el. Și laptopul ăsta tot prin wireless este conectat. Bun, avem deja 3 echipamente care sunt conectate la același router, care routerul ăsta ne duce apoi în internet. Aici o să scriu ISP, da? Internet Service Provider. Ne duce mai departe în internet. Super. Acum, noi putem să facem două chestii. Unul, să mergem în internet, pe Netflix, pe Facebook, pe YouTube, pe Digit, pe ce platforme mergem. Și apoi avem zona aceasta în care vrem să configurăm efectiv routerul în sine. Nu toate routerele au pornit acest serviciu 80. Dar acum, noi știm că dacă are pornit serviciul ăsta 80, adică HTTPS în cazul ăsta, în momentul în care, și să dau aici un full screen, în momentul în care eu vin în browser și îmi deschid un tab nou și aici trec adresa IP a routerului meu și în cazul meu adresa IP a routerului este 192.168.101.1. Da? Asta este adresa IP a routerului meu. Și dau Enter, o să mă ducă în zona aceasta. Și hei, sunt conectat la un router Huawei. Super, excelent. Sunt conectat la un anumit router Huawei și aici îmi spune că vreau anumite informații. Dar de unde am știut eu toate lucrurile acestea? Păi, simplu fapt că am deschis telefonul. Înainte nu eram conștient de faptul că există un astfel de router Huawei. Să zicem că nu eram acasă, eram undeva random și trebuia să fac o chestie de genul. Nu eram absolut conștient deloc. Da, Cristian, e un port 80. Și atunci, în momentul respectiv, mi-am deschis aplicația. Cu aplicația aceasta am scanat și am văzut ce se află în rețea și văzând ce se află în întreaga rețea, văzând ce se află în întreaga rețea, am spus ok, hai să văd ce există pe routerul ăsta. Am apăsat pe router și am văzut, apoi am apăsat din nou pe ăsta, pe Find Ports. Și aici îmi spune, uite, ai două porturi, ai portul 80 și ai portul 53. Portul 80 e cel care ne interesează pe noi, HTTP, înseamnă că pe routerul ăsta, routerul poate să fie accesat din web. Asta să aveți în vedere. Și atunci tot ce trebuie să fac este să iau adresa IP a routerului, care la mine este asta de aici, 192.168.101.1, da? Iau această adresă IP, o pun în browser și punând-o în browser, apoi am acces la interfața de configurare al acelui router. Bun. Acum urmează o altă etapă în care deja încerc mai multe parole și admin password sau caut pe net parola pentru seria efectiv a routerului și atunci am accesul
la el și am accesul la internetul din acea mică zonă. Vedeți cât de simplu e pentru cineva care intră într-o rețea să găsească o chestie de genul, să găsească adresa IP a routerului, să intre pe router și apoi să-ți blocheze tot internetul și să-ți funcționeze doar dacă vine cineva la tine acasă, să zicem cineva de la Digi sau de la Vodafone sau cei care instalează internetul, doar atunci să funcționeze și 90% din oameni să nu-și dea seama că cineva ți-a oprit sau ți-a schimbat adresa IP sau ți-a oprit un serviciu care îți dă adresa IP automat de HCP-ul și uite așa tu stai fără net. Și nu știu ce să stai fără net, că avem hotspot-uri și astea, dar e enervant. Da? Poți să faci un mic hack din zona asta sau dacă este o companie și faci o chestie de genul și aia stă fără net, poate să piardă foarte mulți bani. Da? Sau la un moment dat chiar să se închidă pentru că activitatea principală este, bineînțeles, într-un mediu mai larg, cam în proporție mare online. Depinde, bineînțeles, de la o companie la alta. Bun. Are sens ce am vorbit până în momentul de față? Mai scrieți-mi, vă rog, tot așa, un 1 dacă are sens ceea ce ați văzut până aici și le luăm din nou pas cu pas. Vă spun pasul 1, pasul 2, pasul 3 și am să vă las pe voi să faceți acum partea aceasta. Da? Deci imediat o să... Ok, bun. Da, super. Apreciez. Nice. Bun. Sper că vă place și eu chiar sunt încântat și mă bucur că putem să facem lucruri de genul și că e bine și benefic pentru toată lumea. Da, bun. Acum, clar, lucrurile astea se aplică la noi, se aplică vorba aceea. Acasă, ce putem să vedem? Putem să facem același lucru și într-o cafenea și să accesăm, eu știu ce fel de resurse din cafeneaua aia? Da, putem. Acum, ideal ar fi să nu facem lucrurile alea. Unii dintre voi nu o să vă puteți abține, că știu cum e și chiar dacă faceți, vă rog, nu stricați ceva. Lăsați așa, faceți doar read-only, doar priviți. Nu modificați, chiar dacă aveți această putere să faceți acest lucru. Vorba aceea din filmul al Spider-Man, dar e foarte adevărat. With great power comes great responsibility. În cazul ăsta așa este, da? Cu o putere mare apare și o responsabilitate mai mare și important să fim aware și să nu-i deranjăm pe alții, că nu are sens, chiar dacă în trecut poate alții ne-au deranjat sau mai știu eu ce. Da. Bun. Moving forward atunci, următoarea etapă în care vă invit pe voi să faceți următoarele. Bun, eu am cafeneaua jos și parola. Nice. Bun, acum o să vă invit pe voi să faceți următoarele aspecte. Cu alte cuvinte, ceea ce am făcut eu. Că acum v-am arătat, ați văzut, ok, super fine. Repet, aici pot să intru pe router și cel mai probabil cu admin am reușit să intru în interiorul lui. În cazul ăsta nu este admin, password poate. Nici asta nu este. Dacă nu găsesc și nu merge nici așa, deci am încercat admin, password, nu merge. Ce fac altceva este pur și simplu deschid un nou tab. Sper să funcționeze asta. Mă rog, intru pe Google și aici scriu pe Google scriu Huawei default password. Vedeți că deja apare. Da. Așa, what is the default password pentru nu știu ce. Și the default is admin. Fie asta este parola, the default username for login is admin și parola este asta. Teoretic asta ar trebui să fie parola. Hai să vedem dacă într-adevăr așa este. Revin aici. Eu acum vă arăt pe bune, adică n-am mai încercat să intru pe routerul ăsta. E pentru prima dată, da, și iată, nu funcționează parola asta, bun, mergem mai departe și aici zice, vezi că, nu neapărat că nu funcționează, dar spune, băi, vezi că ai încercat de prea multe ori și trebuie să stai acum un minut să fii pe pauză. Asta este, de exemplu, un mecanism de prevenție și protecție împotriva atacurilor acestora de a sparge parolele și vedem că spune, ok, peste 40 de secunde poți să mai încerci încă o dată, da? Și așteptăm și între timp facem asta. Da? Deci sunt mai multe variante și așa poți ulterior să ajungi. De obicei la ruterele astea mai micuțe de casă nu ai lucruri de astea foarte sofisticate în materie de parolă, e o chestie destul de basic. Da, bun.
Hai atunci să revenim aici și să vedem care ar fi etapele. Deci, prima etapă este instalare aplicație Fing. O puteți instala pe desktop sau pe mobil, cum vreți voi, da? Cum preferați. Apoi, pornirea aplicației și scanare rețea cu aplicația aceasta FING, plus identificare router. Da? Și aici ce ne interesează este adresa IP. Adresa IP a routerului, asta ne interesează. Odată ce am reușit să facem asta, o să mergem în următoarea etapă și în următoarea etapă aici ce vom face va fi să accesăm, să apăsăm pe router și scanare porturi. Ce sunt aceste porturi? Aceste porturi reprezintă pe ce limbă vorbesc eu cu routerul, practic, cu ce serviciu. Când mă duc la o covrigărie, e un magazin care oferă, e o covrigărie sau cum se numește, o patiserie sau cum se numește, simigerie, you name it, sunt multe denumiri, și mă duc acolo și ăia au nu doar covrigi simpli, au covrigi cu Susan, au covrigi cu Mac, poate mai au și de-astea cum se numesc, niște merdenele, poate mai au și strudeluri și alte lucruri. Și atunci, eu când vorbesc cu persoana respectivă, e ca și cum ar vorbi un client, un telefon vorbește cu un anumit server în contextul ăsta, vorbind cu serverul respectiv, stă, discută și la un moment dat îi spune aș dori covrigul trebuie dar pe lângă covrig vreau și un lapte bătut. Și atunci chestia asta pentru serverul respectiv în logica lui, ok, stai că trebuie să apelezi la două lucruri diferite. Și atunci se uită, mai există lapte bătut, cu alte cuvinte, mai pornit serviciul ăla. Nu mai există lapte bătut. Și atunci îi spune deny. Băi, vezi că nu pot să-ți dau asta, că nu mai există chestia asta la noi. Da? Exact așa funcționează și serverele în lumea asta a internetului și atunci echivalentul a ceea ce poate să ofere acea covrigărie în lumea server și a calculatoarelor se transformă în porturi, adică numere. Covrigul ar fi 80, laptele bătut ar fi 22 ca portul, da? Să zicem. În mare, noi pe ce ne uităm? Ne uităm la port 80 deocamdată. În scopul acestui curs e suficient port 80, ceea ce înseamnă că există site web. Există un site web, o interfață din aceasta, cum am văzut mai devreme, cum e cea de aici. Da? Înseamnă că există chestia asta. Bun. Înseamnă că putem să accesăm, înseamnă că există o parolă acolo și putem să o testăm și să vedem dacă într-adevăr merge. Să vedem încă o dată dacă merge cu admin și parola respectivă și văd că nu merge nici așa. Da? Va trebui să mai căutăm, să vedem alte forme de parole. Nu tot timpul avem acces la cutia routerului și să mergem direct să ne uităm pe el, că acolo e scrisă parola. În cazul ăsta, sunt cu voi în live și nu mă duc să văd care e parola de acolo. Bun. Așa, odată ce am făcut asta, știm apoi că în caz afirmativ și marea majoritate, 90% din cazuri acasă, găsim asta pornită, apoi introducem adresa IP în browser. Da? Adresa IP a routerului. Browser, după care accesăm routerul din browser. Am făcut inclusiv pe YouTube, cred că e unul dintre cele mai urmărite videouri de ale mele de pe YouTube, are în jur de 200 și ceva de mii de vizualizări, despre cum să îți configurezi routerul de acasă. Și acolo există mai multe elemente, puteți și voi să vă uitați cum modific serviciul de HCP, cum modific adresa IP, cum mă conectez la rețea și așa mai departe. Scrieți-mi unul, vă rog, dacă e clar ce înseamnă DHCP pentru voi, să știu că dacă e necesar să insist pe zona asta sau dacă este suficient de clar până în momentul de față. Aș vrea să-mi spuneți, vă rog. 1 dacă e clar, 2 dacă nu e clar. Ok. Bun, e clar. Ok. Adrian nu este atât de clar. Bun. Nici o problemă că abordăm. Ok, o să stăm 2-3 minute să explic conceptul de DHCP ca să fie clar pentru toată lumea. Mă bucur că pentru o parte din voi v-ați mai întâlnit cu asta. Important e ca cu toții să fim on the same page. Răzvan spune că nu funcționează la tine. Poate ai putea să oprești VPN-ul, dar nu sunt sigur că asta
că asta e soluția neapărat ca să poți să accesezi routerul. Asigură-te că adresa IP e bună și ai introdus adresa IP corectă. Da, bun. Ideea este că asta este lucru pe care vă rog să-l faceți. Da? Asta ar fi, nu știu, un fel de practică, să zicem. Da? Elementul de practică. Instalăm aplicația, scanăm rețeaua, vedem acolo câte calculatoare și ce device-uri sunt și noi practic ce am făcut. Odată ce reușim să accesăm routerul și noi să zicem că știm adresa admin din browser, avem acces pe router și putem modifica după bunul plac. Bun. Faptul că noi obținem acces pe acest router și apoi putem să modificăm pe bunul plac, asta nu vă sună un pic cunoscut cu conceptul de a face hacking? Pentru că bunul plac înseamnă inclusiv să opresc routerul respectiv. Și atunci, iată, noi am trecut practic prin acești pași sau o parte din ei. Da? Mai întâi obțin acces sau mai întâi, de fapt, mă informez despre rețea, văd cam ce există în el, după care găsesc faptul că există un router, intru pe routerul respectiv, scanez, am găsit niște porturi, am văzut că există serviciu web, după aceea obțin acces pe el folosind o parolă slabă care este by default configurată și marea majoritatea oamenilor nu o schimbă, după care reușesc să obțin accesul și să păstrez accesul respectiv. Nu schimb parola, nu fac prea multă gălăgie, poate doar verific câteva chestii, mai modific pe acolo și apoi dacă știu exact unde să mă duc, I'm covering tracks, adică ajung să-mi ascund urmele pe care le-am generat în întregul proces. Și ăștia sunt cei 5 pași prin care un hacker trece și ajunge să facă anumite lucruri. Clar, sunt două lucruri importante aici, dragilor. V-am arătat procesul overall așa, de bird's eye view, de o vedere de ansamblu. Clar că sunt mai multe componente care sunt implicate aici și din punctul meu de vedere sunt două lucruri importante. Poate vi le-am mai spus în contextul ăsta, dacă nu le spun acum. Unul este, nu poți să securizezi ceva ce nu înțelegi și doi, nu poți să spargi ceva ce nu înțelegi. Da? Astea sunt cele două elemente importante. Nu ai cum să securizezi ceva ce nu înțelegi și doi, nu poți să spargi ceva ce nu înțelegi. Și când zic asta nu mă refer că am văzut 1-2 videouri pe YouTube, am făcut ce a făcut și ăla și nu a mers. Tu trebuie să înțelegi de ce nu a mers și să înțelegi ce ai făcut acolo, care e întregul flow din spate a lucrurilor și apoi să-ți dai seama ce și cum pentru a putea ulterior să realizezi ceea ce ți-ai propus în contextul respectiv. Bun. Așa. Revenind. O să vin aici și hai să vorbim puțin despre partea de HCP și între timp vă rog să faceți și zona aceasta. Pe scurt, în momentul în care avem telefon, avem la fel, avem TV-ul, avem un laptop și alte dispozitive, toate astea, telefon, TV și laptop, toate astea, și asta este routerul aici, este Wi-Fi, da? Routerul Wi-Fi, routerul wireless. Și aici este conexiunea la internet. În toată lumea asta internetului nu se poate comunica fără adresa IP, da? Deci adresa IP, it's the bread and butter al internetului, e elementul cel mai important, da? Această adresă IP, aia gen 192.168 something. Bun. Același lucru este valabil pentru toate dispozitivele de peste tot, de cele de la Google, de cele de la Vodafone, de cele de la Digi, Orange, Telecom, ale noastre de acasă și așa mai departe. IP-ul este foarte, foarte important și trebuie să existe peste tot. Atunci, noi inițial când avem telefonul, TV-ul, laptopul și altele, ca să ne putem conecta la internet, avem nevoie de adresa IP. Să zicem că ăsta e IP1, aici o să fie adresa IP2 și aici o să fie adresa IP3. Dar noi dacă venim, nu știu, dacă venim mergem la o cafenea, cafeneaua respectivă s-ar putea să aibă o adresă IP ceva de genul 192.168.5. Nu știu, 0. Să zicem că rețeaua începe cu 5 în cazul ăsta, da? Și dacă te duci la tine acasă s-ar putea să ai .1.0
Sau, mă rog, în loc de 0 aici putem să punem X și X a se citi orice număr de la 1 la 2, 5, 4. Da? Asta înseamnă X. Și atunci 1, 9, 2, 1, 6, 8, 5 punct ceva și 1 punct ceva. Păi astea două, asta e la cafe, asta e acasă. Păi dacă punem o anumită adresă IP pe telefon care începe cu asta, el acasă nu poate să vorbească. E ca și cum ar spune că e ca și cum vrei să-ți vinzi un apartament și apartamentul este pe strada Mihai Eminescu, dar în acte scrie că apartamentul este pe strada George Coșbuc. Nu se pupă. Da? Trebuie să fie pe aceeași stradă, actele trebuie să coincidă. Exact același lucru este și în contextul ăsta de aici. Adresele IP trebuie să coincidă cu cea a routerului, da? Pentru că în general routerul oferă toate acestea și dictează și toate trebuie să fie în aceeași, on the same page. Toate echipamentele trebuie să fie. În anumite situații routerul poate să fie configurat greșit și restul trebuie reconfigurat. În fine, ideea este că pentru a evita situația asta în care tu ai o anumită adresă IP, aia merge la cafenea, te duci la o altă cafenea, nu mai merge, te duci acasă, nu merge, ca să evităm chestia asta, și aia de obicei se face prin adrese IP statice, da? Când tu setezi manual, pentru a evita, avem termenul de adrese IP dinamice. O să scriu DIN. Adresele IP dinamice. Și aceste adrese IP dinamice se fac prin ceva ce se numește DHCP. Acest DHCP reprezintă un server, să zicem, sau un anumit protocol care routerul îl folosește în mod constant și prin care oferă câte o identitate fiecărui dispozitiv care se conectează la rețea. Și când zic identitate, îi oferă adresa IP, îi oferă un server DNS, îi oferă mască, îi oferă mai multe lucruri. Practic, e ca acel moment când, se naște un copil și copilul respectiv primește un nume. Da? Și în cazul ăla părinții sunt serverul de HCP care oferă nume copilului. La fel și aici, în contextul ăsta, routerul e ca un fel de părinte al rețelei și când vine cineva nou în rețea, îi oferă un anumit nume, care numele este determinat prin adresa IP. Când se oprește internetul pe telefon, acea adresă IP nu mai este validă. Dacă telefonul merge într-un alt loc, o să primească o altă adresă IP de la un alt router care are acest principiu de DHCP. Da? Și astfel, noi, utilizatorii, putem să accesăm internetul fără să fim conștienți de asta sau fără să ne batem capul că avem sau nu adresa IP pentru a face lucrurile acestea. Bun. Cam asta ar fi. E clar până în momentul de față? Scrieți-mi, vă rog, 3. Cifra 3 dacă e clar până acum de lucrurile pe care le-am discutat. Am vorbit un pic de porturi, de adrese IP, de scanare, de partea de DHCP. Vreau să mă asigur că este clar. 3 dacă e clar, 4 dacă nu e clar, vă rog. Scrieți-mi și... Bun. Ok. Super. Nice. Super. Pentru cei care nu ați scris, fie mi-apare mie mai târziu, fie poate nu vă e clar în momentul de față. Puneți întrebări, vă rog. Aveți întrebare, scrieți-o. Nu este nicio întrebare bună, nu este nicio întrebare rea. Toate sunt întrebări, sunt curiozități ale fiecăruia individual. Treceți-le, vă rog, în secțiunea din comentarii și le tratăm și le rezolvăm cu drag, fără probleme. Bun. Cam asta ar fi tema principală a ceea ce am vrut să abordăm astăzi. O să vă mai arăt încă o platformă prin care puteți să faceți scanările ulterior. Și partea de practică, fie o faceți acum, să-mi scrieți, vă rog, eventual dacă ați terminat, cine a terminat să-mi scrie în chat. Iar dacă nu reușiți să o faceți acum, dacă e un pic prea mult și mai trebuie să vă reuitați peste video sau să o luați un pic mai încet, atunci rugămintea mea este să o faceți ca temă de casă și să o trimiteți pe e-mail. O să discutăm un pic mai spre final despre zona aceasta. Bine? Să ne trimiteți la fel cum ați făcut până în momentul de față. Ok. Super, Dan. Felicitări. Sper că a fost util exemplu și că ați deprins lucruri noi. Bun, mai puțin să beau și o gură de apă.
Ok. Te-ai blocat la punctul 4, Răzvan. Super. Păi, la punctul 4, pur și simplu iei adresa IP a routerului și scrie acele cifre, nu știu, dau un exemplu. Care e adresa IP a routerului? Scrie în comentarii. Și pe ceilalți, vă rog, scrieți-vă adresa IP a routerului în comentarii ca să mă asigur că ați reușit să obțineți adresa IP a routerului vostru de acasă. Scrieți aici în comentarii, vă rog. Stați liniștiți, o adresă privată, nu vă hackuiește nimeni, nu vă sparge nimeni, nu poate nimeni să intre. Sunt anumite situații în care adresele seamănă foarte, foarte mult și lucrurile securizate, deci e ok. Uite, Gabriel și cu Cătălin sau Gabriel și cu Gabriel au aceeași adresă IP. Iată. Da. Au aceeași adresă IP. Asta este adresa IP a routerului, iar în momentul în care vrem să o accesăm din browser, avem nevoie să scriem asta. Da? http:// și așa mai departe. Da? Și în cazul acela o să putem ulterior să o accesăm. Uite că și Adrian are aceeași adresă IP. Bun. Zice că ai copiat, dar nu funcționează. Nu funcționează aici, depinde ce înseamnă asta, nu se conectează, poate nu este deschis, ai căutat să vezi dacă există portul, dacă portul respectiv într-adevăr e acela. 80, dacă e deschis portul 80? Da, am spus că IP-urile de pe ecran nu pot fi identice, exact, Gabriel, doar că noi aici suntem în rețele diferite. Practic, rețeaua mea de acasă, ce este în casa, în LAN-ul de acasă, cu aceste adrese IP private, ele nu ajung în internet și de asta cu toții avem adrese IP foarte similare. Da? Toate încep cu 192, de exemplu. În cazul ăsta, adresele IP toate sunt private, ceea ce înseamnă că nu ajung să meargă în internet. Și pentru că nu ajung să meargă în internet, fiecare poate să folosească aceste adrese acasă. Exact. Da. Porturile 53 și 80 deschise pe router pot să lase portițe deschise spre zone vulnerabile. Da? Deci, dacă cineva îți intră în rețeaua de acasă și vrea să-ți acceseze routerul, descoperă că portul 80 e pornit, intră acolo, în sine el nu e vulnerabil. Este vulnerabil dacă nu e configurat adresa, dacă nu este configurat un username și o parolă mai puternică versus admin. Da? Dar by default ele nu sunt vulnerabile pentru că e un serviciu pe care îl oferă. Știi? Și atunci prin 80 te conectezi la serviciul web și prin 53 te conectezi la serviciul acela DNS care îți transformă IP-ul în nume. Google.ro în 72.35.42. Aia face DNS-ul. Da, bun. Haideți să vedem. Mergem mai departe? Da? Aștept o confirmare de la voi. Să-mi spuneți dacă mergem mai departe. De timp îmi salvez și eu, că apoi să vă pot trimite documentația să puteți să vă folosiți de ea. Buenos. Din aplicație. Ok, deci în mare parte la fiecare este da și clar. Super. Răzvan, din aplicație. În aplicația Fing ăsta scanezi și aici în aplicație ai această opțiune de odată ce ai intrat pe router, deci mă arăt odată. Ai aici întreaga rețea, da? Și în întreaga această rețea apeși pe router. Apeși pe router și aici force sau ce scrie find ports open. Apeși pe ăsta și aici îți dă port 80 pe routerul respectiv. Și atunci tu tot ce faci este să intri, cred că dacă apeși pe ăsta, cred că chiar se dă. Uite, dacă apăs pe ăsta chiar îmi pornește portul respectiv pe router și de pe telefon am acces aici la Huawei. Da?
pur și simplu apăsând pe el. Fă lucrul acesta. Bun, ok. Hai să mergem mai departe cu lucrurile și să vedem ce avem aici pe rol, următoarea etapă. Da, bun. Deci prima etapă a fost să scanăm rețeaua Wi-Fi de pe telefon, să folosim aplicația Fing pe care am găsit-o în store, să identificăm adresa IP, porturi la Mac-uri, nu am uitat atât de mult, nu am focusat foarte mult pe Mac-uri, ci mai degrabă să accesăm site-ul și ce există acolo în cadrul acelui router. Mai departe, o să facem o mică scanare, unul din ele o să folosim, un tool mai profesional, și anume Pentest Tools. Pentest Tools este o companie românească pornită de un amic de-al meu care e expert pe zona asta de penetration testing și cyber security, și-a făcut doctoratul, mai multe lucruri și acum e o firmă destul de mare cu vreo 50 de angajați, pornită din România, care oferă niște instrumente foarte, foarte bune pentru scanarea și teste de vulnerabilități ale unei server, rețele, you name it. Pot să facă mai multe lucruri ei. Bun, pe scurt, asta este website-ul lor, Pentest Tools, puteți să-l căutați și pe Google, pentesttools.com, vă trimit și eu acces. Și aici ei ne oferă 3 moduri în a putea scana un site, o aplicație, o ceva și să vedem dacă găsim anumite vulnerabilități. Website scanner, network scanner și subdomain filter. Apoi au și un plan plătit specific pe tot felul de rapoarte, scanări pe care ei le oferă. Bun. Venind aici un pic mai jos, aici putem să introducem website-ul și ei o să facă apoi ulterior scanare și ne spune ce tip de scanare. Sunt termeni un pic mai complex și deocamdată aș prefera să nu intrăm în ei, doar să vă faceți ideea cum putem să folosim un astfel de instrument care ne ajută să facem tot felul de scanări și aici este un exemplu de rezultat în urma scanării. Spune că acel website pe care l-au scanat ei este vulnerabil, că are o anumită vulnerabilitate și că riscul acesta este destul de mare. Are aici 4 ca fiind high. Da? Data, ora, câte scanări, câte teste au fost realizate și aici ne spune nivelul de să zic alertă, de importanță, de prioritate al fiecăruia dintre aceste scanări și aici ne dă câteva informații despre acestea. Tot așa aici un video explicativ de cum se fac aceste lucruri. Am realizat și o scanare, ca să vă faceți. Este o scanare la nivel de rețea, pentru că am un server aici undeva în online. Mă puțin să opresc asta și să vă arăt. Să vă dau share screen la tot. Așa. Bun. Deci, după cum spuneam, am aici un server. Serverul este pe DigitalOcean. DigitalOcean este o platformă unde putem să punem servere. Da? Și am aici un server cu o anumită adresă IP. Dacă, de exemplu, copiez această adresă IP și o introduc aici în browser, o să îmi apară un mic website, un site default care funcționează. Pur și simplu am instalat un mic server web pe acest server Linux. În spate este Linux. Pentru cei care nu ați mai avut de-a face cu Linux până acum, lucrurile arată cam așa. Deschid o consolă ca să vă faceți o idee un pic despre asta. Și acesta este Linux, de exemplu. Și aici dacă dau o comandă, o să vedem că am port 80 pornit pe acest server și web este Apache. Da? Asta este în cazul meu. Dacă dau un nmap, nmap este oarecum chestia aia din backend pe care aplicația aia FING o folosește pentru scanare. Da? Poate să fie în zona asta sau principii similare. Este o aplicație care se folosește de obicei din linia de comandă. Ideea îmi spune că i-am spus ok, scanează-mi hostul curent, localhost, serverul acesta, scanează-mi-l și îmi spune că avem deschis un port 80 HTTP care are acel website pornit și îmi spune că mai are încă o formă de a mă conecta la el prin aplicația asta SSH care e formă de conexiune la distanță. Da? Acum ce vă invit și pe voi este să accesați și voi această adresă IP. Da? Să o luați, să o puneți în browser, accesați adresa IP.
Adresa IP fiind de mai devreme, și anume 159.65.114.88. Da? Luați și treceți adresa asta IP în browser și rezultatul ar trebui să fie asta de aici. Da? Pagina aceasta. Da? Ca fiind. Aici nu este securizat pentru că nu am activat securizarea, pentru că nu e necesar în zona aceasta, nu se întâmplă nimic. Pur și simplu intrați pe ea și ar trebui cu toții atunci să fim aici pe acest server. Hai să vedem dacă am reușit să intrăm. Aici ne spune câte conexiuni sunt făcute la acest server și văd că ați reușit o parte dintre voi să intrați și să-l accesați. Aici sunt două adrese IP, unul dintre ele cred că este al meu, iar celălalt s-ar putea să fie al uneia dintre voi. Bun. Da, cam asta este un mic mod în care lucrez și rulez pe un server Linux. O să vă dau un pic mai multe în următoarele momente, să vă spun și de cursul de securitate cibernetică, unde stăm 12 săptămâni și lucrăm doar pe chestiile astea și cum vă dau mai multe informații atunci în cazul în care considerați că e ceea ce doriți să faceți pe mai departe. Ați reușit să accesați? Da? Mai pot cum se numea hostingul website-ului? Da, în general pot să apară tot felul de probleme la instalare. Sunt mai multe variante de a instala. S-ar putea să-ți apară acea chestie neagră și ecranul negru, Gabriel, și să nu mai funcționeze. Răzvan, nu știu de ce ți apare 404 not found, pentru că mie mi-apare foarte ok. Atunci vezi așa, poate merge în formatul ăsta. Emanuel, mai poți repeta, te rog, cum se numea hostingul website-ului? La ce te referi? La site-ul ăsta sau la celălalt, la Pentest Tools? Pentest Tools o să-l folosim. Vă trimit aici și Pentest Tools. Vedeți? Oricum, toate acestea le voi pune și după. Deci o să aveți acces la ele și după sesiunea noastră, tot așa, în secțiunea de înregistrări. Le veți putea găsi acolo. Bun, funcționează, super. Bun. Scris. Ok. Bun. Emanuel, sper că ți-am răspuns și ție la întrebare și ai reușit să obții accesul la ceea ce doreai. Da, a reușit toată lumea? Scrieți 1, vă rog, cei care ați reușit să intrați pe acel site, acela cu 159. DigitalOcean se numește acela, DigitalOcean. DigitalOcean. Super, mulțumesc. DigitalOcean.com. Da, no, bun. Excelent. O să mergem mai departe atunci și să vedem pe acest server din cloud care era acolo în DigitalOcean pe care vi l-am arătat mai devreme, să vedem mai exact ce se întâmplă și să aruncăm aici o privire cam cum arată anumite scanări de vulnerabilități. Da? Cum am făcut, destul de simplu, nu e nimic complicat. Vă invit și pe voi să faceți acest lucru, să luați acea adresă IP, să intrați pe zona aceasta la FreeScan și să vă alegeți una dintre acestea două. Vă recomand primele două, că ultima nu o să aibă efect. Deci 1 sau 2, da? 1 sau 2. Alegeți care vreți voi. Ăsta sau ăsta. Website Scanner sau Network Vulnerability. Și aici, pur și simplu, puteți să introduceți adresa IP. S-ar putea să nu meargă. Dacă nu merge, selectați a doua variantă. Da? Și aici treceți adresa IP a acelei mașini. Aici trecem adresa IP, aia cu 1, 5 de care am zis eu. Asta de mai devreme. Asta de aici, da? O să trecem asta și apăsăm motoră și apăs scan target, iar pentru celălaltă scanare, pentru website scanner, folosesc asta, da? Și cu HTTP în față. HTTP // numai că el o să-mi arate aici, o să spună by default HTTP.
Și cu asta în față apăs pe Scan Target și îmi generează o scanare. Vedeți aici Scanning in Progress și imediat o să-mi arate care este rezultatul final al acestei scanări. Ok, hai să vedem dacă ne apar anumite vulnerabilități. Și iată, avem câteva elemente de informare, câteva de 6, 1, 1. Bun, venim aici și îmi spune, ok, ai aici setat anumite lucruri pentru versiunea cu tare, anumite lucruri care țin de proxy și asta este o vulnerabilitate care a fost descoperită recent, acum în 2023. Da? Și poți să accesezi netul și să vezi mai multe despre ea. Problema, software-ul pe care tu l-ai este ăsta, 2454 și problema asta este de la 240 până la 2455. Da? O soluție la zona asta este actualizare. Da? Putem să actualizăm serverul, zice că recomandăm să aveți versiunea minim 2456 al acestui server Apache în cazul ăsta și de acolo nu o să mai ai problema aceasta și nu o să mai fie vulnerabil serverul tău la anumite vulnerabilități. Și apoi aici iarăși ne mai spune alte tipuri de vulnerabilități care ar putea să expună serverul la diverse lucruri, dar aici soluția ar fi în cazul ăsta actualizarea la o versiune un pic mai bună. Apoi îmi spune că ok, o chestie așa medie, că această comunicare nu este securizată, adică nu are HTTPS, ci este HTTP, da? Și aici trebuie să vin să fac anumite modificări și apoi mai îmi dă alte câteva lucruri puțin mai puțin relevante, în cazul ăsta nu atât de importante sau nu atât de critice cum era cea de aici, cea roșie din cazul acesta. Da? Și asta este modul în care ajungem să scanăm un astfel de server sau un site, punem aici denumirea site-ului respectiv și apoi generează scanarea. Dacă vrem să descărcăm, putem aici să descărcăm raportul respectiv. Eu v-am dat site-ul ăsta sau serverul ăsta pentru că este unul al nostru de la TeachBit și puteți să-l scanați, puteți să faceți ce vreți pe el. E 100% ok. Bun, o altă scanare pe care am făcut-o este cea de aici. Asta e o scanare la nivel de rețea, Network Vulnerability Scanner, și nu scanează serverul, scanează mașina din alți papuci și îmi dă o chestie similară, că hey, există o vulnerabilitate pentru aceeași versiune și îți recomandăm să actualizezi la o versiune nouă. Da? Și asta oarecum vă spuneam data trecută că există anumite site-uri, există anumite principii în zona asta de securitate, una fiind în general actualizează. Nu trebuie să actualizezi imediat ce a apărut o versiune nouă, pentru că pot să apară vulnerabilități pe ea, dar fii atent și din când în când fă update-uri constante pentru a acoperi și a preveni anumite versiuni anterioare care au fost, anumite bug-uri, anumite probleme care au apărut de-a lungul timpului, dar nu au fost încă rezolvate în etapa aceea. Și scannerul ăsta, ca o paranteză, ne oferă informații despre porturi și despre versiuni și despre toate aceste lucruri și atunci știm exact ce fel de versiuni există, la fel cum și telefonul ne-a oferit. Și apoi ne spune, ok, uite, mai poți să folosești aceste tool-uri, tot așa, reconnaissance, scanere și tool-uri de exploit, adică de a face testare și de a face pentesting direct pe baza lor. Da? Bun. Cam astea ar fi lucrurile în linii mari pe zona aceasta de scanare. Nu am să merg mai în detaliu, pentru că cred că e suficient. S-ar putea unele să fie un pic prea tehnice și nu vreau să vă bulversez sau să fiți apoi confuzi. Cred că v-am dat destul de multă temă de casă să puteți să vă documentați și să aflați mai multe lucruri în funcție de interesul vostru pe zona aceasta. Bun. Deci, după cum am spus, scanarea folosind tool-uri profesionale, Pentest Tools și Nmap în zona aceasta, acestea le folosim și nu în ultimul rând urmează să trecem la o zonă mică de prevenție și să vedem cum facem prevenția. Spuneți-mi până în momentul de față, cum e? E în regulă? E clar pentru toată lumea? Scrieți-mi, vă rog, o notă de data asta, o notă de la 1 la 10, fără 7, cât de clare au fost cele două lucruri discutate până acum. Scanarea de pe telefon folosind aplicația FING și, în ultimul rând, scanarea folosind acel tool profesional Pentest Tools. Da?
O notă, vă rog, uite, Răzvan spune că e interesant, o notă de la 1 la 10 fără 7. Vă rog, 7 v-am mai spus, e pentru mine. Super, super. Excelent, apreciez. Nice. Bun. Super fain. Bun. Atunci, dacă lucrurile sunt un pic mai clare, o să mergem ușor mai departe. Ok. Bun. Adrian, în cazul în care ai întrebări, să scrii în chat, te rog. Cu Wireshark. Wireshark e un tool un pic mai complex, nu aș vrea să intrăm neapărat cu el, dar cu Wireshark poți să scanezi traficul și să vezi ce se întâmplă în întreaga rețea și să mai multe componente acolo. Cu Wireshark vezi lucrurile pe care le-am discutat noi până în momentul de față. E un pic mai necesită un pic mai mult de lucru cu Wireshark. S-ar putea să fie un pic mai dificil de digerat. Vreți să vă arăt un pic, să vă faceți o idee cam ce face Wireshark? Cum arată traficul și lucrurile astea? Nu o să stăm acum să vă explic fiecare detaliu, numai în cazul în care vreți pot să vă dau mai multe detalii. S-ar putea un pic să fie un pic mult, dar na, e o chestie opțională. Bun. Ok, atunci, dacă vreți asta, hai să vedem cu Wireshark. Bun. Deci ăsta e Wireshark. Da. Cu Wireshark am deschis tool-ul. Ce îmi facem? Îmi arată. Vedeți aici foarte multe de asta, ca un heart rate, da? Sunt informații care sunt generate în momentul de față de către conexiune la internet. Dacă dau dublu click pe el, o să vedeți că apare foarte multe chestii de astea, foarte mult. Aici scrie UDP, știți că erau două protocoale, este TCP și este UDP. Da? Astea două. TCP este folosit când mă conectez la site-uri web și lucruri de genul și UDP este folosit când avem, nu știu, videoconferințe, când avem voice over IP, audio, video, streaming de genul. Acum suntem în categoria streamingului, cel puțin pentru mine. Tot ceea ce generează calculatorul acesta cu ajutorul aplicației pe care o folosesc este sub formă de streaming. Da? Și ceea ce vedeți aici, ăsta este traficul care este trimis. Și dacă vă puteți uita aici, ăsta este adresa IP a calculatorului meu și asta e adresa IP a serverului. Serverul fiind ăsta de aici, StreamYard. Da? StreamYard.com. Și atunci îi se trimite acestui server această informație în mod constant prin protocolul UDP. Și atunci, trimițând foarte multe pachete aici, numărul de pachete care se trimite, la un moment dat serverul poate să zică hei, uite aici foarte multe pachete și serverul ia pachetele respective și apoi le trimite mai departe către voi. Și voi, de exemplu, când scrieți ceva, serverul îmi trimite mie înapoi, că până acum i-am trimis eu foarte mult, dar când mă uit și eu, de exemplu, aici și mă văd aici, asta îmi revine mie și voi mai îmi scrieți ceva aici jos, acel pachet o să vină de la server către mine, aici pleacă de la mine către server. Da? Și ăsta e un format destul de interesant să vedem ce se întâmplă în spate și monitorizarea traficului, nu din rețea, ci traficul generat de la mine către internet, da? Sau către rețeaua locală. Și aici avem un exemplu de trafic TCP, unde aici este o altă adresă IP, cel mai probabil tot de aplicației respective StreamYard, care asta veghează conexiunea securizată la internet. TLS este partea aceea de Transport Layer Security, adică conexiunea securizată și aici nu pot să văd informațiile pentru că ele sunt criptate. Da? Așa arată datele criptate. Asta e exemplu cum arată datele criptate. Acesta, la fel, datele teoretice ar trebui să fie un pic mai greu de descifrat. Da? Și de asemenea și ele criptate. Și aici avem adresele IP, sursa, adresa destinație și porturile, după cum am vorbit noi. Ăsta e portul de unde pleacă de la mine și portul destinație, adică 443, adică HTTPS. Da, cam asta despre Wireshark. Sunt mult mai multe de discutat, dar doar așa, ca principiu, să vă
faceți o idee legată de program și cum funcționează pentru asta. La ce mă ajută programul ăsta? Să pot să monitorizez în mod constant traficul, mai ales în momentul în care lucrez într-un mediu de ăsta de networking și să pot în mod constant să văd ce se întâmplă eventual în rețea sau să iau mostre de trafic și să văd dacă sunt ok sau nu. Asta implică destul de mult inclusiv munca de analist. Da? O persoană care face muncă de analiză are nevoie să facă asta și să stea cu astea în mod constant și de acolo să vadă ulterior cum pot ei să folosească lucrurile de genul pentru a identifica dacă lucrurile sunt ok în rețea sau sunt mai puțin ok în rețea. Da? Aici depinde foarte mult ce înseamnă. Că se folosește prea mult internetul pentru descărca torente, că e folosit prea mult pentru YouTube, că e folosit prea mult pentru a descărca aplicații. Și apoi adminul de securitate trebuie să vină și să spună băi, nu avem voie cu astfel de aplicații, nu le putem da voie utilizatorilor să instaleze orice fel de lucruri pe care le găsesc pe net, sunt calculatoarele companiei, riscăm să le virusăm, dacă le virusăm ajunge un virus la unul, pot să ajungă la toate, apoi să nu mai funcționeze, să pierdem date, oamenii să nu mai poate să lucreze, să avem parte de un denial of service masiv, să pierdem bani, să putem să pierdem chiar și clienți, reputația noastră să meargă în cap și ulterior business-ul să intre în faliment. De la o simplă chestie de genul. Chiar dacă compania era profitabilă, și să nu uităm, compania până la urmă și profitul pe care îl generează este cea care dă de mâncare tuturor, acționarilor, managerilor, angajaților, tuturor. Da? Și dacă se întâmplă ceva, chiar la nivel ăsta de securitate, poate să ducă în cap întreaga companie și să cadă. Da? Să cadă, să nu mai poate să-și revină. Sau dacă să-și revină să fie grav afectată și o bună parte din oameni să-și piardă joburile și veniturile și toate cele. Da? Asta e lumea în care trăim, din păcate, și trebuie să fim aware în anumite contexte și de aceste lucruri. Da, te pot vedea dacă ești pe YouTube și chiar am văzut situații în care vin la tine, vorba aceea, în ghilimele, vin la tine la masă, îți trimit o înștiințare și zic, hei, uite, ai folosit excesiv ABCD. Există, în orice companie mai mare, există filtrare foarte, foarte în adâncime. Bine, o să vadă adresa IP, nu o să stea adminul ăla să vadă, mamă, uite, Cristian a stat pe YouTube și s-a uitat la video, la un podcast în loc să lucreze. Nimeni nu face chestia asta. Se uită nu dacă o persoană face, ci se uită dacă fac 48% din angajații din companie, care duce la scăderea productivității cu nu știu cât, care are un impact în profit estimat de 30% și dacă tăiem aia o să crească profitul nu cu 30, cu 15. Așa gândesc acționarii unei companii. Da? Și din papuci ăștia se raportează. Ceea ce, ăsta e sistemul economic, așa funcționează lucrurile, it is what it is. Nu cred că putem să schimbăm prea mult lucrurile, doar noi să fim conștienți de anumite elemente și să nu ne simțim nervoși sau neîndreptățiți pentru cum aleg alții să joace. Dacă nu ne convine, mereu există alte oportunități. Da. Exact. Da, uite cum spune și Cătălin. La noi au blocat YouTube din firewall pentru a ridica productivitatea. Exact. Da. Nu zic că e cea mai bună formă de a crește productivitatea, pentru că problema principală, din punctul meu de vedere, la locul de muncă, dacă vreți să vorbim despre asta, din punctul meu de vedere, problema principală la locul de muncă nu este productivitatea asta, ci este că trebuie să stai X ore. Și dacă eu sunt făcut să lucrez 3 ore, să lucrez foarte eficient și apoi nu mai pot să dau randament, dar în 3 ore termin cât alții în 2 zile, foarte bine, bravo mie ca individ. Dar dacă forțez o persoană să stea un anumit număr de ore, atunci lucrurile respective s-ar putea să nu fie cele mai bune. De exemplu, noi am tăiat ideea de număr de ore. La noi este pur și simplu la ok, ai o anumită activitate, îți organizezi ziua cum dorești tu, important e să ajungi și să-ți îndeplinești responsabilitățile și să reușești să produci un anumit target stabilit în funcție de rol, pentru că fiecare persoană are un anumit rol și atunci responsabilitatea respectivă, targetul acela îi revine omului și omul respectiv știe ce are de făcut și își împarte el timpul cum vrea
și în 80% din cazuri colegii și ating și noi ca și companie ne atingem rezultatele pe care le propunem, ceea ce e ok. Suntem mult mai liniștiți, mult mai fericiți, nu trebuie să stăm nu știu cât timp toată ziua la birou și facem lucrurile că vrem să le facem, că le facem din plăcere și că e un motiv fain de a lucra și de a trăi până la urmă. Și da, asta e it is what it is. Sunt zone mai libertine, zone mai în zone mai puțin libertine, da? Deci depinde, apreciez Cătălin. Găsești la noi pe site. În secțiunea de contact, acolo este ce persoane căutăm eventual în cadrul companiei. Neapărat acum trebuie neapărat să știi o limbă străină, da? Deci asta ar fi să știi bine să vorbești engleză în mod special. Asta, dacă e să, asta e cel mai important criteriu acum. Cu mare drag. No, bun. Da, cam astea ar fi lucrurile legate de zona pe care am discutat-o. Hai să mergem mai departe și să vedem câteva componente de prevenție. La prevenție e destul de simplu, oarecum se leagă cu ceea ce am vorbit noi zilele trecute, și anume actualizarea aplicațiilor, actualizarea aplicațiilor din, nu știu, App Store-uri, din platformele acestea de unde aveți. Nu descărcați lucruri de pe torrent și folosiți-le. Mai bine, asta e o chestie pe care am învățat-o, mai bine mă gândesc cum pot să fac mai mulți bani și cu banii respectivi să-mi cumpăr, nu știu, un abonament să văd un film, să-mi cumpăr un program, mai bine să fac lucruri așa și din punct de vedere divin și din punct de vedere karmic și de mai multe puncte de vedere decât să încerc să fur lucruri și să le iau de pe torente și toate cele. Asta cu nu avem bani, asta e o scuză națională, dar nu trebuie să fie și în cazul tău sau în cazul meu. Putem să găsim forme în care să prevenim asta, pentru că oamenii știu și exploatează pe cei care, vorba aia, nu prea există lucruri gratis. Da? La un moment dat, chiar dacă stai pe YouTube și nu știu, urmărești un video, ai impresia că e gratuit, dar cineva câștigă bani de pe urma respectivă. Că la început vezi o reclamă, la final mai vezi o reclamă, între timp îți mai apare un pop-up, YouTube-ul face bani, omul care a creat video face bani, da? Și tu îl consumi. Aparent e gratuit, dar nu este chiar așa. Da? Și atunci e important să fim conștienți de aceste lucruri și să prevenim. Asta e foarte, foarte important. Ca la sănătate, ca în contextul acela, prevenția e una dintre cele mai importante lucruri. Și atunci, nu intrați pe site-urile acelea mai pompoase, nu intrați pe torrente și descărcați de acolo, căutați să le luați din surse mai sigure sau în anumite moduri în care să fie scanate și să vă asigurați că într-adevăr e ceea ce căutați. În al doilea rând, actualizați software-ul și aplicațiile pe care le folosiți. În al treilea rând, folosiți parole un pic mai puternice, da, care să aibă minim 12 caractere. V-am arătat data trecută generatoare de parole, în mod special la router. V-aș recomanda să vă schimbați parola de la router. Dacă voi sunteți stăpânul casei, voi ar trebui să accesați și să știți care este parola de la router. Mă bucur că la mine nu e admin și așa nu oricine poate să intre. Da, e un pic mai diferită. Și atunci aveți nevoie din punctul meu de nevoie de un pic de ownership pe zona aceasta, de a înțelege lucrurile și a le modifica și a preveni lucrurile. Cu toții începem să apreciem ceva când nu mai este. Sau a fost bine, a fost foarte rău, după care a revenit, ai trecut de etapa foarte rău, ai ajuns într-o etapă în care iarăși e bine sau foarte bine, o să vezi total diferit viața și total diferit lucruri și o să apreciezi mult mai mult lucrurile din jur. Da? Și atunci și în contextul ăsta, fiecare facem cum considerăm. Vă invit să fiți aware, să fiți conștienți de aceste lucruri și în ultimul rând, recomandarea ar fi pentru wireless să folosiți securizarea cu VPA3, nu VPA2, în general parole mai puternice și VPA3 acum a apărut de câțiva ani, e mai folosit și e mai sigur și poate să prevină mai bine zona asta de anumite probleme care să apară la nivel de rețea. Da? Ok, avem o eroare de WordPress pe care mulțumesc, apreciez. Nu am luat la cunoștință. Mulțumesc. O să investighez imediat și se rezolvă. Mersi. Deci cam astea ar fi elementele principale de prevenție. Antivirusul ajută foarte mult, deci și acesta îl puteți folosi.
e destul de bun. Iarăși, important să fie actualizat și cu cât versiunile sunt mai plătite, cu atât și dezvoltatorii și companiile își dau silința să facă lucrurile să funcționeze. Altfel, lucrurile s-ar putea să nu funcționeze la fel de bine în diverse contexte, în diverse situații, pentru că mai au lucruri free, cumpăr asta, e gratuit și te pun să faci tot felul de lucruri de genul care nu tot timpul sunt potrivite, să zic așa. Bun. Deci, de obicei, repet, ce este plătit e bun sau poate fi bun și o soluție adesea destul de ok pe care o puteți folosi, o puteți avea în vedere, pentru că pur și simplu așa funcționează lucrurile, ce să zic. Întrebări până aici? Acum merge pagina de cariere. Mersi că m-ai anunțat. Am rezolvat. Probleme în backend. Dar s-au rezolvat. Bun, întrebări, dragilor? Scrieți, vă rog, 1 dacă e clar, 2 dacă e semiclar, 3 dacă nu e clar deloc, 1 dacă e clar, 2 dacă e semiclar, 3 dacă nu e clar deloc. Lucrurile pe care le-am făcut până în momentul de față. Hai să vedem. Bun. Ok, bun. Super. Ioana, ai anumite întrebări? Văd că ți-e semi-clar. Dacă a fost puțin prea tehnic, îți recomand să revezi un pic materialele și să te uiți asupra lor. Dacă ai întrebări și putem acum să discutăm și să concluzionăm pe baza ce am vorbit până aici sau să te ajut, chiar acum spune-mi. Dacă nu, atunci pot să rearunci o privire asupra materialelor și revedem atunci. Bun. Ok. Hai să vedem atunci care ar fi următorii pași, care este tema pentru data viitoare. Tema pe care vă invit să o trimiteți pe e-mail. Odată este cea de a vă instala aplicația pe telefon și apoi este cea de a scana rețeaua de acasă și rețeaua dintr-o cafenea, un restaurant sau un mall, ca să vedeți exemple diferite. Nu faceți, vă rog, măgării în zona aceasta, ci pur și simplu uitați-vă așa de curiozitate și apoi, în cazul în care doriți, vă invit să trimiteți tema la contact@tijbi.ro, cum ați făcut-o și până acum și vă mulțumesc, cu subiectul ziua 3. Da? Și acolo, pe mai departe, dacă aveți nevoie de întrebări sau feedback, ca să fie concluzionată și ziua de astăzi. De asemenea, pentru cei care vreți să mergeți mai în avans, vă recomand, sau mai în detaliu, vă recomand să faceți asta de aici. Da? Asta să fie un fel de temă mai avansată. Do it, pentru că e fain, interactiv și sunt lucruri bune, benefice pe care le-am discutat până acum și care sper să fie de ajutor. Bun, acum oficial am încheiat cursul de securitate cibernetică, dar înainte de a ne lua la revedere, aș vrea să vă propun ceva și să vă întreb, să vă anunț și apoi să vă las la dispoziție cum decideți voi. Pe scurt, urmează să organizăm un masterclass de securitate cibernetică pe durata 12 săptămâni, undeva începând cu luna viitoare. O să începem undeva la începutul lunii aprilie, undeva pe data de 3, o să fie o perioadă așa mai de încălzire și apoi undeva pe mijloc de aprilie, poate eventual după Paști, o să-i dăm drumul și o să ne vedem de 2 ori pe săptămână, o dată într-un format live, o să fie într-un format pe Google Meet, unde să și putem să comunicăm, audio sau chat sau video, fiecare face cum consideră. Avem în momentul de față o grupă în desfășurare, urmează să încheiem sesiunile cu ei și vrem să pornim o nouă grupă în luna aprilie. Suntem în căutarea a 6 studenți în momentul de față, mai 6 locuri ar fi disponibile. Și vreau să vă întreb dacă ați fi interesat să vă dau mai multe detalii despre cum se desfășoară, despre ce înseamnă, despre ce învățăm acolo, despre rezultatul final, despre preț și așa mai departe. Scrieți, vă rog, în secțiunea din chat, să știu că e ok și pentru voi să stăm cam 10-15 minute să
să vă dau mai multe detalii. Ok, nivelul ridicat de cunoștințe necesar pentru acest curs? Nu. Am avut persoane care, voi acum aveți un nivel mai ridicat față de persoanele sau o parte din persoanele cu care am început inițial cursul de securitate. Cu ei acum suntem la săptămâna 9 și unii dintre voi sunteți poate mai avansați față de persoanele cu care am început acolo. Trecem cu ei și prin rețele de calculatoare și prin Linux. Vă dau toate detaliile. Ok, apreciez. Bun, super. Nu e nicio obligație, doar vă spun să vă faceți o idee, după care și legat de preț. Este un program premium, asta e un lucru pe care vreau să pun accentul. Este un program în care sunt acolo și caut să vă răspund la întrebări și scopul la final este să vă ajut să vă angajați sau să învățați mai bine zona asta și să avansați în carieră. Rolul meu este să îi ajut pe oameni să exploreze lucruri noi, să fie mai bucuroși și să plece la final de zi cu sufletul plin și cu portofelul plin, sau cu sufletul și mai plin și portofelul și mai plin. Asta fac și vreau să vă arăt. Cred că o să intervină că sunt doar 6 locuri disponibile. Da, înscrierile au început de ceva timp și tot mai mulți oameni se înscriu și de asta numărul de locuri nu mai este atât de mare. Deci, bun, hai să nu mai zăbovesc și să vă spun. Deci, masterclass de securitate, 12 săptămâni stăm împreună, este live, în direct, ne vedem la față, vorbim toate cele, este pe Google Meet, ne vedem de 2 ori pe săptămână. O dată pe săptămână este predare, adică stăm cam 2 ore, 2 ore jumătate și facem lucrurile cum am făcut aici, numai că mai în detaliu, mai stricăm lucruri, mai facem hacking, le mai reparăm, facem chestii de astea. După care, asta să zicem că se întâmplă într-o zi pe săptămână, după programul de muncă, undeva în jur de ora 6, ora României. După care, în cealaltă zi, ne auzim o oră, ne auzim audio pe Discord și stăm și răspund doar la întrebările voastre. Orice fel de întrebare aveți care sunt în zona de securitate, în curs, pe lângă curs, unii mai explorați alte lucruri, stăm acolo și în fiecare săptămână ne auzim. E o formă de Q&A, de coaching în care operăm lucrurile. Deocamdată nu am stabilit, Ioana, exact care o să fie zilele. Presimt că o să fie undeva, aș putea să zic, fie miercuri, fie joi, de la 18, ora 18. Asta ar putea să fie zona de predare și probabil răspunsuri și întrebări Q&A o să fie lunea pe la ora 18, 18:30, ceva de genul am în minte. Bun, dar nu e 100% că acestea o să rămână. Formatul cel mai potrivit pentru mine cel puțin este lunea de la ora 6 și joia de la ora 6. Da, bun. Așa, în linii mari, am aici o scurtă prezentare, un scurt brief de proiect în care să vă faceți o idee un pic mai clară. Da, ați văzut. Dan spune începutul unei noi generații de profesori care va duce România la un alt nivel, te așteptam de mult, adică ați văzut și voi, ați gustat un pic din lucruri, sper că v-ați făcut o impresie despre mine și despre cum îmi place să predau și să fac stilul, ceea ce am făcut până aici. Pe scurt, ce se întâmplă în cadrul acestui curs? Sunt 12 săptămâni, partea bună că nu e nevoie de experiența anterioară, l-am construit în așa fel încât să lucrăm și să dezbatem lucruri fundamentale și anume partea aceasta de care ține de joburi, oportunități, clarificarea rolurilor din domeniu, am vorbit și noi de-a lungul acestor zile. Apoi, într-o săptămână o să vorbim de fundamentele rețelelor, am făcut și noi acest lucru, aici o să adăugăm câteva concepte în plus, dar în mare parte le-am acoperit aici. Ce nu am făcut aici, nu am făcut partea de Linux în detaliu. Aici o să facem zona de Linux în detaliu, o să ne instalăm Kali Linux, mașini virtuale, lucruri de genul, atât pe sistemul local cât și în server și o să vă arăt cum am făcut și mai devreme cu acel exemplu în DigitalOcean și v-am arătat cu ecranul acela negru și unde dădeam comenzi. La fel o să știți și voi să faceți toate aceste lucruri și să aveți propriile voastre servere în zona aceea de cloud.
după care o să vorbim despre fundamente securității cibernetice și securitatea personală în internet, lucru pe care le-am acoperit. Aici o să ne axăm un pic mai mult pe zona de corporate, pe zona de companii, pe zona de analiză de date, de trafic și cum să ne asigurăm că și utilizatorii companiei aceia știu ce fac și sunt în siguranță, politici de securitate și așa mai departe. Apoi o să facem acest proces de hacking și cum obțin hackerii acces la informații, diferite tool-uri, pentest tools, reconnaissance, lucruri pe care le-am făcut acum, dar o să vă arăt mai multe tool-uri și cum puteți să faceți lucrurile din linia de comandă și să mergeți mai în adâncime. Apoi am să vă arăt câteva moduri în a face hacking și anume denial of service și hacking la nivel de sistem de operare, cum să puneți în cap rețele, cum să puneți în cap servere, vorba vine în cap, să le temporar să nu mai funcționeze din doar câteva comenzi și apoi cum să ajungeți să preveniți aceste lucruri. Network hacking și anume cum putem să facem acele atacuri de tip man in the middle de care spuneam și să interceptăm traficul altora și să vedem apoi obținem parole și tot felul de lucruri de genul și cum, bineînțeles, cum putem să prevenim. O mică paranteză, scopul cursului nu este ca voi apoi să deveniți hacker și să mergeți în lume și să faceți prostii, nu despre asta e vorba. Scopul este să vedeți ambele perspective, să vedeți și perspectiva în care fac hacking și știu să apăr și apoi să mergeți să vă angajați și să faceți asta as a job și să fiți bine plătiți. Asta e intenția cursului și pentru asta l-am scos în față. Apoi, o să învățăm partea de firewall, ce e un firewall și cum configurăm firewall-uri. La un moment dat o să instalăm și un website pe WordPress și să-l punem diferite elemente de securitate ca să-l facem să fie sigur, după care o să încercăm să spargem site-ul respectiv. O să încercăm să spargem site-ul prin password hacking și anumite măsuri de hacking care au de-a face cu zona de web. Și în ultimul rând o să vorbim despre partea de criptografie și zona de firewall-uri. Apoi o să stăm 2 săptămâni pe un proiect de final, proiect care îl veți putea ulterior adăuga în cadrul unui portofoliu și acel portofoliu apoi, invitația mea, sau ăsta este scopul final al cursului, să aveți o documentație ca la licență sau ca la master, să vă faceți o prezentare a acelui proiect, să vorbiți câteva minute pe baza lui, iar apoi acea prezentare o vom folosi ulterior pentru a vă optimiza sau a vă crea profilul de LinkedIn și a vă pune în legătură cu anumiți recrutori, să luați legătura cu ei, noi să luăm legătura și noi pentru voi, vă dăm scripturi, toate informații, toate mesajele de care aveți nevoie, recomandări și așa mai departe, ca voi ulterior să puteți să obțineți între 1 și 5 interviuri, după care să obțineți 1, 2, poate chiar 3 oferte de angajare și apoi, în cazul în care asta vă doriți, să mergeți pe această nouă direcție. De învățat o să fie în grupe, o să învățăm în grupe, o să aveți accesul în cadrul platformei, o să primiți și cursul de securitate din cadrul platformei și alte materiale și multe alte cursuri în cazul în care nu aveți deja acces. O să purtăm discuția noastră în mare pe grupul de Discord, unde acolo lucrăm în mod constant, vorbim, avem un chat și de-a lungul săptămânilor creștem, evoluăm și vă răspund la întrebările pe care voi le aveți. Chiar astăzi, înainte de sesiunea aceasta, am avut o conferință cu colegii din grupul de Discord, cu cursanții de acolo. Ăsta este grupul curent a masterclass-ului de securitate. Ne-am întâlnit aici de-a lungul zilei, aici sunt înregistrările și aici colegii ce mai postează și ce fel de materiale avem, resurse pentru fiecare săptămână în parte. Mai găsim și noi bug-uri la site, ne mai ajută și ei să le mai rezolvăm, da? Deci discuții în permanență și tot felul de experimente și exemple pe care le facem și le rulăm. La final o să plecați practic cu cunoștințe, o să plecați cu un portofoliu care o să arate ceva de genul și o să plecați cu profilul de LinkedIn. Și pentru cei care alegeți și acel pachet, avem și un pachet de monitorizare până la angajare. O să aveți întregul flow și colegii mei o să vă stea la dispoziție și cu modulul de angajare, cu modulul de certificare și toate aceste lucruri pentru a fi full echipați și apoi să vă realizați cariera în zona asta. Ăsta este exemplu de video în care unul dintre cursanți a reușit să facă un laborator pe zona de rețele și să realizeze. Salutare tuturor, eu sunt Cristi.
participant la masterclass-ul rețele de calculatoare organizat de Ramon Stase și am să vă prezint proiectul meu de final. Am ales să-l fac. Și aici Cristi vine și explică cum a făcut, interfețe sunt de și arată mod acces, iar aceasta care face legătura. Da? Care sunt plusurile? Un exemplu, ăsta e exemplu pe care îl folosește ulterior pentru a se angaja. El a obținut și câteva interviuri de angajare de atunci și în momentul de față, cred că încă e în proces de interviu sau acum urmează să se angajeze. Avem o persoană, de exemplu, care la vârsta de 58 de ani a reușit să se angajeze și să fie freelancer la o companie locală cred că din București, pe zona asta de rețele de calculatoare. Da. Bun. Acum, revenind la partea de securitate, o să aveți acces la înregistrări, o să aveți acces la live-uri. Aici câteva exemple din cadrul masterclass-urilor. Stăm, vorbim, puneți întrebări activ, un pic mai interactiv față de cum e în formatul acesta unde e mai mult text, aici este și audio și putem să discutăm aici, tot așa, exemple, vorbim, lucruri respective. Am abordat și noi zona de IP-uri, zona de servere și toate aceste aspecte până în momentul de față. Da. Bun. Acum, ca nivel de cunoștințe, aș recomanda cursul de competențe digitale cel puțin, dar având în vedere că sunteți aici, în general, aveți cunoștințe tehnice pentru asta. Dacă ați înțeles ideea de IP-uri, ați reușit să instalați acea aplicație, să vă scanați rețeaua, să accesați poate routerul sau să accesați site-ul pe care l-am trimis, în mare cunoștințe, sunt super ok și ați înțeles 80% din ce am discutat în cursul ăsta, atunci din punct de vedere al cunoștințelor sunteți ok. Noi în general preferăm să nu lucrăm cu oamenii care nu se descurcă cu calculatorul, oamenii care nu prea știu ce vor, căutăm să evităm să lucrăm cu aceștia și suntem interesați să lucrăm cu acei oameni care fie vor reconversie profesională, fie vor un nivel nou de a vedea lucrurile, de a vedea lumea și de a explora, sau pur și simplu sunt foarte curioși de domeniul ăsta, dar și știu să facă și vor să facă niște lucruri practice, pentru că așa, de teorie, am fost și eu teoretician foarte mult timp și mi-a cam ajuns, vreau să fiu mai mult practician și să pun accentul pe practică. Cunoaștem și sistemul de învățământ din România, care este iarăși foarte teoretic și nu neapărat în același film cu lumea în care ne aflăm, și intenția acestui curs este să vă ajute să obțineți cunoștințele necesare și să vă prezentați în așa fel încât la final de zi să puteți să vă angajați pe o zonă de analiză de securitate, iar apoi de pe zona de analiză de securitate să alegeți voi unde vreți să mergeți mai mult. Vreți să mergeți în Red Team sau vreți să mergeți mai mult în zona de Blue Team? Și de acolo pe mai departe să decideți cum vă este vouă cel mai benefic. Acum, pe final de video, te întreb, vrei să faci reconversie profesională și să te angajezi în domeniul IT? Poate te-ai săturat să treci de la un tutorial la altul, să faci o grămadă de cursuri gratuite, cursuri plătite pe diferite alte platforme și totuși nimic să nu-ți iasă. Te înțeleg foarte bine pentru că știu exact cum este. De 14 ani fac IT și primii ani de IT au fost foarte, foarte grei. Tocmai pentru că nu aveam cu cine să mă sfătuiesc, făceam tutoriale, mai urmăream câte un curs, dar lucrurile nu îmi ieșeau. Nu aveam un drum clar, nu aveam o siguranță că ceea ce fac mă duce cu adevărat la un rezultat predictibil. Și până la urmă poate îți dorești să lucrezi în domeniul IT, poate ești plecat din țară și vrei să te reîntorci în România. Poate îți dorești mai mulți bani și să ai parte de un job flexibil și un timp al tău în care să poți să-ți faci programul mai după voia ta și mai mult decât atât să câștigi un salariu, cum este media în România, de cel puțin 9.000 de lei pe lună. Dacă lucrurile astea ți se pare interesante și vrei să faci acest pas spre domeniul IT, atunci știi ce te invit să faci? Să apeși pe link-ul de mai jos și să programezi o conversație pe Zoom cu mine în care să stăm un pic și să discutăm mai multe despre ceea ce îți propui tu în momentul să faci, unde te afli și să vedem dacă te pot ajuta prin programul de mentorat pe care îl organizez în momentul de față pe partea de securitate IT, Linux, rețele și securitate cibernetică. În cazul în care asta sună bine pentru tine, apasă pe link-ul de mai jos, programează o discuție cu mine și abia aștept să te cunosc.